Din al doilea jurnal de bord. Întâlniri în arhipelag. Ne întorceam din Egipet. Vântul de nord ni era împotrivă. Mereu cu aceeași putere și încăpățânare ne sufla drept în față. De 2 zile nu mai văzusem soarele. Nu era ceață și nici nouri negri nu se frământau pe cer. Era un fel de pânză albă vânătă, așa de deasă și uniformă încât razele soarelui nu izbuteau să o străbată, să o sfâșie, să poată însufleți natura mută și tristă. O perdea groasă de nepătruns se lăsase anume parcă să închidă vederii tainele bolții cerești. Eram liber în timpul zilei. Îmi venea rândul serviciului de cart de la miezul nopții până la răsăritul soarelui. Și căutam să mă folosesc cât mai bine de orele de repaus. Lungit pe punte cu fața în sus, țineam cartea în dreptul ochilor, sprijinindu-mă în coate după clătinările vasului. Citam isprăvile piraților din arhipelag descrise de Ioan Ghica în scrisorile sale de pe când era guvernator al insulei Samos. Samos, insulă grecească în Marea Egee, lângă țărmul Asiei Mici, grupul Sporadelor, patria lui Pitagora. Ion Ghica a fost guvernator al acestei insule între anii 1854-1859. Ce timpuri! Prin locurile unde noi pluteam cu atâția ani mai înainte, bastimentele franceze și engleze, din escadra Levantului, își plimbau legănându-și spânzurați de catarge, pirații greci, pentru ca să îngrozească populația insulelor, care se hrănea numai din piraterie pe vremea aceea. Câți ani sunt de atunci? Cu ce vor mai fi trăind acești insulari săraci cu care natura a fost așa de vitregă și strămoșilor atât de lacom, că, despoind munții și păcătuind pământul, n-a mai rămas urmașilor decât niște blocuri uriașe de piatră, căzute parcă din cer, la întâmplare, în albastrul străveziu al Mării Egee. Se vede un vapor la 3 carturi babord. Răsună prelung de sus din gabie vocea marinarului de veghe. Mă ridic să pot vedea în zare. De jos de pe punte nu văd decât o dâră de fum cenușiu, care se respira la orizont. Târziu apare un punct negru care crește în larg din ce în ce mai mare. De pe puntea noastră toate privirile îi urmăreau mișcarea. Era un vapor mare care se îndrepta chiar spre noi. Se vedea bine, dar nu-i puteam cunoaște naționalitatea, căci nu avea la pupă pavilionul național. Cred că e un vas englez, zise un ofițer care își potrivea luneta. Ferească Dumnezeu, adăugă un altul. Mă prind pe ce voiți că e grecesc. Chiar când e supus englez sau român, nu-l rabdă inima pe grec ca să nu-și pună și culorile patridei sale. Ia uitați-vă la coș, nu vedeți nimic? În adevăr, atunci am putut deosebi pe coșul negru o bandă albă și o cruce albastră. Alb și albastru sunt culorile naționale grecești. S-a apropiat de noi micșorând viteza. Părea că voiește să ne recunoască. La depărtare de câteva sute de metri și-a schimbat brusc direcția drumului, a mărit viteza și s-a depărtat pierzându-se la orizont. Unde s-o fi ducând? Ce-o fi căutând doar vaporul acesta? Căci, desigur, căuta pe cineva. Când plutești mai multă vreme în nesiguranța mării, când golul acesta nemărginit te apasă din toate părțile, un punct, un singur punct, un sâmbure de viață, dacă se arată pe toată întinderea pustie de apă, îl prinzi cu ochii lacom și dornic îl urmărești cu interesul pe care îl ațâță un sentiment adânc, care leagă uneori în taină ființele omenești. 2 semeni necunoscuți care se întâlnesc în singurătate între apă și cer. Cine o fi? Cum se numește? De unde vine? Unde se duce? Aceleași întrebări își fac amândoi deodată, aceleași gânduri îi frământă, aceeași soartă îi leagă. Cu toate că niciodată poate unul nu va ști nimic despre celălalt, totuși ei se privesc cu dor, se urmăresc cu ochii duși în zare și simt împreună apăsarea părerilor de rău, atunci când unul dispare vederii celuilalt, pierdut în urmă la orizont departe. Niciun vas n-a mai întâlnit în ziua aceea până sub seară,
când iarăși s-a auzit prelung și răspicat glasul omului de veche. Se vede un vapor la 2 carturi tribord. Aceleași priviri curioase au urmărit mișcările vasului, care creștea în zare. Când a ajuns aproape, am văzut uimiți că e tot același vapor grecesc, care în timpul zilei ne ieșise încă o dată în cale. Întâia oară venea din stânga, acum ne ieșea din dreapta. Desigur, căuta vreun alt vas, de aceea încrucișa prin locurile acelea. Oricum, lucru ciudat, nedumeriți, ne întrebam unii pe alții fără a avea putința de a afla ceva. Se făceau tot felul de presupuneri, fiecare își dea câte o părere, dar niciuna nu putea să-i mulțumească pe toți. Apoi se uită și întâmplarea aceasta. Și nimeni, desigur, nu se mai gândea la ea, când începu în tăcerea monotonă a mării, răsunetul metalic al trompetei care chema pe punte marinarii la regularea serviciului de noapte. Tocmai târziu, în miezul nopții, când mă prinsese somnul, am fost trezit, căci îmi venise rândul. Era așa de întuneric în noaptea aceea, încât cerul și apa erau tot una de negre. Nimic nu se deosebea mai departe de pereții vasului. Nu puteam să-mi deprind ochii cu întunericul de afară, zadarnic mă chinuiam ca să străpung perdeaua aceasta neagră care mă învăluia din toate părțile. Uneori închideam ochii. Părea deprisos ca să mai privesc înainte. Pluteam așa orbește în haosul acesta întunecat, în care nu se putea desluși nici marele cerc înșelător pe care ești deprins ca să-l vezi întotdeauna în juruți, crezându-te tu centrul său. O singură lumină slabă licărea înroșind geamul busolei. De câte ori mă aplecam ca să privesc cerul gradat, care vibra ca o vietate închisă în cutia aceea de sticlă, mă înneca mirosul uleiului de rapită care ardea sfârâind într-un felinar unsuros. Pe punte jos, trântiți între frânghiile cătrănite, dormitau oamenii de serviciu. Nu se putea vedea niciunul, se simțea numai mișcarea și murmurul lor, acolo prin întuneric, la piciorul catargului, care scârțâia și el, gemând parcă de zbucium și de osteneală. Într-un târziu, când ne așteptam mai puțin, izbucni fără de veste strigătul omului de sus. Se văd 3 lumini la babord. Marinarul de gabie, ochiul neadormit și cercetător al vasului, descoperise cel dintâi de departe 3 steluțe care licăreau, tremurând una sub alta, singure în tot cuprinsul pustiu al mării. Căutam să-mi dau seama de rostul acelor lumini neobișnuite. Ca să înlături întâlnirile cu un alt vas în timpul nopții, îi judeci mersul după luminile de drum. Un felinar alb sus, unul roșu la stânga și altul verde la dreapta. Ce rost puteau avea acele 3 lumini albe care sclipeau din ce în ce mai tare apropiindu-se de noi? Trebuie să fie vreo corabie cu toate pânzele întinse care se îndreaptă încoace. Se auzi un glas de pe punte. O patăsură părea că se deslușește, desprinzându-se din întunericul nopții. Abatem puțin din drumul pe care îl urmam, ca să ne ferim de o întâlnire, dar vasul care se apropia cu grabă își schimbă și el mersul, așa ca să ne cadă mai mult în drumul nostru. Tii, diavolo! Este nebun ăla? N-are ochi? Vrea să ne taie în 2? Tună la spatele mele glasul răgușit al lui Barba Gheorghe, pilotul de la cârmă. Comandantul fu trezit din somn. Sui într-o răsuflare scările pe puntea de comandă. Banda tribord!" strigă el răstit pilotului de la cârmă. Și vasul dintr-o dată se culcă pe o coastă, scârțâind din încheieturi. Ne învârteam de 90 de grade, ferindu-ne din drumul acelei arătări mute, care se apropia amenințătoare într-o iuțeală nebună. În același timp, comandantul apucă de mânerul care deschide drumul vaporilor de fluier. Și un urlet groaznic, ca vaietul desperat al unei fiare rănite, izbucni clocotind în orbirea nopții. La glasul acesta de alarmă toată lumea fu afară pe punte. O tăcere stăpânită țintuia pe fiecare la postul său. Niciun murmur nu se mai auzi între oameni. Numai lanțul cârmei smuncit de roată scrâșnea printre raiurile macaralelor. Toți ochii se deschid mai mari și inimile zvâgnesc mai tare. Așteptăm.
Deodată, ca prin farmec, cele trei lumini necunoscute alunecară în jos, stingându-se parcă înnecate în adâncul mării. Câteva vorbe, răcnite într-o limbă neînțeleasă, răsunară desperecheate în fâșiitul prelung de apă care se apropia de noi. Și numai la câțiva metri departe, o umbră neagră se deslușie învârtindu-și pânzele într-o voltă ageră și sigură. Zburând ca o pasăre de noapte cu aripi uriașe, se șterse alunecând pe lângă noi până se pierdu în negrul întuneric al nopții. Era una din acele ușoare corăbioare, brigantine, care îi taie luciul apei ca o săgeată în zbor, mânată de un vânt prielnic și manevrată cu dibăcie de către lupii Mării Egee. Primejdia trecuse. Pe punte toți erau în fierbere. Ce-a fost această ciudată întâlnire? Ce caută oare vasul acesta? Și de ce nu avea luminile obișnuite de drum? Ni se întâmplase de multe ori ca să întâlnim în cale corăbii mici, sărace, fără lumini de drum, lăsate în voia soartei, fantome care te îngrozesc adesea când îți apar deodată, tăindu-ți drumul în nopți întunecoase. Dar vasul acesta avea trei lumini. Era, desigur, un semnal de recunoaștere. Nu se petrec lucruri curate prin părțile acestea. Parcă ar fi fost un vas de pirați, zise pustială un ofițer tânăr. Toți ceilalți începură să râdă. Comandantul adăugă zâmbind cu bunăvoință. Dacă pirateria s-a măturat de mult din arhipelag, au rămas încă multe fapte de baraterie care se petrec prin locurile acestea. Pe când noi stam de vorbă strânși în jurul hărții arhipelagului și povesteam întâmplări și fapte de înșelăciune ale marinarilor greci de prin insule, Barba Gheorghe, care lăsase cârma în mâinile altuia, se apropiase pentru a ne asculta și un zâmbet plin de înțeles îi flutura pe buze, pe sub mustățile cărunte și tepoase, ca niște fire de sârmă răsucită. De bună seamă știa el ceva mai mult decât ce tisem noi prin cărți. Când toți ceilalți s-au dus să se culce și am rămas iar singur ca să măsor în lung puntea de comandă, m-am apropiat de bătrânul care ședea jos, cu ochii țintă la mare. Nu te culci, Barba Gheorghe, că ți-ai terminat serviciul. Nu vine somnul la mine când trec prin locurile astea. Mi-a rămas la inimă, adaug eu, corăbioara aceea care manevra cu atâta dibăcie. Ama, halal, palicar din insule. Ai văzut cum rândunica zboară și se învârtește în vânt? Barba Gheorghe, dar ce crezi dumneata că voia corăbioara asta de s-a apropiat așa de noi? Săraci, este greu acum de trăit și pe apă. Nu mai poți să câștigi o bucată de pâine ca mai înainte. Și un surâs amar încreți fața lui neagră arsă de soare și tăbăcită de sărătura mării. Ai văzut vaporul cel mare care ne-a ieșit în timpul zilei de 2 ori în drum. El căuta pe corabie și corabia căuta pe el. Ei bine, dar pentru ce? Apoi nu știi că, de când au intrat dracii de englezi la Eghipet, nu te mai poți hrăni ca înainte vreme. Deși intervenise alături de turci de mai multe ori în Egipt, Anglia nu a ocupat această țară decât în 1882, când îi impune un regim colonial, Egiptul rămânând formal provincie otomană până în 1914, când capătă statutul de protectorat în cadrul Commonwealth-ului. În 1922 devine independent. Mai de mult umplei corabia cu hașiș care crește frumos în insulele noastre și o descărcai la Alexandria, iar negustorii arabi plăteau numai în lire de aur. Acum englezul a oprit să mai intre hașișul în Eghipet. Cum prinde o corabie, arde toată marfa și dă amendă strașnică pentru contrabanda de hașiș. Numai vapoarele mari pot să mai aducă pe ascuns. Îi înșală mai ușor căci debarcă mai multe feluri de marfă. Vaporul și corabia asta se vede că au avut vorbă să se întâlnească pe aici, de aceea se căutau ei așa. Ca semnal de recunoaștere, desigur, au avut 3 lumini albe. Când a văzut corabia că s-a înșelat cu noi, a fugit repede la larg. Bătrânul începu ca să-și dezlege limba. De multe ori îl necăjisem noi, spunându-i că a fost pirat în tinerețe.
Întotdeauna se supăra foc și se jura că el, care era copil de pe atunci, când mai umblau pirații, nu făcea nimic alta decât ținea frânghia la provă ca să lipească vasele, pe când alții intrau cu cuțitul la turc. De data aceasta însă alunecase fără de veste, furat de amintiri, în povestirea vitejiei palicarilor din vremea Marei Revoluții grecești. Începu să-mi înșire despre flota lui Ibrahim Pașa, care a venit la Casos cu 20 de fregate, așa de furios că voia să ia și pământul insulei să-l îmbarce la bord. Cum n-a fost chip să debarce trupele decât în urma trădării unui pilot grec din Rodos. În măcelul groaznic pe care l-au făcut turcii în insulă, a fost ucis și bunicul său, care avea toată corespondența Zaverei, căci el fusese trimis cu scrisori la Iași către Ipsilante din partea patriarhului de la Constantinopole. Și bătrânul se opri din spus în necade vitejia amintirilor trecutului îndepărtat. După ce își scoase un săculeț de pânză groasă de vele, își îndopă bine ciotul de lulea, arsă pe jumătate și începu iarăși din ce în ce mai înduioșat. Ah, dacă ai fi cunoscut pe capitanul Stavro, fratele mamei, ce om tare și inimos, ca el nu se mai pot găsi azi oameni pe nicăieri. Fusese în flota lui Canaris, era spaima turcilor, și toți patrioții din insule se închinau la numele lui. Canaris, Constantin, 1790-1877, erou național din războiul pentru independența Greciei, vestit marinar. După câștigarea independenței, joacă un rol important în viața politică a Greciei. Deputat, senator, ministrul marinei, prim-ministru. Mă ceruse mamei ca să mă ia cu el pe mare și să mă învețe a mă hrăni pe apă. Eram băiet mic de tot când m-am îmbarcat pe bombarda lui, care se chema Olga. Când se vedeau arzând focuri la munte, pe vârfurile Panagiei, știam că ne vestește apropierea unui vas turcesc. Plecam din ascunzătorile insulei, ne strecuram printre colțurile stâncilor care ieșeau ca niște dinți din apă și zburam la larg cu pânzele întinse. Cum se aruncă uliul asupra puiilor de găină, așa cădea și el peste corăbiile turcești. Dar vezi, a greșit numai odată și dintr-o aceea i s-a tras și moartea. A atacat și a dat la fund un vas ce ducea proviant la Constantinopole pentru armata englezului, care debarcase acolo ca să pornească pe urmă la Crimea, că începuse războiul cu Rusia. Când ne-au prins, era o noapte neagră ca acum. Mergeam cu vânt bun la Samos. Din urmă venea un vas mare. După formă și iuțeală, bănuiam noi că e o fregată străină. Goneam noi din toate puterile, dar la urmă tot ne-a ajuns. Cine sunteți voi?" ne-a întrebat pe grecește. N-am răspuns nimic întâia dată. După ce a strigat pe turcește să spunem numele vasului, capitanul, crezând că are să înșele, răspunde: Medghidieh, numele corăbiei pe care o înnecasem. Medghidieh e la fund și o să vă duceți și voi dracului după dânsa. Foc! Se auzi strigând pe vasul care se apropiase mult de noi. După câteva clipe, o lumină roșie scăpără prin nouri, un bubuit răsuna în urma noastră și auzirăm bine șuierul unui obuz care zburase pe deasupra capetelor. Ne-am lungit cu burta pe punte, schimbând cârma într-un bord, ca să fugim din drumul fregatei. Al doilea obuz izbucni în arboradă. Catargul din provă trosni, prăvălindu-se pe punte. Pânzele întinse și toate frânghiile încurcate care căzuseră umplând puntea, ne strângeau de desubt, fără a mai putea face vreo mișcare. Ne zbăteam ca muștele prinse în rețeaua păianjenului când ne-a cules englezul. După ce ne-a ținut 3 zile în fiare în fundul magaziei de cărbuni, ne-a dat drumul debarcându-ne la Samos. A oprit numai pe capitanul nostru. Tocmai după vreo 10 zile am putut să mă întorc la Casos. Mama mă plângea crezându-mă mort de mult. Într-o dimineață, toată escadra engleză ancora în fața insulei noastre. O lovitură de tun a strâns tot poporul la mal ca să privească. Și atunci am putut vedea cu groază cum la fregata cea mai mare se legăna în bătaia vântului un trup omenesc, spânzurat sus, tocmai la Baba Finca. Era capitanul Stavro acolo sus. Plângeau tinerii și bătrânii,
femeile și copiii. Tot norodul plângea și blestema pe englezi și pe toată Europa, că ei ne împinseseră împotriva turcului și apoi tot ei ne gâtuiau acum. Ce om a fost acela! Se spune că atunci când a auzit că i-o sândit la moarte prin spânzurătoare, n-a suflat nicio vorbă, nicio lacrimă nu i-a dat în ochi. El, când a fost totul gata, a cerut un foc ca să-și aprindă țigara și el singur a dat semnalul ca să tragă ștreangul atunci când a sfârșit de fumat, aruncându-și mucul țigării în mare. Și Barba Gheorghe sfârși vorba clătinând cu amărăciune din cap, pe când își lovea de tocul cizmei luleaua, stinsă de mult. Căzut pe gânduri, rămase tăcut, privind la scrumul care, scuturat, zbura spulberându-se în bătaia vântului. Se crăpa de ziua, vântul se potolise. Numai o boare umedă mai sufla ușor în răstimpuri. Văzduhul nu se limpezise bine de negurile nopții și ziua începuse ca să-și ridice încet pe furișate genele aromite în zarea viorie la orizont, acolo unde abia se bănuia dunga înșelătoare a coastei gigantului Levant. Pluteam încet, intrând pe nesimțite între insulele acestei mări, care ne atrăgea din ce în ce în sânul ei, legănându-ne într-o răsuflare domoală, în măreața liniște din faptul dimineții. În stânga, într-un fund albastru plumburiu, se înșira lanțul întrerupt și nedefinit al Cicladelor. În dreapta, pe măsură ce se ridică în falduri perdeaua de aburi aurii, se descopere verdeața lucitoare a smochinilor din Rodos. Și înaintea noastră, în depărtarea ștearsă, o liniuță începe a tremura în jumătate de lumina a zorilor. E un cap al țărmului care înaintează în mare, păstrând de veacuri urma anticului Halicarnas. Halicarnas, oraș antic din Asia Mică, întemeiat pe la anul 1200 înaintea erei noastre, patria lui Herodot, astăzi denumit Bodrug. Este renumit prin impunătorul mauzoleu, templu cavou al satrapului Mauzol, considerat ca una din cele 7 minuni ale lumii antice. Și numai când te afli aici, plutind pe luciul mării, oglinda infinitului, între cele două continente pe care le poți prinde deodată cu vederea, tu, efemera vietate cugetătoare, simți fermecat eternul ritm, măreața armonia naturii și taina mirajului istoric al neamului omenesc. Unde sfârșește Europa și de unde începe Asia? Natura n-a tras aici o linie despărțitoare între un continent și altul. E aici o înlănțuire între uscat și apă, o țesătură minunată de mare și pământ. De-o parte și de alta, golfuri adânci scobesc coastele întretăiate, peninsule, capuri, care se prelungesc departe în mare și lanțuri nesfârșite de insule leagă un continent de altul, fără ca ochiul să piardă o clipă uscatul din vedere. Pare că natura a durat anume o punte de trecere de la un țărm la altul, ca să înlesnească drumul între cele două lumi. Pe puntea aceasta a trecut civilizația din lumea veche în cea nouă și tot de acolo în urmă, barbaria pe aceeași punte s-a îndrumat ca să întunece lumina care începuse abia a străluci. Și înapoi, pe același drum, lumina, azi, se întoarce ca să alunge întunericul lumii vechi. Și cine știe de câte ori, în nesfârșita scurgere a vremii, prefacerile celor două lumi se vor mai perinda încă pe aceeași punte de la un continent la altul. Numai când navigi prin arhipelagul grecesc, prin acest labirint de insule care se oglindesc în albastrul străveziu al apei, înțelegi pentru ce mai întâi prin aceste locuri geniul uman s-a încercat să înfrunte uriașa forța a naturii. Desigur, prin locurile acestea, printre insulele care se văd una pe alta, în dorința de a prăda, învingându-și groaza de necunoscut, s-a dezlipit de pământul tare pe care călca, cel dintâi îndrăzneț copil al omenirii din vârsta primelor epoci, ca să se avânte în luptă cu marea, dibuind cu stângăcie pe trunchiul vreunui copac grosolan cioplit, sâmburele minunatelor opere ale arhitecturii navale și primul pas al navigației mondiale. Dorința de pradă a creat navigația și de aceea pirateria, această spumă a mării, este veche ca și navigația. Ea a dat multă vreme având propășirii acestei arte.
Argonauții pe care îi conducea Iason în căutarea lânei de aur nu erau la drept vorbind decât niște pirați, ca și Ulise, Menelas și toți ceilalți eroi pe care îi cântă și idealizează poeții antichității. De aceea, un scriitor francez, călătorind prin locurile acestea ca să cunoască caracterul rasei și alcătuirea statului grecesc de azi, spune că marina greacă e veche ca și poporul grecesc, căci prima dată când această națiune s-a făcut cunoscută lumii, a fost atunci când a plecat cu vasele pe care le avea ca să jefuiască cetatea Troia. Cu drept cuvânt s-a zis că adevăratul erou al Greciei nu e aprigul Ahile, care nu știe decât să iubească, să urască, să plângă și să lupte. Ahile este un om de uscat, crescut departe de mare. Ahile are cugetul curat, e un suflet drept, el nu știe să chibzuiască nimic cu șiretenie. Ahile n-a câștigat nimic prin războiul troian, decât doar moartea și nemurirea. Ahile este numai pe jumătate grec. Grecia întreagă e încarnată în insularul Ulise, care știe să navigheze și să mintă, care precupețește și iubirea și nenorocirea, care, înainte de a ucide pe pețitori, sfătuiește pe soția sa ca să le ceară daruri bogate. Ulise este eroul marinar, negustor și înșelător. 1908, August. În Creta. De ieri plutim încet, abia mișcându-ne pe o mare ca de un de lemn. Zadarnic așteptăm din Cotrova, măcar o adiere de vânt răcoritor. E așa de cald că marea doarme moleșită, fără să mai respire parcă. Ne dor și ochii și capul de atâta lumină orbitoare. Razele soarelui de foc străpung țesătura pânzei sub care voim să ne umbrim. Ard și moaie smoala dintre scândurile punții înfierbântate. Fumul, scăpat în răstimpuri din gura coșului, se înalță drept în sus și rămâne mult așa atârnat în văzduh, plutind ca niște nourași alburii de spumă. Vreo câțiva marsuini ne urmăresc, cerșându-ne mâncare. În salturi nebunești se afundă și apar, făcând mereu la tumbe, întocmai cum se iau copiii de țigani în urma trăsurilor pe drum. O pasăre de mare ce ne urmărea de mult în legănatul ei de omol prin aer, se lasă obosită pe capătul unei vergi, fâlfâind ușor aripele albe desfăcute. Uscatul trebuie să fie pe aproape. Spre miază zi, printre nourii albi, ca niște grămezi de scamă dezlânată, începe a sclipi în bătaia soarelui o pată cu străluciri de sidef. Acolo, în zarea aceea, a crescut tunătorul Zeus, adunătorul de nouri, părintele zeilor și al oamenilor, care, torcând destinele muritorilor, împărțea tuturora și bunurile și relele. E vârful veșnic albit de zăpadă al muntelui Ida. Ida, munte în insula Creta. Legenda spune că într-o peșteră din acest munte a fost crescut de către nimfe Zeus. Pământul Cretei începe a se zări. Insula aceasta, cea mai mare din arhipelag, așezată aproape la aceeași depărtare de Europa, Asia și Africa, forma punctul de legătură între cele trei continente și centrul lumii vechi. Istoria Cretei este încă necunoscută. Descoperirile de mare preț care se fac acum în insulă, la Festos și Knossos, dau mult de lucru arheologilor. Se găsesc aici urmele unei civilizații foarte vechi de aproape 4000 de ani. Descoperirile arheologice cele mai de preț ale civilizației miceniene în Creta au fost făcute prin cercetări organizate imediat după anul 1900, deși săpăturile începuseră cu mult înainte. De curând, s-au început lucrările pentru descoperirile palatelor înțeleptului Minos, eroul Cretei, care a trăit cu vreo câteva veacuri înaintea războiului troian. El este regele primului stat grecesc, despre care amintește istoria antică. Insula Creta, așezată în mijlocul Mediteranei, în calea marilor migrații, la încrucișarea largilor drumuri de apă între Egipet și Fenicia, care i-au înlesnit civilizația, trebuie socotită ca primul leagăn al helenismului. Țărmurile prăpăstioase cu stânci dințate încep a se desfășura înaintea noastră. Un lanț de munți cu piscurile albite taie insula în lungime. Prin limpezimea aerului se zăresc până în fundul văilor adânci livezile de maslin,
ca niște pete verzi pe fundul cafeniu al pământului pietros, sterp, ars de fierbințeala prea mare a soarelui. La poale se văd în felurite chipuri, grămezi de pietre roșii, albe și vinete, sfărămăturile stâncilor rostogolite de vremuri în mare. Ne îndreptăm încet spre intrarea băii Suda. Un port natural, sigur, apărat de vânturi și atât de larg, că ar putea adăposti o flotă uriașă în sânul său. Se mai recunosc și azi urmele puterii venețiane, pe o mică insulă ca un bloc de piatră desprinsă de coasta muntelui și aruncată mai departe în apă, se vede ruina zidurilor crenelate ale unui fort care păzea intrarea în baie. Stăpânirea venețiană asupra insulei Creta a durat aproape 5 secole, secolul XIII până în secolul XVII, insula fiind apoi ocupată de turci. Printre dărâmături se mai deosebește încă placa de piatră cu sculptura leului înaripat al mândrei Veneții, care stăpânea odată ca regina a mării insulele întregului Levant. În fundul golfului strălucesc două bastimente de război, unul francez și altul italian. Ancorăm lângă cel francez, care își poartă numele scris la pupă cu litere aurite, Condor, un mic lucișător. De acum câțiva ani, din timpul războiului greco-turc, marile puteri europene au debarcat trupe, ocupând insula, având întotdeauna și câteva bastimente staționare în apele cretane. În 1896-1897, o răscoală a grecilor de pe insulă a dus la un război între Grecia și Turcia. În urma intervenției puterilor europene, Franța, Anglia, Austria, Rusia, Sardinia, Creta a devenit autonomă în cadrul Imperiului Otoman, iar în 1913 s-a unit cu Grecia. Marinarii se înșiră la front pe punte, corniștii sună onorul și ne schimbăm saluturile obișnuite la întâlnirea vaselor de război, reprezentantele statelor a căror culori le poartă. Vizitele de ceremonie se țin în lanț, bărcile cele mai frumoase, balinierele albe lustruite, sunt lăsate la apă. Marinarii cei mai chipeși, aleși pe sprinceană, lopătează în cadență desăvârșită. E întotdeauna în asemenea împrejurări un prilej de întrecere între națiuni. Comandantul francez, un bătrân hazliu, ne întreabă surâzând dacă nu cumva am sosit și noi ca să protejăm pe mândrii strănepoței vechilor eleni pentru a nu fi masacrați de barbarii otomani. Și, la plecare, roagă pe comandantul nostru ca să felicite pe profesorii de limbă franceză din România pentru modul strălucit cu care știu să învețe pe români să vorbească franțuzește. Toți așteptăm cu nerăbdare ora de baie ca să ne răcorim în apa mării, care, în golful acesta, e calmă ca apa unui lac. E atâta limpezime că se zărește fundul ca printr-o sticlă albastră străvezie. Abia ne aruncăm în apă, câțiva anotători mai îndrăzneți se îndreaptă înspre larg și deodată izbucnesc o mulțime de strigăte desperate pe vasele străine. Ne zăpăcește zgomotul și nu putem pricepe ce s-a întâmplat deodată. Simțim că un pericol ne amenință fără să știm din care parte vine. Cuprinși de groază, cei care se găsesc în apă se grăbesc înotând din răsputeri să ajungă la vas să prindă cu mâna ceva căutând astfel scăparea. Iar cei rămași la bord, crezând că se neacă vreun om, sar repede în bărci, fără să știe în care parte să alerge în ajutor. Guarda-te! Pașecane, guarda! Le rechin! Le tigre de mer! Privește rechinul, păzește! Rechinul, tigrul de mare! Strigătele acestea, repetate de atâtea glasuri, se deosebesc din zgomotul care crește din ce în ce. Vreo două bărci mânate la disperare zboară ca să culeagă din apă pe cei rămași în urmă. O barcă a vasului francez ajunge cea dintâi și ia vreo 3 de-ai noștri. Un ofițer francez ne lămurește că un rechin care se înfruptase cu carne omenească, înghițind un marinar englez, stă de câteva zile la pândă așteptând vânatul ce trebuia să-i pice de la vreunul din vasele ancorate în baie. Ne descrie groaza și dușmânia ce o au marinarii francezi împotriva acestei hrăpărețe dihănii de apă, care e așa de puternică că numai cu o lovitură de coadă poate omorî un om.
De câte ori apare rechinul în rada unde se află ancorată o escadră, se dă de știre la toate vasele și uneori se trage ca alarmă un foc de tun. Când aripele nopții începură a înnegri zarea, marinarii, obișnuiți a se culca de vreme, începură să-și pregătească culcușurile afară pe punte, sub cerul liber. Înăuntru căldura era chinuitoare. O noapte senină și caldă se lasă din ce în ce, adormind pe nesimțite golful acesta adânc și tăcut, cu apa lui leneșă umbrită înspre țărm într-o culoare albastră închisă ca sineala. În bruma argintie ce cade cu încetul peste pământ și apă, nimic nu se mai mișcă. La mal se simte numai un șopot tremurător de unde. E jocul înșelătoarei mări, care mângâie și sărută luciul pietrei, rozând fără încetare țărmul stâncos și prăbușit. Departe la intrare se desemnează pe cer conturul fortului venețian. Câteva stele sclipind răzlețe par niște candele aprinse pe ruina zidirilor străvechi. O pată neagră umbrește coasta sură a muntelui Pleșuv. E o pădure de maslin care se întinde până de vale. Și dintr-acolo vine până la noi o adiere slabă, un suflu de răcoare, ca alintarea blândă a unei mâini ușoare nevăzute. În noaptea asta nu-i chip să adorm de vreme. Mă plimb singur pe punte. Aud vorbă la provă. Un grup de marinari culcați fără să doarmă se află strânși în jurul lui Barba Gheorghe, bătrânul nostru pilot, ce pare că înșiră o poveste frumoasă de demult. Mă apropii pe ascuns și trag cu urechea să prind și eu un capăt din firul povestirii. Și plângea și se văita toată lumea din Atena că iar venise rândul ca să plătească birul către regele din Creta. În fiecare an pleca o corabie mare regească și aducea acolo 7 băieți și 7 fete, tot ce era mai frumos în Atena, și înapoi nu-i mai întorcea, că îi mânca minotaurul, pe care regele din Creta îl ținea închis într-un palat și îl hrănea cu carne de om. Atunci se ridică Tezeu cel frumos și viteaz, zicând că el are să meargă să ducă de data asta corabia la Creta. Părinții lui plângeau și nu-l lăsau să plece, dar el n-a vrut să-i asculte. Și când a fost să plece corabia regească, ea și-a ridicat pânzele negre în semn că duce birul cel de moarte. Dar regele cel bătrân, tatălui Tezeu, a zis: Fiule, dacă vei izbuti să scapi și tu cu viață, să ridici de departe pânzele cele albe, ca să știu eu și țara mea întreagă minunea ce s-a întâmplat. După o săptămână de drum, corabia a ancorat aici, la Suda, unde ne aflăm noi. Tezeu, care era tot așa de voinic pe uscat ca și pe apă, era și frumos ca un înger. Ce-a făcut Ceadres că Ariana, fata regelui din Creta, s-a amorezat nebună de el. Era acolo un palat care se chema Labirint, cu mii și mii de odăi. Așa de încurcat era că cine apuca să intre, se rătăcea și înapoi nu mai putea să iasă. Soarele nu-l mai vedea și acolo îi putrezeau ciolanele. Dar Tezeu nu s-a rătăcit că Ariana i-a dat pe ascuns un ghem de ață și cu cât el mergea și s-a funda în palat, tot desfăcea firul în urma lui ca să știe pe unde să se întoarcă. Cu o singură tăietură de sabie a retezat capul minotaurului, care era spaima Atenei. Apoi s-a îmbarcat în corabia lui și a reluat drumul spre Atena. Și de bucurie mare, el a uitat ce i-a vorbit taică-său ca să-și ridice pânzele albe la corabie. Și bătrânul sta pe mal la Pireia și se uita în zare. Pireia, Pireu. Aștepta mereu corabia care nu mai venea și el plângea și ziua și noaptea. Numai ea ca într-o zi răsare în larg o corabie frumoasă. Toată lumea a cunoscut-o că-i corabia regească, dar nimeni nu îndrăzni să zică ceva de teamă că se vedeau bine pânzele cele negre umflate în vânt. Și regele bătrân începu să se vaite că i-a murit feciorul cel mai viteaz din toți. Așa durere i-a strâns inima că și-a făcut seama și s-a aruncat de pe stâncă în mare. Așa povestea Barba Gheorghe legendele elenice, în nopțile cu lună, când ne aflam ancorați în dreptul insulelor, al cărui istoric îl știa pe din afară. Întreaga mitologie care îmi chinuise tinerețea celor mai frumoși ani de liceu cu traducerea încurcatelor texte grecești,
O auzeam acum sub forma unui basm naiv și plin de farmec, din gura acestui bătrân corăbier, care nu învățase nici să se iscălească. O auzise și el la rândul lui din gura celor mai bătrâni, la casa părintească sau pe puntea corăbiei, la piciorul catargului în nopți potolite și senine, pe când aștepta vântul ca să le umfle pânza, să-l ducă în drumul lui pe apă printre insulele locuite, odată ca niciodată, de zei și de zeițe. Înainte de a sfârși bătrânul povestirea, o parte dintre marinari adormiseră. Îi furase pe nesimțite somnul, căci multora li se părea povestea care o ascultaseră acum, asemenea cu cele care le știau din satul lor de acasă. Nu se vorbea oare de acel făt frumos, viteaz și minunat, care se ducea să ucide balaurul închis într-un palat departe? Când asculți legendele mitice, astfel povestite, poți înțelege mai bine ca oricând ce legătură strânsă au cu basmele, care au legănat pretutindeni copilăria nu numai a popoarelor de aceeași origină, ci a tuturor raselor omenești. Căci toate au aceeași rădăcină și din unul și același izvor s-au adăpat. Explicarea naivă a forțelor oarbe ale naturii, plăsmuirile unor minți copilărești, fapte întâmplate odată, propagate din gură în gură, schimbându-se și împodobindu-se în felurite chipuri în lungă curgere a vremii, au trecut de la un trib la altul, de la un popor la altul, dintr-o religie în alta. Dincolo de istoria scrisă este istoria legendară. În formă primitivă, aceasta e adevărata introducere în istoria pe care o învățăm. Oricât de încălcită i-ar fi limba, trebuie să ajungem a o înțelege. Cu drept cuvânt s-a zis că sensul fiecărei legende este închis ca sâmburele în inima fructului. Din acest grăunte prețios a încolțit istoria, teologia, filozofia și literatura. Toate popoarele au istoria lor legendară, dar niciuna nu este mai bogată și mai luminoasă ca a Greciei. Fantazia elenică a împletit cu o măestrie magică faptele omenești, eroice și divine, religia și patriotismul, zeii și oamenii într-o țesătură fermecător colorată, pe care nu o poți destrăma ca să-i prinzi capătul firului de adevăr dintr-un început. Poporul acesta, care a învățat la vechea școală a Orientului, a împrumutat aproape totul, chiar și religia a luat-o din același tezaur al lumii semite, de acolo de unde s-au furnizat întotdeauna religii pentru cea mai mare parte a omenirii. Se știe bine azi că blonda Afrodita, pe care grecii o cântau născută din spuma Mării Egee, a fost adusă de către negustorii fenicieni, odată cu marfa pe care o cărau cu bărcile lor negre, călăfătuite. Grecii, coborându-se din susul Europei barbare în jos spre Asia, de mult civilizată, au avut darul de a îmbrăca într-o formă nepieritoare fondul împrumutat de la bătrânilor vecini. Și dacă semiților li se datorește ideea religioasă, grecilor trebuie să le aparțină ideea frumosului. În zadar mă încercam să adorm. Luna îmi bătea drept în față, o lună albă palidă, rătăcind deasupra mării pustii. Pe nopți asemenea luminate, natura se înfățișează adesea în forme ciudate și pline de mistere. În jocul de umbre și lumini, întregul șir de oameni culcați aici pe punte pare un rând de cadavre întinse cu fața înspre lună, iar frânghiile de cânepă groasă în pulberea care scânteie ca în poveste par împletite în sârmă de argint. Aș vrea să văd ruinele palatelor lui Minos sub magica lumina a lunei, ce dă fior și aprinde închipuirea. Ce limbă trebuie să-ți vorbească în taina acele sfărămături de pietre, țânduri rămase ca mărturie încă din splendoarea unei lumi ce strălucea acum atâtea veacuri. Mă gândesc la o noapte în portul acesta acum 4000 de ani în urmă. Desigur, aceeași lună ca și azi, cu lumina ei rece și albă, îmbrățișa golful acesta tăcut. Aceeași apă clară, albastră, ce roade cu răbdare aceeași piatră lucie a țărmului stâncos. Muntele trebuie să fi fost puțin mai verde, ca în vremea tinereții. Acum, pe alocuri e albit sau e pleșuv de tot. Și cerul, și muntele, și apa, aceiași au rămas. Dar câte generații s-au perindat pe aici în scurgerea vremii de 40 de veacuri?
Același decor pe aceeași scenă, numai artiștii s-au schimbat, dar joacă aproape aceeași piesă. E drama omenirii ce se repetă mereu și pretutindeni, cu mici schimbări în text. Foarte târziu am adormit, furat de vraja lunei, și în somn mi se părea că aud ca un ecou crâmpeile de versuri ce-mi dau odată aripi închipuirii în anii tinereții. Ne vom întoarce în Creta mândră cu Tezeu, vom îngâia pe Neobeia, vom dezlega pe Prometeu. Neobeia, Niobe, personaj din mitologia greacă, pentru că a jignit-o pe zeița Leto, fie acesteia Apollo și Artemis, i-au ucis pe toți cei 12 copii. Pentru a-i curma durerea, zeii au transformat-o în stâncă. A doua zi avem voie să debarcăm pe insulă. Mergem să vizităm portul Canea. La debarcader ne așteaptă o armată întreagă de agenți și furnizori. Toate aceste pasări de pradă roiau de ieri în jurul vasului nostru. Acum avea să se încingă lupta decisivă între dânsii, din care acei ieșiți victorioși trebuiau să ne apuce în gheare. Strigă, se înjură, se îmbrâncesc ca să ne arate actele și recomandațiile de la celelalte vase de război pe care le-au servit. Mosio, amico, caro mio, vieni! Și lupta se mărginește în urmă la două tabere vrăjmașe. Birjar de o parte, stăpânii măgarilor de închiriat de cealaltă parte. Unii căutau să ne arate că este mai bine să mergem cu trăsura, iar alții că e mai plăcut să mergem pe măgari. Tabăra birjarilor a ieșit victorioasă, dar lupta nu s-a terminat aici. A continuat încă în sânul acestei taberi, căci fiecare își lăuda trăsura și toți se concurau în prețuri. Deodată unul se hotărăște și, numai din ambiție, vrea să ne ducă fără să primească un ban. Același lucru îl repetă cu toții. Ne suim într-un landou imens, ca arca bătrânului Noe. Cu toată ambiția însă, când am ajuns la Canea, birjarul nu s-a mulțumit cu cei 8 lei pe care i-am dat. O șosea lungă de câțiva kilometri, acoperită cu o saltea groasă de praf, leagă Baia Suda cu portul Canea. Trecem printre livezi de maslin palis cu frunzele albite de praf. Gardurile sunt întocmite din cactuși pitici și țepoși. E o căldură nesuferită. Iarba pe margini e pârlită ca după urma unui foc. Barba Gheorghe, pe care l-am luat cu noi ca talmaciu, ne spune că a suflat Libasu, vântul fierbinte din Libia, care arde tot în drumul său. Livezile de maslin erau pe aici mai dese, dar când s-a început războiul, grecii au tăiat maslinii din livezile turcilor și turcii au tăiat maslinii grecilor. Acum și unii și alții suferă la fel. Ne oprim în centru. Case vechi de piatră și de lemn, mici și mari, de toată măsura, fără ordine și stil. Un amestec de acoperișuri turtite. Pe sus, cerdacuri largi turcești pentru uscatul rufelor la soare. Câteva străzi mai largi încadrează portul vechi, încolo, ulicioare întortocheate, pietruite cu bolovan colțuroși, înfierbântați de arșița soarelui. Același orient strălucitor și sărăcăcios, în murdăria lui nepieritoare, sub azurul transparent al cerului totdeauna albastru și luminos. De când puterile europene au debarcat trupe în insulă și culorile celor 5 steaguri înșirate pe zidurile cetățuii se văd fluturând în aer, orașul e într-o sărbătoare continuă, având înfățișarea unui bălci permanent. Cele 5 puteri care au debarcat trupe în Creta în 1897 sunt Franța, Anglia, Austria, Rusia și Sardinia. Toate s-au însuflețit deodată. Prăvăliile, cârciumele, cafenelele gem de lume. Negustorii fac afaceri bune. Bande de lăutari, o capelă de dame de Galiția, o panoramă, distracție americană, un mic circ și felurite alte petreceri desfătează pe cele câteva mii de soldați străini care au soldele îndoite de mari, ca în colonii, sau în timp de campanie. Sunt sigur că înainte de războiul greco-turc, viața aici trebuie să fi fost cu mult mai tristă și monotonă. Venirea trupelor a fost o binefacere neașteptată, căderea unei mane cerești în insula asta săracă și amorțită.
Armata aceasta combinată a ocupat insula pentru a împiedica încăierările dintre turci și greci. E drept că în insulă este o liniște desăvârșită. Încăierările care se mai repetă zilnic au loc numai între soldații diferitelor naționalități. De aceea localurile de petreceri sunt împărțite pe națiuni. Acolo unde intră italienii nu poate intra niciun francez. De câte ori se întâlnesc în același loc, se iau la bătaie. Învârtindu-ne prin oraș, dăm de o casă mai răsărită, albă, curată. E palatul prințului Gheorghe, guvernatorul Cretei. Departe de a avea înfățișare de palat, semănă mai mult cu o casă a unui arendaș de la țară. E mai curată însă decât cele din jurul ei, pare văruită proaspăt ca înainte de sărbători. Un domn cărunt în haine cenușii care ne pândește de câteva minute se îndreaptă spre noi când se încredințează că vorbim românește. Ni se prezintă scoțându-și cartea de vizită. I.G., introducător la curtea prințului Gheorghe. Naționalitate nedefinită, tipul levantinului. Vorbește 7 limbi, știe românește căci a făcut comerț de grâne pe Dunăre. Vizităm palatul, foarte simplu, camere mici, văruite, curate. Gospodărie de țară, divanuri joase, orientale. Pe păreți, scoarțe și portretele libertății elene, înconjurate cu arme vechi. Șușanele lungi, iar tagane turcești și pistoale încrustate în sidef și argint. Când am ajuns în cea din urmă cameră, introducătorul a bătut într-o ușă. Emma, vino că au sosit niște domni din România." O femeie brună cu urme încă de frumusețe apăru. Părea foarte mișcată la vederea noastră. Poate că îi redeșteptase amintiri duioase, căci repeta aceleași cuvinte cu ochii înnotând în lacrimi. România, România, săraca România, ce viață, ce viață! Prințul Gheorghe stă mai mult în străinătate decât în insulă. În fața palatului e corpul de gardă. La ieșire, admirăm un grup din jandarmeria cretană, care este instruită de ofițerii italieni în felul vestiților carabinieri, spaima Italiei de Sud. N-am văzut nicăieri o rasă de oameni mai frumoși ca în munții Cretei. O înfățișare mândră, impunătoare. Oacheși, bronzați și zvelți în costumul lor pitoresc. Jandarmii au uniforma apropiată de portul național, un ilic scurt, înflorit în cusături de arnici și sutași, cu nasturi mărunți de metal, șalvari scurți până deasupra genunchilor goi, jambiere de piele neagră. Peste mijloc se încing cu brâu lat și în loc de chipiu sau cască, au o căciuliță neagră aplecată pe urechea dreaptă. De altfel, costumul național, chiar fustanela pe care grecii o cântă atât de mult, este împrumutată de la albanezi și turci. Ne întoarcem pe străzile împestrițate de furnicarul multicolor al uniformelor militare. Peste tot o viață veselă zgomotoasă, sărbătoarea lată a marinarului pe uscat. Prieteniile se leagă repede aici. Din mers, în timpul când trecem pe lângă o mobilă uriașă de pepeni, aud într-un cerc de marinari italieni și români. Haide, frateli, să mangiamo uno pepene verde." Ne așezăm la masa unei cafenele turcești. În mijlocul acestui haos asurzitor, câțiva turci stau la umbră, tăcuți și gravi, trăgând din când în când, prin tuburile încolăcite, fumul rece al narghilelelor. Intru în vorbă cu un bătrân care îmi spune cu părere de rău că ceea ce vede acum în insulă nu-i place. Are de gând să plece în Turcia. De almintrelea, cea mai mare parte din populația otomană vinde pământul și emigrează în Asia Mică. Nu pot suferi turcii să se vadă stăpâniți de alții. E umilitor. Popor de războinici, cuceritori care întotdeauna au fost deprinși de a fi stăpânitori. Ei se retrag de bunăvoie din toate țările pe care le pierd. Îmi aduc aminte de ceea ce îmi spunea unul din prefecții iubiți pe care i-a avut Dobrogea. Pleca în județ cu pachete de tutun, bectinis, ca să le dea turcilor, cei mai buni cetățeni ai Dobrogei. Cu toate acestea, cea mai mare parte au vândut pământurile pe nimic și au plecat.
Unii care au și până acum proprietăți vin odată pe an în țară, încasează arenda pământului și se întorc iarăși în Turcia. Toate berăriile și cafenelele sunt pline. Grecii, dacă nu joacă table, cărți sau domino, citesc jurnale și vorbesc. Vorbesc fără să mai sfârșească. De dimineață și până seara stau toți la umbră în jurul meselor și discută politică grecească. Această hrană zilnică le este servită pe un preț ieftin de către gazetele ateniane, aduse cu vapoarele poștale de la Pireu. Nu vezi pe nimeni muncind. Ce meserie vor fi având toți acești oameni care se agită, vorbesc în gura mare, se ceartă, strigă, se amenință cu ochi tulburi de mânie, cu buzele tremurătoare, apoi se potolesc ca să înceapă a doua zi la aceeași cafenea, în jurul aceleiași mese, cu puteri noi, cu aceeași aprindere, discuția întreruptă cu o zi mai înainte. La fiecare pas întâlnești trăsăturile caracteristice ale acestei rase de sud. Vie, nervoasă, uscată, geloasă, egoistă, nedisciplinată și explozibilă, ca o torpilă de fulmicoton uscat. Un ofițer francez pe care îl cunoscusem cu o zi mai înainte la vaporul nostru, ne conduce la o berărie mai bună. Abia ne așezăm la umbra unui platan bătrân și o bandă de lăutari greci începe să ne încânte cu valurile Dunărei, necunoscuse că suntem români. Înăuntru, pe un părete, văd portretul lui Byron, așezat între Canaris și Miaulis. Andrei Miaulis, 1768-1835, amiral și om politic grec, a condus flota grecească în războiul pentru independența patriei, 1821-1829. Patronul, un grec bioi și zvelt, cu o teribilă pereche de musteți cărunte răsucite în sus, îmi lămurește într-o românească stricată că acesta a fost un mare erou palicar al independenței elenice. Și când îl întreb dacă a fost grec, îmi răspunde că Byron a venit de la Inghilterra, dar că familia lui era originară din Grecia și stabilită de multă vreme la Londra, unde făcuse avere mare. Când s-a început războiul, el a venit să lupte pentru patria strămoșilor săi. Credința asta o au foarte mulți greci. Mă gândesc la viața plină de vijelie a nefericitului poet. Bogat, nobil, dintr-o veche familie de pairi, descendenți din stuarzi, după ce uimește Europa cu puterea geniului său și scandalizează Anglia cu nebunia aventurilor sale, vine în Grecia ca să-și cucerească și gloria de războinic, pe care n-avea prilejul să o poată găsi în patria lui. Înarmează un vas de război pe cheltuiala sa și debarcă în mijlocul acelui viespar de intrigi și patimi omenești, care se dezlănțuiau între șefii conducători ai insurecției grecești. Moartea l-a surprins prea curând, încât n-a avut vreme să descrie, dar ne putem ușor închipui ce a simțit acest om care văzuse de la distanță lupta eroilor eleni prin prisma sa poetică din celălalt capăt al Europei. Cum s-o fi simțit oare acest nobil orgolios și rafinat în mijlocul bandelor armate care făceau piraterii și jafuri între oameni barbari, lacomi și cruzi, fără ordine și disciplină, conduși de șefi rivali și geloși, care se mâncau între ei? Ruinat, amăgit și desperat, moare la Misolonghi, bolnav de friguri de baltă. În multe case din Grecia se găsește portretul său. Domnișoarele de pension și azi îl mai visează, desemnându-i chipul care era, se zice, de o frumusețe răpitoare. Dar vremurile romantice au apus și, de mult, s-a stins rasa poeților filoeleni, care se exaltau cântând lupta eroică a copiilor Heladei, sub ochii bătrânei Europe, electrizată o clipă numai. Lăutarii greci, voind să ne facă plăcere, încep un cântec popular din Creta, în care se vorbește și despre România. Barba Gheorghe se necăjește să mi-l traducă și eu mă încerc să-l notez. E vorba de vitejiile unui cretan pe care îl cheamă Naos. Mai mult bandit decât haiduc. Veniți, voinicii mei copii, veniți cu mine, scumpi copii, ca să vă dau și aur și haine strălucite. Inimi de oțel să aveți în piept,
ca fierul picioarele tari să vă fie. Cât alții merg o săptămână, voi într-o zi să faceți drumul până la casa cea frumoasă a lui Barba Nicola cel bogat. Intrați fără de teamă și năvăliți deodată, că abia acum s-a întors din țara Valahiei bogată, de unde-și cară banii cei scumpi și sunători. Argint și aur românesc, strălucitor și greu, luați și sânul vi-l umpleți, apoi în cinstea lui să bem voinicii mei copii. Ofițerul francez de lângă mine, căruia îi traduc înțelesul cântecului, începe să-mi descrie populația insulei, căci el se află mai de mult aici și cunoaște foarte bine chestia cretană. Starea politică, începu el, în care se găsește azi insula, având trupele străine debarcate, este singura stare fericită a Cretei. Insula asta nu poate trăi formând singură un stat modern, independent. Are nevoie de un epitrop, căci îi lipsesc și banii și mintea. E o țară săracă, cu puțină agricultură, de care grecii au fugit întotdeauna, cu livezi de maslin și puțină vie. O populație de felul ei leneșă, ajunsă din cauza frământărilor, într-o stare de sărăcie și dezordine, încât a pierdut cu totul însușirile necesare pentru a se hrăni din propria sa muncă. Nimeni nu mai vrea să muncească. Comitetele și grecii bogați, răspândiți prin toate porturile lumii și căror nu li se poate nega sentimentul patriotic, se îngrijesc de hrana cretanilor. Meseria de revoluționar grec este încă destul de bună și îndeajuns de plătită. Grecii întotdeauna au avut în cel mai înalt grad sentimentul libertății și o nespusă oroare de ascultare și disciplină. Cu drept cuvânt s-a spus că pe fața globului nu se găsește un popor mai nedisciplinat. Națiunea asta a fost totdeauna despărțită în stătișoare deosebite care se certau între ele. Munții populați de bandiți și mările de pirați. Cu asemenea elemente este foarte greu a se constitui și menține azi un mic stat modern, independent. Unirea cu Grecia nu i-ar face pe cretani mai fericiți și mai bogați. Ar însemna numai că și cretanii să puie umărul ca să împingă carul statului grecesc, care se mișcă așa de încet și cu atâta greutate. S-ar folosi de unire numai o pătură mică de politiciani de meserie, care și-ar împărți slujbele noi create. Unirea o cer toți aceștia pe care îi vezi aici în jurul meselor cafenelei și care, enervați de atâta așteptare, se ceartă la jocul de table și devorează zilnic jurnalele din Atena. Crede-mă, de când sunt aici, m-am convins că acestei populații îi trebuie numai decât un stăpân. Cretanii ar trebui să-i întrebe pe malteși de ce au părăsit lupta pentru unirea cu Italia și cum s-a transformat într-o grădină bogată acea insulă stâncoasă și stearpă. Singura soluție bună, cea mai de spirit și cea mai nimerită, a dat-o un scriitor francez care a făcut o anchetă în insulă după războiul greco-turc. Prințul Gheorghe, guvernatorul insulei, să se însoare cu zestrea fetei unui miliardar american. Atunci s-ar putea exploata resursele insulei, s-ar face bănci, credite, lucrări de utilitate. Liniștea, progresul și fericirea cretanilor ar fi asigurate și această insulă s-ar transforma cu timpul într-un paradis terestru. 1908. August. De la Rodos la Calimno. Calimno, mică insulă grecească situată lângă țărmul Asiei Mici, în apropiere de locul unde în antichitate se ridica Halicarnasul. Abia aruncasem ancora în fața ruinilor colosului din Rodos, când se zări jucând pe valuri o barcă lucitoare la pupa căreia flutura steagul roșu cu semiluna albă la mijloc. Capitanul de port făcea vizita cuvenită unui vapor de război pentru a ne saluta de bună venire. Era un bătrân frumos, falnic, ras proaspăt, cu mustățile sure răsucite, în mare ținută de ceremonie, cu fesul roșu aprins. Când s-a apropiat, am putut deosebi mai bine amănuntele îmbrăcămintei. Redingota de marină avea piepții brodați cu înflorituri în fir de aur. Câteva decorații, medjidii și osmanii, înșirate în stânga în dreptul inimii. Epoleți bogați pe umeri,
mânecile cercuite de galoane late, dar fără cravată. Întotdeauna m-a minunat înfățișarea dureros de ridicolă ce o dă unei ținute grave lipsa cravatei, a acestei bucățele de cârpă răsucite în felurite chipuri, pe care gustul modern ne-o impune la gât pentru ascunderea nasturelui de la gulerul cămășei. Nu știu dacă turcul uitase din grabă să-și pună cravata, dacă o pierduse pe drum sau găsise că-i de prisos acest amănunt al îmbrăcămintei europene. Mai văzusem altădată un ofițer turc în mare ținută, muiat tot în fir de aur, dar încălțat cu papuci imenii și în ciorapi albi. După ce turcul își sfârși din capul scării discursul pregătit într-o franțuzească stălcită, ofițerul de cart îi spuse că venim din Alexandria. La auzul acestui nume, turcul se repezi înspăimântat în jos pe scări, ștergându-și mâna cu poalele redingotei. Pardon, pardon, eu hacânez. Nu aveți dreptul. Și se îndepărtă pierzându-se în scuze. În zadar ne-au fost toate stăruințele. Guvernul turcesc hotărâse carantină de 10 zile pentru toate vasele care veneau din Egipt. E drept că în Alexandria și Cairo erau pe atunci de la 10 la 15 cazuri de ciumă pe zi. Dar boala se încuibase mai mult în populația arabă și europenii trăiau aproape fără frică în mijlocul ciumei. Hotărât, trebuia să facem carantina. N-aveam voie să debarcăm pe insulă. Orice comunicație cu pământul era întreruptă. Provizia de hrană ni se lăsa pe scara vaporului, iar banii îi aruncam într-o cutie de tablă cu acid fenic, care ni se întindea prinsă în vârful unei prăjini lungi. De pe puntea vasului nostru privim insula aceasta care păstrează încă urmele bogăției și frumuseței de altădată. Natura îmbelșugată a acestui pământ binecuvântat n-a putut fi încă secătuită de lăcomia și nesocotința omenească. În aerul curat și limpede care tremură în zare, sub cerul senin și fără pată, Rodos apare ca o grădină fermecător alcătuită, răsărind ca prin minune din adâncul sânului acestei mări, care lucește veșnic într-un albastru clar, deschis și dulce. Pe farmecă bogăția de culori îmbinate într-un imens amfiteatru, care se ridică de jos de pe oglinda netedă a mării, înălțându-se spre bolta cerească, cu vârful de piramidă albit și stâncos al muntelui Ataleirion. Casele albe lucesc în verdeața frunzișului și în fiecare parte ochiul deosebește un alt fel de verde după neamul copacilor sădiți, de la verdele palid deschis al umiliților măslini până la verdele viu și tare al mândrilor stejari. Bisericile creștine prefăcute în moschee musulmane își ridică vârfurile ascuțite ale minaretelor printre chiparoșii înalți, înșirați în rânduri. Prin văi adânci umbresc platanii cu frunza lată și smochinii încărcați cu roade. Pretutindenea buchete de mirtă, rodii și portocale. Insula aceasta bogată, așezată într-o minunată poziție maritimă și militară, ajunsese odată cheia întregului arhipelag. Locuitorii ei aveau faima celor mai iscusiți marinari ai lumii elenice, semănase colonii pe toate coastele Mediteranei și populase pe vremuri insulele Baleare. Rodos avea 2 porturi minunate, școli vestite și un comerț înfloritor. Senatul insulei ajunsese a alcătui legi de drept comercial și maritim. Și azi se mai văd urmele vechei civilizații, resturi de fortificații și cheiul de piatră în capul căruia se cunoaște sfărămăturile colosului din Rodos. Vestitul Șardi-Lindos a lucrat 12 ani la statuia uriașă a lui Helios, zeul protector al insulei. Colosul înalt de 32 metri, care se ridică la intrarea portului, era socotit ca una dintre cele 7 minuni ale lumii. Împăratul Comod a pus să se schimbe capul colosului pentru a fi chipul său în locul zeului Helios. Comod, Lucius Aelius Aurelius Commodus, împărat roman, 180-192, fiul lui Marc Aurelius, vestit prin cruzimile sale. Un cutremur de pământ a rostogolit colosul și sfărâmăturile vândute unui evreu, se zice că au fost încărcate pentru a fi transportate de către 1000 de cămile.
În ruinele zidirilor au rămas încă sculpturi de cruci și arme de pe vremea rătăcitorilor cavaleri ai Sfântului Ioan din Ierusalim. Alungați de urgia musulmană din locurile sfinte, ei s-au așezat aici, în insula aceasta bogată, care era și cea mai apropiată pradă a corsarilor musulmani. Cavalerii ioaniți au fost izgoniți din Rodos de sultanul Soliman II Magnificul, 1520-1566. Fortificații minunate îi apărau împotriva atacurilor năvălitorilor, dar după un asediu groaznic de 6 luni, sunt zdrobiți de Suleiman. Și de atunci, de când cavalerii au fugit așezându-se în Malta, s-a îngropat sub dărâmăturile cetății și viitorul insulei Rodos. După vegetația orientală și înfățișarea solului, insula aceasta apare ca o prelungire a Asiei, un post înaintat al vechiului continent. Când privești lanțurile insulelor ionice, înșirate între cele două țărmuri, recunoști că nu pot fi decât o continuare a coastelor, rămășiți din uscat, vârfurile munților înecați ai unui continent care se întindea într-o epocă îndepărtată între Grecia și Africa. De aceea și legendele elenice amintesc despre prima populație mitică a insulelor, că s-ar fi pierdut înecată de revărsarea apelor și, pe urmă, Helios a creat alt neam de oameni cu care a populat insulele Mării Egee. De la sud apare în zarea luminoasă un vapor mare alb strălucitor. Se apropie încet maestos de port, tăind lin apa brăzdată în linii lungi argintate. Totul se răsfrânge ca într-o oglindă de Veneția. E un vapor militar sau un pachebot. Trece pe aproape de noi, se zăresc uniforme de marină pe punte. După ce ancorează în port, aflăm că e iahtul lui Rothschild în navigație de plăcere prin Orient. Făcea o excursie pentru vizitarea lucrărilor de dezgropare a ruinelor de la Troia. Ni s-a spus că altădată, când a fost prin insulă, Rothschild a dăruit 40.000 de lei pentru coreligionarii săraci. În adevăr, în această insulă sunt foarte mulți evrei spanioli. Îmbrăcați turcește, o parte din ei sunt barcagii și muncitori în port. Cu părul și barba neagră, obrazul pal bronzat, ochiul mare de arab, evreul de aci pare că înfățișează adevăratul tip oriental. Mă gândesc la tipul evreului polonez cu părul și barba roșie. Ce caractere de rasă mai pot fi comune acestor două tipuri așa de mult deosebite? Și totuși li se spune semiți și unuia și altuia. Veșnica și încălcita chestiune a raselor de pe vremea zidirii turnului Babel și până azi încă n-a putut fi dezlegată. În fundul portului e ancorată o corăbioară turcească. De acolo se aude mereu un zgomot neîntrerupt, un fel de țăcăneală cadențată. Aflăm că e o brigantină scăpată ca prin minune de la Annec în timpul unei furtuni de la larg. Are vreo câteva coaste descheiate și nenorociții ei marinari trebuie să pompeze ziua și noaptea apa care se furișează printre încheieturi, căci altfel scoica lor s-ar duce la fund în câteva ore. Târziu de tot, când am ieșit iarăși pe punte, în liniștea nopții răcoroase, sub ochii stelelor care vedeau sclipind deasupra mării adormite, se simțea o adiere blândă și parfumată care venea dinspre uscat. Și dintr-acolo de-abia ajungea la noi slab, ca un rest de ecou îndepărtat, o armonie de cântare veche și sfântă. Întreaga insulă împietrită în somnul ei adânc, cu rămășițele monumentelor antice, cu sfărâmăturile colosului doborât, cu armele cavalerilor creștini, cu bogatele amintiri ale măreției trecutului îngropat de veacuri, părea un cimitir întins, dezlipit de pământ de undeva, plutind misterios în singurătatea apelor pustii. Iar luminile slabe care mai licăreau pe la case, vegheau ca niște candele aprinse deasupra mormântului, în umbra neagră a bolților copacilor pletoși. Prin ceața viorie care împânzește orizontul se desenează în alb, ca o viziune a nopții, forma uriașă a iahtului Rothschild. Falnic nemișcat, se odihnește adormit pe luciul apei moarte. Un glob electric, plutind de acolo sus, în înălțimea catargelor, așterne tremurând o deră de lumină pe fața mării, până în fundul portului departe, unde lucește umila corabie turcească.
Și în tăcerea nopții se aud încă mereu aceleași ciocănituri metalice cadențate. E munca chinuitoare și fără de răgaz, e veșnica lupta a celor mici și slabi. Plecasem pe vreme bună din Rodos. În tot timpul zilei abusesem marea liniștită și cerul curat. Soarele asfințise, înnecat în apa pătată de un roșu însângerat în partea dinspre apus, sub un cer purpuriu deschis. Se arătau semne care prevesteau vânt tare în noaptea aceea. Pe puntea de comandă se plimba singur tăcut un ofițer tânăr cu barba și mustățile rase. Era unul dintre acei care încă din frageda lor tinerețe se chinuiesc pentru a-și schimba firea după tipicul ideal al marinarului englez. Odată cu introducerea pipelor și a tutunului englezesc nevicat pe bordul vasului nostru, se puseseră în circulație și o sumă de povestiri marinărești, ca pildă de păstrarea sângelui rece, una dintre cele mai înalte virtuți nautice. Se zicea că, pe nu știu care bastiment englez, un amiral bătrân, voind să încerce pe un ofițer tânăr, îi arătă nourul care se ridica la orizont. Tinere, ia măsurile cuvenite pentru a preîntâmpina furtuna care se apropie. Ofițerul, în loc de a se repezi la manevra vasului, se îndrepte calm către un marinar de serviciu. Băiete, du-te în cabina mea și adu mantaua de ploaie." Bravo!" strigă amiralul. Ai mult sânge rece și vei ajunge un bun comandant." Ce-a mai urmat, povestirea nu spune, însă pe vasul nostru urmarea o cunoaștem bine. Pentru că nu s-au luat în pripă măsurile repezi de manevră, am fost surprinși de furtună. La început nu se arătase pe bolta curată a cerului decât înspre nord o dungă cenușie. Dunga se prefăcu într-un nour arcuit ca un balaur cu spinarea neagră, care ieșea parcă din mare, înălțându-se pe cer și apropiindu-se de noi cu o repeziciune uimitoare, iar coada îi se tărea pe suprafața apei. Era ceea ce numesc marinarii un grăunte negru de furtună. Pentru a descrucișa zburătorii, sus gabierii, și marinarii se aruncară pe scările de frânghie, agățându-se cu mâinile și cu picioarele goale. Ca niște paianjini începură a depăna în goană prin țesătura de pânze și frânghii. Dar era prea târziu. Furtuna se dezlănțuise cu așa năprasnică iuțeală că ne-a surprins aproape cu toate pânzele întinse. Nu știam pe ce să punem mâna mai întâi. În prima rafală care ne izbi în față urlând furioasă, se auzi o trosnitură seapă sus în catargul din provă. Un zburător se rupse în două și pânza sfâșiată ca o aripă rănită se zbătea nebună în suflarea vântului. Ne aflam într-o strâmtoare foarte primejdioasă. Dacă ne-ar fi prins furtuna în altă parte, fugeam la larg, căci după sfaturile marinarilor bătrâni, se știe că întotdeauna corabia zice corăbierului: "Ferește-mă de uscat, ca eu să te feresc de apă." Dar ne aflam angajați într-un canal strâmt și întortocheat, mărginit de insule stâncoase, care se ridicau ca niște umbre negre în jurul nostru, amenințându-ne prin întunecimea nopții. Vasul nostru, cu viteză slabă, nu putea birui vântul din față și, în orice moment, eram în pericol de a fi aruncați la coastă, unde vasul s-ar fi sfărâmat în bucăți. Să ne întoarcem înapoi la Kos, ori să schimbăm drumul pentru a intra la adăpostul insulei Kalimno. Kos, insulă grecească situată lângă țărmul sud-vestic al Asiei Mici, la sud de insula Kalimno, la distanțe egale între insulele Rodos și Samos. Dar trecerea prin strâmtoarea stâncilor cu un vas slab cu pânze era foarte grea, căci prin întuneric nu se vedea intrarea. Astronomia, harta și busola nu erau de niciun ajutor. Toată nădejdea ne era în barba Gheorghi, care, încălecat în proba de tot, pe vârful bompresului, trebuia să ne conducă la adăpost sigur prin locurile aceste, pe unde el cutreierase de atâtea ori în vremea tinereții. În momentul când ne-am întors pe loc, primind deodată vântul dintr-o coastă, vasul s-a aplicat așa de tare că toate s-au prăvălit pe punte și clopotul bordului începu să bată într-o dungă. Haos asurzitor și întuneric ca în iad. Suflările vântului care treceau prin măcărăli, cu un șuierat ascuțit răutăcios, făcea să vibreze frânghiile întinse ca niște coarde sunătoare. Și vasul nostru bătrân, slăbit din încheieturi,
Gemea Greoi cutremurat la fiecare val ce se izbea în coastele de lemn. Uscatul în provă, se vedea aproape. Fu câteva clipe de groază. Se auzi zbârnăind telegraful de la mașini. Stop! Înapoi toată viteza! Nu-i nimic, nu-i nimic, răsună vocea groasă a lui Barba Gheorghi. Cârma puțin babord și intrăm bine, adăugă bătrânul, care cu ochii țintă înainte străpungea întunericul nopții, recunoscând țărmurile strâmtorii. Toată lumea era afară pe punte și pentru că nu se vedea nimica în noaptea aceea neagră care ne împresura, toți își încordau auzul spre Prova, de unde veneau comenzile lui Barba Gheorghi. De câte ori se striga babord sau tribord, toți repetau comanda din nevoia instinctivă de a ajuta fiecare cu ceva la manevra vasului. În jurul cârmei erau mai mulți decât trebuiau, căci cârma e inima vasului, mai cu seamă în asemenea împrejurări. În depărtare, o lumină roșie se zărea licărind jos pe fața apei. Încet, pe dibuite, ne apropiem de ea. După un ceas de drum, ne oprim aruncând ancora. Suntem la adăpost. Suflările vântului se opresc în pereții stâncoși ai insulei Calimno. Prin întuneric, nu se deslușește nimic în golful acesta tăcut și apărat de natură. Forma țărmului înalt abia apare ca o umbră cenușie, ridicându-se din mare înspre cer, având sămănat pe ea câteva lumini roșietice, care clipesc obosite pe la geamurile caselor pe unde lumea nu s-a culcat încă. A doua zi dimineața, când ne-am sculat, am avut în fața noastră una din acele priveliști pe care rare ori în viața ai prilejul de a le întâlni. De cu noapte, vântul se potolise. Bolta cerească se limpezise și în vibrația orbitoare a dimineții părea căptușită cu o imensă pânză de mătasă albastră lucitoare. Insula părea creștetul cărunt al unei stânci uriașe care ieșea din fundul mării, oglindindu-și țărmurile în limpezimea apei verzi sticloase, sub lumina aurie a soarelui. Pământ pietros, arid, răscolit. Pretutindenea sfărâmături de stânci vinete și roșii, arse fulgerate, pătate de rugină, schelet petrificat, rămase din alte vremuri. Și totuși, furnica omenească se încăpățânase în lupta ei pentru trai, căutându-și hrana prin locurile aceste sterpe și secătuite. Puțina viață cea mai rămasă în insulă s-a retras jos la poalele muntelui de-a lungul mării, de o parte și de alta a golfului. Casele mici de piatră se înșiră ca niște pete albe pe malul roșietic. Printre ele cresc rar măslini slabi, noduroși, abia ducându-și zilele în pământul lor pietros, din care nu mai pot suge seva viețuitoare. Tânjesc însetați așteptând ploaia care nu mai bine să le reînvieze frunzele pălite, albicioase. Sus de tot se zăresc câteva capre agățate pe peretele de piatră dezgolită. Un sat sărăcăcios, uitat în baia asta goală în care oamenii trăiesc din comerțul ce-l fac cu pescuirea bureților de mare. 5 luni pe an, din iunie până în noiembrie, bărbații toți sunt duși la pescuit departe pe la Cipru, Calchi, Siria și Tripoli. Acasă rămân femeile, copiii și bătrânii, care nu se mai pot hrăni din munca grea pe mare. E ziua de Sfânta Maria și la biserică se face slujbă frumoasă pentru cei care sunt duși pe apă. Grupuri de femei îmbrăcate în negru, ducându-și copiii în brațe și de mână, în haine albe de sărbătoare, se văd pe cărările strâmte care se pierd șerpuind printre stânci. De pe celălalt țărm al golfului, bărci negre ușoare se văd alunecând pe luciul de oglindă al apei. O barcă trece chiar pe lângă vasul nostru. Cu mâna înțepenită pe cârmă stă un moșneag gârbovit, uscat, cu ochii aproape închiși. Lângă el pe bănci câteva femei cernite și o droaie de copii ghemuiți jos pe fundul bărcei. La lopeți trag voinicește 2 femei tinere. Piepturile li se umflă la fiecare mișcare prin încordarea brațelor. Loviturile lopeților grele împing barca înainte, tăiându-și drum cu botul ei negru, sfâșiind netezimea apei. De la noi de pe punte, Barba Gheorghi le strigă pe grecește. Hei, la biserică vă duceți? Când se întorc ai voștri de la pescuit?" Peste 2 luni," răspunde o femeie din barcă. Dacă o vrea cel de sus,"
adăugă o alta, ridicându-și o pereche de ochi negri scânteietori înspre albastrul senin al văzduhului. Barba Gheorghe arătă către bătrânul care nu răspunsese nimic și nici nu dase vreun semn de înțelegere. Vedeți, moșneagul acela e surd. Aici toți oamenii sunt surzi. Cum se poate asta? Adică toți bărbații din insula asta sunt surzi?" îl întrebă unul dintre noi. Da, așa este. Asta vine de la meseria lor. E foarte grea meseria asta. În lege stă scris că nu este voie să se pescuiască bureți decât cu scafandru, dar negustorii nu se țin de lege. Este mai ieftin cu afundători, care sunt tari de piept și înotători meșteri, se lasă până la adâncime mare, dar nu se știe câți se mai întorc din cei care pleacă din sat la pescuit. În fiecare an se pierd mulți. Unii se înneacă, pe alții îi mănâncă rechinii, mulți se înnăbușă, scuipă sânge, de la o vreme mai toți surzesc, li se rup unghiile și li se înroșesc ochii. Când nu mai pot să iasă din mare, rămân în sat și se sting încet văzând cu ochii, pierd uscându-se pe picioare. Femeile umblă îmbrăcate în negru, așa li portul 5 luni de zile pe an, cât sunt duși bărbații. Să te afli aici când se întorc pescarii să vezi ce bocete se aud în tot satul. Când eram gata de plecare, pe când trăgeam lanțul ancorei, la biserica ascunsă între măslini, pe coasta muntelui Pietros, începu să sune clopotele pentru leturghie. Câteva clipe ne-am oprit din lucru, tresărind în vraja dangătelor care înfiorau liniștea solemnă a golfului. Sunete prelungi, jăluitoare, se loveau de pereții stâncilor, care le răsfrângeau spre larg, unde vibrau pierdute în singurătatea mării, fără a fi auzite de acei pentru care atâtea suflete rugase cerul. Întinzând pânzele, am plecat trecând pe aproape de iahtul lui Rothschild, care venise de cu noaptea, ancorând chiar la intrarea în port. Sub ploaia razelor de soare, vasul acesta mândru, alb peste tot, tăiat în formeli fine, grațioase, părea o lebădă uriașă plutind lucitoare pe oglinda unui lac. Sus pe munte se zărea un grup de privitori înarmați cu binocluri și ochiane lungi, admirând priveliștea insulei, care se desfășura asemenea unui tablou văzut printr-un ochi de panoramă. Îmbrăcămintea femeiască, înflorită în culori armonizate, are un farmec deosebit, primăvăratec, pe puntea vapoarelor în aerul liber, în lumina mării. Și, cum stam cătând spre vaporul strănepoților lui Mayer Anselm Rothschild, umilul băiet de birou dintr-o bancă din Hanovra, fără să vreau, o întrebare mi se închegă în minte. Ce gânduri s-or fi încrucișând doar în căpușoarele cele blonde, așa de drăgălași învăluite în gazul și muselina care îi fluturau în bătaia vântului? Ce vor fi gândind doar privind la convoiul acela de umbre negre care se strecurau tăcute și cucernice pe cărarea șerpuită de la biserica din deal? Slujba se sfârșise și femeile cernite, ducându-și copilașii îmbrăcați în alb, coborau la vale în sat, pe la casele lor sărăcăcioase. 1908. August. Datorii uitate. Pista 1. 1916. Cu trenul de dimineață, doamna Corbu plecase chemată printr-o telegramă de tatăl ei, care se afla bolnav la Iași. Petre Corbu, care își petrecuse soția până la gară, se întorcea pe jos în oraș, singur, necăjit. La capătul șoselei se opri o clipă, parcă era urât să se întoarcă acasă. Cum n-avea oră de curs la liceu în dimineața aceea, se îndrepta agale spre port, voia să scape de grija care îl stăpânea. Din capătul șoselei apărea întreaga panorama a portului, cu viața, mișcarea și culorile văzute în zarea albăstrie a luciului apei. Câteva bărci pe Dunăre departe, cu pânzele în vânt, păreau niște fluturi albi în zbor, jucându-se deasupra apei. Un remorcher mic, ca un gândac, sfărâind răgușit, tăra în urma lui un șlep de 4 ori mai mare, greoi, cu burta plină de grâul pe care îl înghițise. O pornise desigur spre Brăila. În port se încărcau la cheu vreo 8 vase cu rapiță și grâu.
Și Petre Corbu nu se mai sătura privind toată mișcarea aceea, alergătura, lucrul grăbit și fuga hamalilor desculți pe schelele de lemn cu sacul în spinare. Cum sta privind la grâul auriu ce se scurgea în valuri ca apa într-una, el se gândea la bogăția țării acestea. Cât aur n-a plătit pe Dunăre și mare spre țări îndepărtate, hrănind o lume întreagă în scursul atâtor vremuri. Petre Corbu era de curând numit profesor definitiv de istorie la liceul acestui oraș de pe malul Dunării. Ridicat de jos de o mână binevoitoare, muncise ani de zile chinuit prin școlile statului, până izbutise a-și face un loc sigur și tihnit în lume. Singurul băiat al lui Arghir Corbu, dascălul bisericii din Cuzăni, Petrică crescuse mai mult prin curtea bisericii ca un copil fără mamă. Coana Profirița, preuteasa, femeie miloasă și bună, se îngrijise de copilul acesta din ziua în care închisese ochii de scălița. Dascălul Arghir, om sărac și cu minte, nu hrănea năzuinți de șarte și nu visa pentru fiul său o soartă mai mare decât credea că îi se cuvenea. Ca să ajungă băiatul mai sus decât dânsul, era bine, dar din cele câteva prăjini de pământ nu-l ajutau puterile să scoată atâta cât i-ar fi trebuit copilului să învețe carte mai departe la oraș. Era mulțumit că sfârșise cu bine școala din sat și se fălea chiar cu băiatul care îi ținea isonul în strana din dreapta. Dar cine poate cunoaște drumul ursitei fiecărui om? Deși chemarea firească a lui Petre Corbu părea a fi aceea de a urma viața tatălui său la lucrul câmpului și în slujba bisericească, o întâmplare neașteptată îi schimbă macazul vieții, cum spunea chiar el râzând de câte ori povestea plecarea lui la oraș. Era în adevăr o întâmplare căzută parcă din cer. Ce frământare a fost atunci în tot satul, mă rog, și până în ziua de azi povestesc bătrânii cum s-a întâmplat o asemenea minune, care nu s-a mai pomenit decât doar în Evanghelie. Era tocmai în ziua de Sfântă Marie și lumea fărfotea pe ulița satului și în bătătura cârciumii, ca în zi de sărbătoare, când, așa pe la o toacă, se auziră clopote și zurgălei dinspre podul Protușului. Și o trăsură de târg, trasă de 4 cai negri înhămați buziși, se vedea venind în goană într-un nor de praf pe șoseaua Bacăului. În trăsură era un militar cu chipiul roșu și o cucoană cu umbrela albă. Nimeni n-a putut bănui ce anume caută boierii aceștia din Cuzăni și de ce se oprise tocmai în poarta bisericii. Părintele Ilie, pe care povara celor 88 de ani îl îndoise de mijloc, dar nu îi îmbătrânise inima, se învârtea printre căpițele de fân proaspăt cosit din livada bisericii. Căuta loc potrivit pentru clăditul stogurilor care trebuia să înceapă a doua zi. "Da-poi bine, părinte, nu lași lucrul nici în zi de sărbătoare?" "Erai mai fercheș când slujeai la Sfinții Apostoli la Bacău," zise râzând militarul, care privea pe deasupra zăplazului în livadă. Părintele, pe care îl prinsese vremea numai în cămașă, surprins și rușinat oarecum, nu știa ce să răspundă, dar striga mereu la un băietan să deschidă portița și să-i aducă antereul din tindă. De cum a intrat în curtea bisericii, militarul a început a căta cercetător împrejur, parcă ar fi vrut să vadă dacă sunt toate rânduite la locurile lor. "Da, aici, lângă biserică, era un mărdomnesc, părinte." De câți ani s-o uscat săracul? L-am tăiat și l-am pus pe foc. Dar încoace în spatele bisericii era casa dascălului Chitic, cel scurt și șchiop." "Da-poi, de câți ani l-o iertat Dumnezeu pe Chitic? Și casa i s-o dărâmat, că era o cocioabă. Pe semne că ai mai fost matale pe la noi prin sat, că tot lucruri vechi de atâția amar de ani mă întrebi." Și părintele, ridicându-și sprâncenele albe și stufoase, căta mirat și în zadar își chinuia fruntea încrețită să poată regăsi în minte înfățișarea acestui om chipos și mândru, cu barbișonul tăiat după ciocul lui Cuza. "Profirițo, Profirițo, ia gătește de dulceți pentru boieri," strigă părintele, pe când intrau cu toții în casa răcoroasă în care plutea mirosul de gutui.
Dumnezeu să mă ierte și să mă iertați și dumneavoastră, domnule colonel, tot stăruia părintele. De bătrânețele pe semne, că nu mă mai ajută capuista al meu. Nu mi-aduc aminte de fel să vă fi cunoscut cândva, dar oricum să nu vă fie cu bănuială. Dar cu ce daravel v-ați abătut și pe la noi prin partea locului?" Militarul se ferea să răspundă limpede. Tot schimba vorba și întreba pe rând despre toți oamenii din sat, pe când fața îi se lumina de un zâmbet voios, prietenesc. Părinte, da, era și un băiet, Panaite, mititel și nespălat. Ea așa de pripas prin curtea bisericii. Îți mai aduce aminte de el, sfinția ta? Unde mai e băietul cela, părinte?" Hei, Pitache, băietul Siritencii. Maică sa vădană l-a lăsat pe drumuri. Cine știe pe unde o mai fi? Ea s-o ales un soi rău, o fugit la târg cu niște cărăuși și nici până în ziua de azi nu s-o mai întors. Aminteri s-arăta isteț și cu tragere de inimă la carte, dar ușărnic, soi rău și pace. L-ai mai cunoaște dacă l-ai vedea, părinte?" Da, păi de unde, când de atâția ani s-o pierdut și urma? Gândesc că o fi murit pe undeva." Cucoana, care urmărea cu ochii în lacrimi toate vorbele care se schimbau, nu putu să se stăpânească. N-a murit, părinte, ăsta-i Pitache, părinte." Și bătrânul stătu o clipă nedumerit, cătând țintă înainte, apoi se repezi la icoane, luând în brațe pe Maica Domnului. Doamne preacurată, făcătoare de minuni, mort ai fost și ai înviat, pierdut ai fost și te-am aflat." Și, printr-o perdea de lacrimi calde, părintele se uita și îl măsura din cap până în picioare și nu-i venea să creadă că cel ce se afla înaintei în haine boierești, cu galoane de aur, și copilul cela sprințar și de pripas de altă dată, era unul și același om. 5 zile cât a stat colonelul în Cuzăni, la casa părintelui Ilie, lumea nu mai contenea venind care din cotro să vadă cu ochii minunea care se povestea. Dintre dânsii din satul lor, dintr-un copil de pripas, să se ridice un om care să ajungă până la așa mărire și slavă. Cine ar fi crezut vreodată? Cine poate ști, din toată mulțimea chemată, care va fi cel ce este alesul Domnului?" Zicea părintele la toți cei care îl cercetau să afle cum s-a întâmplat minunea. Și părintele, de câte ori vorbea de întâmplarea asta, își arunca ochii la icoane și se apleca de șale cu mâinile încovoiate în chip de mătănii, că-și aducea aminte sfinția sa de unele fapte pentru care se mustra oarecum. De Dumnezeu să mă ierte," spunea în taină la câte unul. Iaca, l-am și bătut uneori, zău așa, mă rog, ca pe un copil. Ca acum mi-aduc aminte când l-am prins cu mâna în căldărușă la o zi întâi. De unde puteam eu să gândesc ce are să ajungă el odată? Cum e scris, omului care trebuie să ajungă boier, ajunge, care nu, rămâne țăran pământean." Și colonelul a răscolit tot satul și s-a sărutat cu toți tovarășii din vremea copilăriei, de pe când umbla desculț și cu capul gol, prăjindu-se pe nisipișul cald la malul Trotușului. Și toți erau acum încărunțiți de vârstă și nevoi, cu o droaie de copii pe urmă, cu toții gospodari, care mai cuprinși, care mai săraci, după cum le fusese partea fiecăruia pe lume. Cel dintâi pe care a dorit să-l vadă colonelul era Arghir Corbu, dascălul bisericii satului. De dânsul îi era mai tare dor că îi fusese așa de bun prieten de se aveau așa ca frații de cruce amândoi. Cu el fugise din Cuzăni acum vreo 30 de ani în urmă, într-o noapte, cu o tabără de cărăuși care mergeau cu sare la Bacău. Când a fost să plece colonelul din Cuzăni, s-a ținut mult de Arghir ca să-i dea băiatul să-l ducă la oraș. Am să ți-l fac om," zicea el încrezător și sigur. Dacă eu din nimic am ajuns unde sunt, da poi băiatul ăsta pe care eu am să-l ajut și să-l călăuzesc în viață." Și Petrică, mititel că abia îi ajungea capul tuns chiulug până la clanța ușii, cu obrajii umflați și rumen de arșiți averii, căutând cu ochii în jos la picioarele goale și înțepate de mărăcini, asculta cu spaimă cum i se croia soarta vieții lui. Ce n-ar fi dat să scape mai curând de acolo din fața boierilor
și să alerge afară unde l-aștepta Mitriță, băiatul morarului, cuprinzătoarea de vrăbi cea nouă la care lucrau de o săptămână. Și când l-a întrebat colonelul de vrea să meargă cu dânsul la oraș, nici n-a fost chip să-i desclește gura. Lui Petrică îi dase ochii în lacrimi și abia de mai zărea strălucind galoanele la mâna care îl mângâia, ținându-l de bărbie. Așa el rușinos cu lumea străină, dar are să se învețe el, căuta să-l apere tătucă său. Să te faci al vedea pe afară, că numai gura lui s-aude. Părintele Ilie s-amestecă în vorbă. Da, poi bine, măi, Petrică, tu nu vrei să te faci boier? Măcar să ajungi când îi fii mare iote așa de mândru, că să fi avut și tată tău minte la vreme nu se mai canonea acum. Pe semne așa mi-a fost scris, că dacă ar ști omul dinainte, și dascălul oftă din greu apăsându-și cu pumnul furca pieptului. Am ce să mai zic, dacă așa mi-a fost partea, sfârși clătinând încetișor din cap. Și într-o dimineață răcoroasă de august a plecat răsura colonelului în sunetul clopotelor prin mijlocul satului. Pe capră sta Petrică, premenit curat, ținându-și o legătură cu schimburi în brațe și urmărind cu ochii cum s-alungau în goană copitele cailor îndemnați de bici. Când s-a pierdut din ochi trăsura spre podul trotușului, departe, atunci au intrat tăcuți pe poarta bisericii părintele Ilie, dascălul și coana preuteasa, care n-a mai putut răbda. Nu de alta," zicea ștergându-și ochii, dar e prea mititel. Unde s-o mai pomenit să-l dai așa de fraget printre străini?" Las care să fie bine," grăi părintele Arghir, care mergea tăcut cu ochii în pământ. Și până acum mai povestesc sătenii din Cuzăni de întâmplarea asta. Duminica și în sărbători cu toții privesc portretul pe care părintele Ilie l-a pus chiar în pridvorul bisericii din sat, precum ca să se știe de către tot norodul că omul care s-a ridicat de acolo dintre ai lor nu i-a uitat, că el a zugrăvit biserica din nou, a refăcut școala și a îngrădit frumos mormântul părintelui Andrei, care îi pusese bucoafna pentru întâiași dată în mână. Cu știința lui și cu stăruința colonelului, Petrică izbuti să intre ca bursier în internatul liceului din Iași. Speriat și zăpăcit de zgomotul și învălmășeala lumii, cu greu s-a fasonat și el în chipul școlarilor din internat. Mai toți erau băieți săraci, veniți de pe la țară ca să-și deschidă drumuri, să poată să răzbească în viața de vârtejuri a lumii de oraș. Ce luptă cu programul și orele de clasă care treceau în chinuri până suna afară glasul răgușit al clopotului școlii. De câte ori nu l-apucase plânsul și dorul de casă, când rămânea cu ochii pierduți, cătând pe geam în zarea fumurie culmile Galatei, acoperite de vii și de livezi. Și câte umilinți nu trebuia să îndure, de câte ori nu-și simțise obrajii îmbujorați de sânge. În certuri copilărești pentru un creion sau pentru o calamară, i s-aruncau din partea externilor vorbe răutăcioase. Că-i venit de la oi, că-i tot țăran, deși stă la un loc cu băieții de familie bună. Și uneori plângea de ciudă seara în dormitor cu pătura pe cap ca să nu-l vadă nimeni. Târziu, când somnul îl biruia la urmă, visa visuri frumoase văzându-se departe pe malul trotușului și satului la munte. În toate duminicile ieșea în oraș. Cu ce grijă își curăța hainele albastre și nasturii cei auriți. Mândru în uniforma școlii, pleca întins acasă la colonelul, privindu-se în geamurile prăvăliilor pe stradă. Cât de tare îi bătea inima de cum intra pe ușă, îl înfiora tăcerea aceea rece din sala de intrare. Și ce încordare în vorbă și mișcări, veșnic cu frica să nu facă vreo stângăcie. La masă mai cu seamă Duduia Maricel, fetița colonelului, un drăcușor brunet cu părul creț și prins în panglici roșii, avea niște ochi așa de negri și pătrunzători, că bietul Petrică, simțindu-se privit, trebuia să stea smirnă cu ochii în farfurie. Examenele îl răzbunau de suferința de peste an. Țăranii bursieri ieșeau premiați mai în toate clasele liceului din Iași. Și umilința, ce la început le plecase capul, cu încetul se prefăcea în mândrie trufașă sau ascunsă.
Patimile se răscoleau de ambiție în cei tari, care aduceau în luptă putere de muncă și voință. Cu cât vremea trecea și Petre se deprindea cu viața și cu lumea în care se îndrumase, cu atâta slăbeau legăturile de locul din care se dezrădăcinase. În cei dintâi ani își petrecuse vacanțele la țară. Tot satul se minuna de dânsul, cât de cuminte și învățat era. Domnul Petrică îl numeau băieții cu respect, iar dascălul Arghir s-a închinat când l-a văzut întâi. Mai nu-i venea să creadă că e Petrica al lui. Așa era de mândru în haina lui albastră, cu șapca aplecată pe o parte, tăcut și măsurat în toate. Când s-a făcut mai mare, vreo câțiva ani de-a rândul, nici n-a mai dat prin sat. Găsise o preparație de unde putea să câștige și în timpul vacanței de vară. În cursul superior îl părăsi ambiția cea școlărească. Cititul îi deschisese orizonturi noi și largi. El, care ani de zile nu avusese altă țintă decât să ajungă întâiul, acum răsfoia cu sile caietele de școală, în timp ce sorbea cu lăcomie cărțile oprite, aduse pe ascuns și ținute pe sub saltele în dormitorul școlii. În scurt timp era de ochea de-a binelea. Direcția îl trecuse de mult pe lista neagră, de când într-o oră de latină fusese prins, citind pe ascunse o revistă urgisită. Cu un fel de mândrie și înălțare de sine, Petre Corbu își primi pedeapsa care îi atrăgea pierderea bursei. Trebuia să se hrănească singur. Dar cât de tare era! Un vis măreț îi îmbăta simțirea îndorului de luptă în focul tinereții. Și în viața-i de student sărac, în vălmășala crâncenă a luptei pentru trai, cunoscu mizeria, umilința, revolta și descurajarea. De câte ori nu a simțit că șovăiește și gata să cadă îngenunchiat, și iarăși s-a ridicat, încordându-și puterile din nou. Târziu a răzbătut, ajunsese la țintă. Era asigurat, dar nu mai era același. Începuse a se îngrășa de când se însurase. Mustățile negre care îi cădeau în jos le întindea mereu pe obrajii rumeni și înăspriți de brici. Greoi, cu pălăria moale trasă pe ochii, din care se pierduse strălucirea cea vie de altădată, puțin plecat, pășea rar și potolit, făcând același drum în fiecare zi, de acasă până la școală. Judeca sănătos, dar prea vorbea puțin și nu putea să lege prietenii mai strânse. După ce s-a stins și dascălul Arghir, el n-a mai dat pe acolo. De satul lui s-a înstrăinat cu totul. De ce, nici el n-ar fi putut să spuie. Și nici n-a căutat vreodată să-și lămurească viața, legând-o cu trecutul de unde a fost plecat. Neașteptând nimic în viața-i tihnită, monotonă, se mulțumea să-și păstreze locul pe care îl prinsese în trudă și necazuri. Corect și cumpătat, nu încerca a se înălța mai sus, de teamă să nu cadă. De aceea se ferea să intre în angrenajul roților politice, care l-ar fi putut ridica deodată sau strivi în învârtitura lor nebună. Din focul ce pâlpâise odată în vremea tinereții, nu mai știa nici el de-a mai rămas ceva sub stratul de cenușă pe care l-așternuseră nevoile și vremea. Resortul sufletesc părea de mult tocit. Nu se târa, dar nici nu încerca să zboare. În dimineața acelei zile răcoroase de primăvară, Petre Corbu cutreierase de vreo 2 ori portul, oprindu-se la fiecare pas ca un om fără treabă. Era tocmai să se îndrepte spre oraș când se opri iarăși în loc ca să privească pe luciul apei în sus. Un caic turcesc aluneca la vale încet și lin, numai cu o pânză prinsă la unul din catarge. De departe se zărea o grămădire de oameni, vite și căruțe, toate claie peste grămadă. Oameni nevoiași care se mutau cu tot sărăcăciosul lor avut. Caicul se apropia ușor de mal, ajutat de cele 2 lopeți lungi, care se ridicau încet din apă și se lăsau să cadă obosite într-o mișcare greoaie cadențată. Abia se lipi vasul de cheiul înalt de piatră și începu să se audă zgomot de strigăte și ceartă. Petre Corbu se îndreptă într-acolo. Un gardist din port îl lămuri că sunt niște veterani care vin de dincolo, că e ordin să nu-i lase să debarge și că ei se pun contra și că nu vor să se întoarcă în Dobrogea. Dar de unde sunt? Unde vor să meargă? Ci că sunt de prin ținutul Bacăului, de la Cuzăni. Trebuie să le dea pământ și ei acu...
dar Petre Corbu n-a mai ascultat sfârșitul. Plecase în grabă spre Caic, stăpânindu-și bătăile grăbite ale inimii. Din Cuzăni, și un fior cald îi străbătea prin tot trupul. E satul lui. Sunt oameni din satul lui, din Cuzăni. Nu se poate să nu-i cunoască dacă sunt din Cuzăni. Dinspre Caic, pe marginea cheiului, veneau șchiopătând un țăran bătrân și, în urma lui, un soldat de grăniceri. De departe, dintr-o aruncătură de ochi, l-a recunoscut. E Bădița Sandu. Desigur că e Bădița Sandu. Și în minte îi năvăli cu o repeciune uimitoare, în clipele luminoase, o lume de imagini rămase de multă vreme în umbră. În trăsături din ce în ce mai clare își amintea de chipul unui român voinic și mândru, cu ochii negri mari sub sprâncenele stufoase împinate, mustața căruntă și răsucită în sus, purta căciulă brumărie, dată înapoi pe ceafă, și avea un piept lat de-i plesnea pieptarul cel din piele înflorită în cusături de arnici roșu, cu 3 decorații prinse în șir în partea stângă. Copiii se îndesau să asculte cu gura căscată când se pornea a povesti minunile cu turcii. Valea cea largă a Trotușului dintre munții albăstrii din zare îi apărea ca printr-o pânză de fum auriu jucând deasupra apei în razele de soare. Pe coasta înclinată până în prundiș și în lung până la pod se întindea tot satul răspândit și prin verdeața livezilor de prun, casele mici și albe par niște pietre căzute din cer la întâmplare. De cealaltă parte se ridicau fânețele pe culme până sus. În fund, pe deal, sunt târlele de vite. Se văd în zarea ștearsă bordeiele din Coman, ca niște pasări negre lăsate din zbor să se odihnească. În vale, biserica și cei 2 plopi tremurători la poartă. Alături, casa lor cu streașina până în pământ de joasă, pe care se ridicau la fugă cele 2 capre negre ale coanei preutesei, moara fărfotind pe ascuns, băgată în sălciile gârlei, și în dosul morii căsuța lui Bădița Sandu în capătul iezăturii. Dar cum a îmbătrânit săracul! Drept în fața lui se opri, ținându-și răsuflarea. Bună ziua, Bădiță Sandu! Nu mă mai cunoști?" Țăranul se opri și, scoțându-și căciula din cap, căta cu mirare. Păi, de unde să vă cunoaștem, boierule? Că noi nu suntem de pe aici, venim de departe." Nu ești dumneata Sandu Clipa din Cuzăni?" Ba așa îmi zice. Da, păi matale, de unde știi?" Nu-ți mai aduce aminte de băietul lui Arghir dascălu?" Ira, nu-i fi Petruța lui Arghir, nepotul părintelui Ilie." Păi, de unde, Doamne, iartă-mă să te mai cunosc, că erai numai atâtica de o șchioapă când te-o luat colonelul să te dea la școală la oraș." Așa-i. Eu te teama în obrazul lui Arghir. Îi semeni? Da, ceva mai smolit și mai plin la obraz. Curat vorba aceea, că munte cu munte se întâlnește, dar apoi om cu om. Ei, dar unde vă duceți? Ce căutați tocmai pe aici?" Ea am dat de o poznă mare. Nu vrea să ne dea voie să ne coborâm aici în România, ci că să ne înturnăm înapoi în Dobrogea. O zis că ni dă pământ și nu ne-o dat. Acum nici înapoi nu ne lasă. Dar noi nu mai vrem pământ, că ne-am hrănit noi de pământul de acolo. Vrem să ne întoarcem înapoi în satul nostru." Ia ca vine și domnul subcomisar," zise soldatul de grănicer care se oprise mai deoparte. Dă, eu îi zic cu tordinul, ci că niciun veteran are voie să debarce. Dacă el a zice să-i las, îi las." Subcomisarul din port, un om înalt și chipeș, cu o țigară specială așezată după ureche, venea agale citind o hârtie desfăcută. Bine, mă, creștine, dar tu nu știi românește? Când îți spun că așa e ordinul să vă trimitem înapoi?" Apoi, de 2 săptămâni umblăm așa pe drumuri, de când ne chinuim așa. Ne-au murit și vitele de foame. Nu mai avem niciun leu de parale. Ce să facem noi acolo? Vremea de arătură o trecut, nu mai e chip de făcut ceva. Vrem să ne întoarcem înapoi în satul nostru." Pe când bătrânul vorbea ținându-și căciula într-o mână și cătând rugător în ochii subcomisarului, Petre Corbu simțea cum sângele îi nevălea în obraz. Nu se mai putu stăpâni. Da bine, domnule, oamenii ăștia sunt urmăriți? Au furat ceva? Nu sunt liberi? Cum puteți să-i opriți așa?"
Domnul subcomisar, cu toate că fruntea îi se încrețise de o undă de mânie, răspunse neted, păstrând un surâs rece. Cu toate că n-am onoarea să cunosc cu cine am de-a face, dar, ca om cult, dumneata trebuie să înțelegi mai ușor decât un țăran cum stă chestia. Mă rog, citiți telegrama primăriei din Cuiusu. Iată ce zice în original. Înapoiați cele 3 familii de veterani pentru darea pământ în Cătunul Nou, prințul Nicolai. Iscălit primarul comunei Cuiusu. Mă rog, pot face altfel decât zice ordinul? Adăugă omul legii, dând din numeri și băgând tacticos hârtia în buzunar. Dar bine, domnule, telegrama asta e un ordin de urmărire? Dacă oamenii nu vor să ia pământ, o să le dea cu dasila? Ei vor să se întoarcă înapoi în satul lor. Mă rog, unde-i domnul comisar al portului să vedem ce zice dumnealui? Nu poate să zică decât ce am zis și eu, dar n-aveți decât să-l așteptați pe dumnealui. Mare năcaz, măi frate, în ce poznă am intrat? Unde s-o mai pomenit una ca asta? Să nu te lase nici la casa ta? Parcă am făcut moarte de om. Și moșneagul blajin și umilit, care se jăluia cu atâta deznădejde, izbucni deodată în furia aprinsă, smucindu-și căciula din cap și bufnind-o de pământ. Dar nu mă las nici mort, că numai sufletul meu știe cât am pătimit de când umblăm ca și câinii hoinari pe drumuri. Și în ochii bătrânului scăpărau scântei de încruntare. Își clătina capul pletos, trecându-și cu ciudă degetele noduroase prin vițele părului încălcit. Dar liniștește-te, bre, omule, nu înțelegi că nu poate să vă oprească?" Încercă să-l potolească Petre Corbu. O să-i vorbesc comisarului și, dacă nu vrea, mergem la prefectură. Nu se poate să nu vă dea drumul." Bădița Sandu, tăcut, își ridică de jos căciula înălbită de praful de pe drum și, potolit, ștergând-o cu mâneca sumanului, oftă adânc și zise într-un târziu. Am toată nădejdea la dumitale nu mai rămas. Zău, ți-i face o pomană mare cu noi." Datorii uitate. Pista 2. Ia să mai stăm jos pe sacii ăștia până o veni comisarul, să nu-l scăpăm. Nu faci o țigară, bădiță?" Și Petre îi întinse tabacherea. Moșul o luă cu grijă și, așezând-o pe genunchi, își răsuci o țigară groasă. De când s-o scumpit hârtia, fumăm și noi cu cea de gazetă ori cu pănuși de păpușoi uscat." Apoi tăcură amândoi. Bădița Sandu, care își lăsase căciula în jos pe ochi, căta țintă în pământ și trăgea câte un fum de țigară, rar, adânc, până în fundul pieptului. Petre Corbu, privind cu coada ochiului la sumanul rupt și plin de noroi uscat, nu știa cum să înceapă vorba. O sfială copilărească îl amuțise. Și cum ar fi voit să știe totul, să afle toate câte s-au întâmplat pe acolo de atâta vreme în urmă. O clipă îi fulgeră prin minte un gând chinuitor de frică și mustrare. Se ridică în picioare și, azbârlind țigara pe sfârșite, își aprinse alta, trăgând fumul repede nervos. Bădiță, începu el încet, dar pentru ce ați plecat din sat? Cum v-ați hotărât să părăsiți casele, să o luați așa în lume?" He, păi ziceam noi că tot de o moarte era să murim, ori în satul nostru, ori aiurea," răspunse moșul silit, cătând tot în pământ, și iar tăcu. Cum sta în picioare în fața lui așteptând neliniștit, Petre Corbu simți că îi se taie genunchii și, viruit, se lăsă jos moale șovăitor. Un dor neînțeles îi apăsa inima. Și ca să scape de nodul care îl înneca în gât, cu ochii aproape în lacrimi, el începu oftând. Tare mi-i dor și mie de cuzăn, dar n-am putut scăpa cu slujba asta a școlii. Apoi tot n-ai gătit cartea? Ba da, acum învăț pe alții. A, se cheamă adică la că ești de iștea, profesor, cum îi la oraș. Da, nu pot zice alta, dar e bună și cartea. Dacă apuci să o prinzi, scăp de necazuri și de muncă. Ea ca n-a fost tot așa cu băietul Tudoroaiei și cu cel al lui Măgură, că nu i-a mai văzut de când au plecat la târg. Într-un târziu, după ce și-a răsucit o țigară, s-a hotărât bădița Sandu să-și descarce focul care l-ardea la inimă.
Nu mai este chip de trai. S-a înmulțit lumea, domnule. N-ajunge pământul și pace. Păi, dacă numai eu se cheamă că am avut 7 copii, 4 fete și 3 băieți. S-a îmbucătățit pământul. Toți se vaită de pământ. Nu-i și nu-i. Ce să-i faci? Mă rog, sunt 15 ani de când ne judecăm obștea satului cu boierul Aista nou, care a venit după Muruzești. Știi cum e chestia? Da, îmi aduc aminte ceva, de un proces lung care ține de mult. Îngână Petre cam rușinat cu jumătate de glas. Așa-i că bine zici. Păi de unde să-ți aduci aminte, că ai plecat de mitite la oraș? Mă rog, din bătrân, cică Muruzi, când o întemeiat satul, o adus oameni că avea nevoie să-i lucreze moșia și le-o dat loc de casă și pământ de lucru. Mă rog, cum le-a fost tocmala, că sunt și hrisoave bune la avucați. Dacă a murit Muruzi și-a venit Ista nou, el nu a vrut nici în ruptul capului să se înțeleagă cu oamenii, ci că el nu le e de bune toate cum au fost în vechime. Ci am cumpărat moșia cu totul, n-aveți drept la loc de casă și pământul trebuie plătit, că și vatra satului e făcută tot pe moșia boierească. Și ia că așa s-a deschis procesul care ne poartă pe drumuri de atâția ani. O cumpărat pe primarele și pe notar, care acum sunt de-ai lor, și ține-te la amânări și avucați, mă rog, cum-i treaba judecăților. Copiii noștri ori nepoții, dacă ori trăi să vadă sfârșitul. Dacă am văzut că nu mai este chip de trai, că nu mai poți să ții niciun cap de vită în imaș, că ne lua din an în an mai mult, zic, hai să mă înscriu și eu, că se zvonise prin sat de darea pământului la veterani în Dobrogea. M-am înțeles cu Aldemiron Costea, Florea și Păun, că unde ne-a da, acolo ne-om duce. Astă iarnă facem chip de vreo câteva parale și mergem la Constanța la ziua hotărâtă. Lume peste lume, din toate colțurile țării veniseră veterani ca să se înscrie acolo. Căscam și noi ochii la mare, că nu mai văzusem. Ba unii cârteau că iacă unde ne dă statul locuri, la marginea pământului, că de acolo începe apa. La cancelaria domeniilor statului ne-o dat peticuista de hârtie cu pecetea și cu numărul. La primăvară, moșule, să vii să-ți iei pământul în primire la Cuiusu. M-am întors frumușel acasă și am început a mă pregăti de strămutare. Am vândut ce-am putut să-mi închipuiesc ceva parale ca pentru o treabă ca asta. Cum s-o desprimăvărat, ne-am și încărcat cu toții. Eram 3 case din Cuzăni, care i-am plecat odată cu toții, copchil, cățăl și purcel. Mă rog, ca pe vremea bejăniei. Femeile, cum li năravu, se boceau de parcă mergeam la groapă. De la subprefectură ne-a venit bile de drum și o săptămână ne-am hodorogit cu capul de pereții vagonului, că erau de istea de marfă. După ce am trecut Dunărea, am luat-o pe jos cu carele din sat în sat, ca șatrele de țigani. După 4 zile am ajuns la Cuiusu. Cătam noi în drum la pământuri, ori preuscate, ori smârcuri și bălți. Ne gândeam cu jând la mândrețea care o lăsasem noi în urmă la cuzănii noștri. Primarul din Cuiusu, după ce ni caută în condică după bilet, ci că nu sunteți înscriși aici, că-ți fi la altă comună, poate la Udeni. N-am mai văzut bine înaintea ochilor când am auzit o vorbă ca asta. Apoi amuzic. Ce-i de făcut? Cofi, codrege, hai cu toții la Udeni. Când colo nici habar n-avea de noi. La cine să cei? La cine să te plângi? Cine să te asculte? Acolo în comună găsim așezați alți veterani tot de prin ținutul Bacăului. Venise mai dinainte și sfârșise arătura. Ne tocmim cu ei să le muncim până s-a hotărât și cu noi într-un chip. Da, primarele, când aude asta, nu și nu, că lui nu-i trebuie oameni străini în comună și ne scoate cu jandarmii din sat. Dacă am văzut și am văzut, zic, hai acasă înapoi. Da pe unde și cum? Mă rog, ce să-ți mai spun câte am pătimit? 7 zile pe drumuri desfundate, de intra roata până în butuc. Vitele moarte de foame, de-ți era mai mare jalea. 2 căișori i-am vândut să mai închipuim ceva parale. Un juncan mi-a perit. Ba, într-un loc niște pădurari ne-au închis și vitele pentru amendă
ci că de ce le-am dat să pască în pădurea statului. Când am văzut și asta, cu mătru Florea unde o pus mâna pe o furcă și cât pe ce să facă moarte de om. De la Ostrov am luat cai cu Ista, i-am dat 6 lei de parale turcului și ne-au trecut Dunărea pe partea asta. Gardistul din port veni să spuie că a sosit domnul comisar. Victor Iliaș, un tânăr zvelt cu înfățișarea blândă, era licențiat în drept și intrat în poliție după legea nouă. Îl cunoștea din vedere pe Corbu, îi zâmbi radios, fericit că putea servi pe unul din intelectualii orașului, printre care și el se număra. Cu ce vă putem servi, domnule Corbu?" Sunt niște veterani care vor să se întoarcă în satul lor și nu-i lasă să debarce." În câteva cuvinte, Petre îi lămuri lucrul. Comisarul părea foarte încurcat, deși asculta cu multă bunăvoință și nedumerire. După cum vedeți, oamenii nu sunt urmăriți, nu-i motiv să nu-i lăsați liberi. Cred că primarul din Cuiusu o fi făcut vreo greșeală. În urmă, venind vreun inspector, s-a lămurit și a dat telegrama asta." Termină Petre Corbu, înfierbântat și convingător. E foarte probabil. Serviciul domeniilor din Dobrogea e de curând înființat și numai boclucuri ne face. Bine, să-i lăsăm. Dar cum se întorc ăștia în satul lor? Moșule, aveți parale de drum? Păi de unde? Că ce bruma de parale am avut, le-am cheltuit pe drum. Să tot avem vreo 8 lei de parale cu toții. Ei, poftim, zise enervat domnul comisar ca în fața unei noi piedici. Și câți sunteți? Păi om fi toți vreo 18 și mai avem și 3 minori. Cum? Ce fel de minori? Adecăle se cheamă, să iertați, că sug încă la țâță. Domnul comisar începu să râdă. Vrea să zică 21 de suflete. E vorba ce-i de făcut cu ăștia. E o chestie dificilă. Dacă îți binevoi dumneavoastră să trăiți, domnule comisar, să vă faceți o pomană să ne scrieți un bilet de drum cu trenul. Și moșul căta cu ochii întrebători să vadă efectul vorbelor sale. De unde să am eu bilete de tren? Are să fie imposibil de căpătat. Nu cred nici prefectura să aibă. Dar încercați dumneavoastră, domnule Corbu. Domnul prefect e un om modern, democrat și e foarte gentil. Termina domnul comisar, ridicându-se de la birou pentru a da ordin să se permită debarcarea veteranilor din Caic. Dar unde dorm? Ce mănâncă oamenii ăștia?" se întrebă încurcat, neștiind ce să facă mai întâi. Domnule Ionescu," se adresă el către magazionerul stației din port, care răsfoia un registru. Nu s-ar putea să-i lăsați în magazia cea mare de cereale?" Aș, unde se pomenește atâta golănime? Se face foc, domnul șef, când o vedea una ca asta." Dar în vagoanele astea de marfă, numai până s-o hotărâ cu dânsii." Păi vagoanele fac manevră în stație toată ziulica, zău nu-i chip." Atunci, hai la prefectură." Departe, tocmai lângă debarcader, rezemată de fundul magaziilor de cereale, se afla cafeneaua lui Osman. O lădiță de lemn văpsită în roșu cu o semilună albă pe capac, câteva scăunele șchioape, înalte numai de 4 degete de la pământ și, afară, sub cerul liber, un samovar de tinichea în care clocotea toată ziua apă limpede de Dunăre pentru fiertul cafelelor. Asta era toată zestrea cafenelei din port. Osman, un turc bătrân cu barba deasă și albă ca fuiorul de lână, veșnic în genunchi în fața samovarului, tăcut și grav, își făcea serviciul cu sfințenia unui patriarh în fața altarului. Aci așteptau călătorii sosirea și plecarea vaporașului local și tot aci era locul de întâlnire al funcționarilor din port. Cafeaua era ieftină, 5 bani ceașca și 10 filigeanul. Serviciul foarte cinstit, dar cam agale. Cât despre curățenie, Osman reușise a face pe toți mușterii să creadă că iese cafeaua tare și gustoasă, dacă nu spală ibricele. Ca și la cafenelele din Stambul, ibricele lui Osman aveau prinsă un fel de coajă groasă de cafea împietrită. Colțul acesta din port era minunat, anume parcă ales ca loc de adunare pentru autoritățile portului, mai cu seamă în toiul verii când arșița soarelui dogorea birourile așa de tare,
că bieții funcționari se întindeau alene, moleșiți pe scaunele care îi frigeau. Atunci simțeau că nu mai pot lupta în fața condițiilor prăfuite și-s gata să cadă biruiți de somn și de căldură, căci brațele moi ca ceara nu mai puteau purta condeile grele ca plumbul. Atunci ieșea unul câte unul să mai răsufle aer curat pe malul apei. Și aci se întâlneau cu toții la umbră cu batistele înfășurate în locul gulerelor scrobite, bucurându-se de adăpostul acesta binecuvântat. De sus, de pe Dunăre, mai întotdeauna bătea un vânt ușor în adieri dulci și răcoroase, mângâind frunțile asudate ale celor veniți acolo ca să-și uite amarul muncii în câteva momente de liniște și de odihnă. E foarte drept că în fiecare zi momentele acestea se prelungeau cam mult, dar vremea se scurgea ușor pe nesimțite în palavre, discuții și taifas, pe când se tratau reciproc cu gingirlii dulci sau cu limonade gazoase ținute de Osman la gheață. Din colțul acesta se desfășura întreaga viață și mișcare a portului. Era totul sub ochii lor, sosirea vaporului, inspecția șefilor. Orice întâmplare neprevăzută îi găsea în picioare la posturi, gata întotdeauna. Și pentru ca nu cumva serviciul să sufere prin asta, mulți își aduceau registrele acolo, așa că toți erau cu ochii și cu gândul mereu la datoria serviciului. Aici, în fiecare dimineață, în jurul samovarului lui Osman, se punea la cale soarta întregii stări politice și economice a orașului, a porturilor, a țării și, am putea zice, chiar a mai multor țări din Europa. Căci Trandafir Ionescu, agentul vamal, în fiecare zi citea universul cu glas tare. Și ceasuri întregi se comentau de către toți cei adunați, fie ce informație și telegramă din țară și din străinătate. Iar cel puțin o dată pe săptămână se discuta chiar și asupra celorlalte continente vechi și noi, căci domnul Cristea, secretarul capitaniei portului, era un vechi și pasionat cititor al ziarului călătoriilor. Din descripția Tibetului sau povestirea strangulatorilor din Bengal, el potrivea totdeauna câte ceva pentru a-și îmbogăți istorisirea voiajurilor sale în Orient, întreprinse pe când era sergent major în marina militară. Dar tot aci în fața lui Osman, care părea mut și surd la tot ce se întâmpla în jurul samovarului său, se fierbeau patimi omenești, ambiții, invidie, ură și interese. Aci se urzeau intrigile și răzbunările partidelor care se formau în port. Păcatele omenirii pururea vor încolți în orice petic de pământ pe care se va hrăni o populație mai mare decât 2 oameni. Cea din urmă și cea mai puternică coaliție era alcătuită din toate autoritățile portului. Ura și vechile lupte dintre partide se uitaseră și toți își dăseră mâna pentru a lupta cu puteri unite împotriva dușmanului comun, care nu era altul decât noul comisar din port, acel înfumurat care făcea pe grozavul, mergând cu nasul pe sus ca un ministru. Petre Corbu, înainte de a se hotărî să plece la prefectură ca să ceară biletele de drum pentru veterani, se îndreptă spre cafeneaua lui Osman. De mai multe ori văzuse adunați acolo funcționarii din port. De departe se zărea un grup strâns în jurul samovarului. Ca de obicei se ceteau jurnalele de dimineață. După formele și culorile șepților, Corbu căuta să-și dea seama de autoritățile care se găseau strânse împreună. Cel dintâi pe care l-a cunoscut după șapca lui roșie a fost șeful haltei din port. Unul cu o șapcă neagră de marină cu un șnur auriu era secretarul capitaniei portului. Altul cu o șapcă mai înaltă cu șnur de argint era agentul navigației fluviale române, Nefere. Agentul vamal avea o șapcă mică, lustruită și cu o bandă verde. Pe alții 2 cu bande albăstrii la șepci nu i-a putut cunoaște decât de aproape, când a văzut la unul S.H., picherul serviciului hidraulic, și la celălalt 2 pești brodați cu fir de aur. Era revizorul de la pescărie. Bună ziua, domnilor!" și Corbu se îndreptă către funcționarul căilor ferate. Mă rog, ce dorește domnul?" După ce îi lămuri împrejurarea cu veteranii, Corbu termină întrebând dacă nu s-ar putea ca nenorociții aceștia să fie transportați cu trenul fără plată
căci, după cât se știe, sunt chiar ordine la calea ferată pentru a înlesni transporturile veteranilor. Vă înșelați, domnule. Direcția a dat bilete de favoare numai din țară în Dobrogea, iar nici de cum viceversa. Și un zâmbet de ușoară ironie alunecă pe buzele amploiatului cheferist. Ei bine, dar în cazul ăsta ce-i de făcut? Treaba direcției. Dacă o vrea să le dea bilete, n-are decât să le dea. Știu că nu o să le dau eu din punga mea, dar vă pot asigura că nici direcția nu o să le dea, căci e sătulă până în gât de buclucurile și încurcătura ce s-a făcut pe linie cu vagoanele de marfă, tocmai acum când țipă gazetele că-i lipsă de vagoane. Până s-a lămurit lucrurile, nu se poate să-i lăsați să doarmă aci în magazie? Apoi asta nu-i magazia noastră, e a serviciului hidraulic, și arătă cu mâna către picherul din port. De la locurile lor, de pe scăunașele joase așezate în cerc, funcționarii portului căutau pe furiș spre Corbu, măsurându-l pentru a vedea cu cine au de-a face. Magazia e construită de noi, dar am dat-o în exploatare la navigația fluvială, zise picherul arătând către agentul navigației. Cum vă închipuiți una ca asta, să băgăm atâția oameni străini în magazie? Avem colete, marfă de mii de lei, răspundere mare, domnule. Nu vedeți că nu putem lipsi niciun minut de la birou?" Termina agentul care se și sculă gata să plece. Ei bine, dar puteți lăsa oamenii ăștia sub cerul liber? Au copii mici și noaptea e rece, timpul mereu ploios. Cum o să stea afară pe cheu? Apoi noi, căpitănia portului, nu le permitem staționarea nici pe cheu. Nu admit să-mi încurce mie operațiile din port, zise liniștit, dar hotărât, secretarul căpităniei. Bine, dar le-a permis debarcarea domnul comisar al portului. Secretarul se schimbă deodată la față. Furios, se sculă în picioare de pe scăunașul lui din colț. Toți ceilalți funcționari îl imitară. Corbu, fără să știe, pusese degetul pe rană. Nu are drept domnul comisar ca să dea permisii de astea. Ce crede dumnealui, că e suveran în port? Dacă-i pe asta, apoi noi facem poliția aci în raza portului, dumnealui are numai controlul pasagerilor și nimic mai mult. Articolul 103 din legea porturilor nu permite depunerea pe cheu a mărfurilor de orice natură mai mult de 24 de ore. Dacă merge treaba pe ambiție, să vedem care-i mai tare. Și domnul secretar, roș de mânie, își a zvârlit cât colo țigara stânsă și începu a se plimba turburat. De când își îndesa pumnii în fundul buzunarelor, fruntea îi se încrețea în căutarea mijloacelor tactice pentru un nou plan de luptă. Agentul navigației se amestecă din nou în vorbă. Legea nu-i dă dreptul comisarului decât să puie viza pașapoartelor. Atâta are el în port, alta nu. Credeți că poate el să facă așa favoruri după chef, mai cu seamă că țăranii ăștia sunt foarte îndărătnici? Mă rog, de ce au venit pe Dunăre în caicul turcului și n-au luat vaporașul statului? Corbu începu a se neliniști. Dar bine, domnule, nu-i vezi în ce hal sunt săracii, că n-au nici cu ce să-și cumpere pâine? Dumneata parcă îi cunoști. Așa se milogesc ei. Dar turcului n-a trebuit să-i plătească? Așa sunt nărăviți. Ori merg pe gratis, ori plătesc la barcagii greci și turci. Dai un ban, doi mai mult, dar știi că mergi în caltea cu vapor românesc, adică de ce să nu câștige statul? Degeaba a făcut statul vapoare? Dar zi mai bine că așa e românul al dracului, domnule, că banul lui mult puțin cât are, îl dă tot străinului care se îmbogățește în țara românească. Și statul, săracul, se înglodează în datorie în străinătate. Agentul vamal, care stase mai departe bându-și cafeaua în liniște, se apropie vorbind politicos, dar rece. Pardon, domnule, scuzați, dar acești oameni la care domnul comisar cu de la sine putere le-a permis să debarce, nu și-au făcut nici formalitățile vamale. Cum? Ce fel de formalități când vin din Dobrogea? Acolo nu-i tot țara românească? Scuzați, vă rog, domnule, dar avem legea înainte de toate. Așa cere datoria că dacă vine pe Dunăre, ori cu ce ar fi, marfă sau bagaje din Dobrogea,
trebuie să-și facă permisul de debarcare și să plătească taxa. Mă rog, toate formalitățile după cum zice legea. Care va să zică eu, vama, cum vrei dumneata să știu, cum și ce fel vin oamenii ăștia și ce aduc cu ei. Și statul pentru asta se cheamă că ne plătește ca să facem un control cât se poate de sever. Corbu, care simțea că nu se mai poate stăpâni, îi răspunse răstit. Mă rog, cât trebuie să plătească? Dumneata n-ai decât să-ți faci formalitățile, taxe, amende. Ce vrei? Și spune cât face peste tot. Plătesc eu acum chiar, numai să lăsați oamenii în pace. Agentul vamal, supărat, dar încă stăpân pe sine, smucind creionul albastru de după ureche și un registru din lădița cafenea lui Osman, mândru și sigur, cu sprâncenile puțin încruntate, îl privi drept în față și îi puse întrebarea într-un chip poruncitor. Cum vă numiți și ce profesiune aveți dumneavoastră? Petre Corbu, profesor. A, sunteți de la liceu? Și într-o clipă sprâncenele agentului vamal se descrețiră, iar fața îi se lumină de un zâmbet binevoitor. Ușor așeză iar creionul la locul său după ureche și, pe când întorcea registrul și pe o parte și pe alta, fără a-i găsi loc, se încercă într-un chip dulce să lege iarăși vorba. Vrea să zic că dumneavoastră sunteți domnul Corbu de la liceu. Îmi pare bine, încă n-am avut onoarea până acum. Am și eu un băiat acolo, pe Tică, îi într-a doua gimnazială, Tică Ionescu, unul scurticel, așa, negricios, ci că la franțuzește merge mai greu, dar e tare silitor altfel. Dă, ce să zic, măsa ținea să-l dea la meserii, dar eu zic, o-i face ce-o-i face, să știu că rup din bucățica de la gură, dar tot îl dau la liceu, că dacă are băiatul talent la carte, de ce să-l las? Și domnul Trandafir Ionescu, surâzător, se aplecă așezând două scăunașe mai deoparte. Scuzați, vă rog, îmi faceți onoarea să gustați o cafea neagră? E mare meșter turcul ăsta. Efendi, 2 filigeane cu caimac. N-aveți idee ce tare e ăsta în cafele turcești. Corbu, neștiind cum să scape mai curând, băgă mâna în buzunar și zise scurt. Cât spuneți că trebuie să plătesc pentru formalități? A, nu-i nevoie. Ca ce să mai plătiți dumneavoastră? Unde se poate, facem și noi câte un mic favor personal. Mă rog, eu n-am nevoie să-mi faceți niciun favor. Scuzați, vă rog, nu este nevoie să plătiți. Ce are de-a face? Dacă dumneavoastră veniți și ne declarați în persoană că îi cunoașteți pe oamenii ăștia, cum și de unde vin, asta ne este prea de ajuns. Și după plecarea lui Petre Corbu la prefectură, încă vreo 2 ore autoritățile din port au mai rămas acolo ca să discute cazul și să ia măsurile cuvenite față de noua mișelie făcută de comisarul portului. Abia ajunse Corbu în dreptul vămii când îi sosi din urmă bădița Sandu, care venise fugând într-un suflet. Am de alt buclu că am dat, ci că să nu ne urnim de acolo până ce n-a venit la inspecție. Ista, doctorul de la vaci. Cum, de ce? Nu v-a spus? Păi, de unde să spuie? Dar îmi dau și eu cu ideea că poate o fi boală în Dobrogea și de aceea nu lasă să treacă dincoace nicio vită neinspectată. Și Corbu, care se oprise în loc după ce se uită la ceas, îi zise hotărât. Lasă-i așa, cu ăștia nu mai sfârșim. Hai, bădiță, și dumneata la prefectură. Pe drum, tăcut, cu ochii în jos, mergea din ce în ce mai iute, parcă anume să nu dea pas minții nimic să mai gândească. Avea un fel de teamă de o judecată chinuitoare, căci o simțea cum se încheagă din zbuciumul de gânduri ce îi se încrucișau prin minte. Fără a-și da seamă, mărea pașii din ce în ce mai tare și uneori se întorcea către bătrânul ce nu mergea alături de el și se ținea tot la un pas în urmă. Hai mai iute, bădiță, că-i târziu. Haide, hai, că doar merg eu într-o nădejde. Când au ajuns în poarta prefecturii, bădița Sandu întrebă îngrijat. Oare ne-a da? Ha, ce zici? Sigur că trebuie să vă dea. Dar oare de ce n-au vrut ceia din port să ne deie? Nădejdea de-a la prefectul, că se cheamă că tot el îi mai mare. Ăștia din poliție sunt mai cânoși, că cel care-i boier adevărat îi mai bun la inimă.
Pe sala întunecoasă și goală, un ușier îi ajunse din urmă. Hei, încotro ai luat-o așa repede, moșule?" E cu mine. Căutăm pe domnul prefect," îi răspunse Corbu, oprindu-se în dreptul unei uși. Domnul prefect nu e aici, dar puteți vorbi cu domnul director al prefecturii. Dați-mi cartea dumneavoastră, că așa e ordinul. Altfel vine și prostime multă." Pe când Corbu își căuta prin buzunare o carte de vizită, bădița Sandu, care își pusese căciula jos lângă ușă, scotocind prin sân, își scoase o legăturică în care avea învelite în cârpe cele 3 decorații și un vraf de petece de hârtie îngălbenite. Iaca, poate să facă trebuință și aiestea. Nu-i nevoie. Așteaptă-mă aici." Și Petre Corbu intră în biroul directorului. A, salutare onorabile, cu ce ocazie pe la noi?" îi strigă Stelică Hâncu de după o movilă de dosare. În redingota lui ce strălucea de lustruită, omul acesta uscățiv avea o figură ciudată cu ochii mici și verzi, care îi jucau în cap prin sticlele ochelarilor, cu niște fire de mustăți roșii, țepoase și rare, parcă mâncate de molii. Era una din acele ființe a căror vârstă nu poți să o ghicești. Datorii uitate. Pista 3. Îl căutăm pe domnul prefect. Am să-i fac o rugăminte. E dus la București, dar vine cu trenul de amiază, că avem de seară balul funcționarilor. Apropo, bine că te-am prins. Ne faci onoarea?" Și directorul îi întinse un bilet de bal. Corbu voi să se opuie murmurând ceva nelegat și fără hotărâre. Nu cred, nu o să pot veni." Ei, ce-i cu aia? Cine te obligă să vii? N-are a face. Știi, e chestia de o faptă caritabilă. E pentru mărirea fondului filantropic al societății. Dar nu mi-ai spus afacerea cu rugămintea. Ce dracu, doar putem și noi ceva în prefectura asta." Și directorul iar începu numărătoarea teancului de bilete roșii. Au venit în port niște veterani din Dobrogea și vor să se întoarcă înapoi la locul lor în Bacău. Sunt prăpădiți de tot, nu mai au niciun ban de drum, nici de hrană. Nu s-ar putea ca prefectura să le dea niște bilete pentru tren? A, imposibil, drăguță, că noi n-avem bilete. Dispoziția ministerului e ca să se elibereze bilete din țară în Dobrogea, iar contrar nu, imposibil. Ei bine, dar ce să facă oamenii ăștia? Asta îmi place, să facă ce au făcut și până acum. De asta te îngrijești dumneata? Ei nu, că-i nostim pe onoarea mea. Așa sunt cărturarii ăștia. Și directorul, râzând zgomotos, îi mai întinse încă 5 bilete. Contez încă pe 5, le desfaci pe la dascălii ceilalți. Nu, zău, că are să fie frumos de seară, suntem siguri de reușită. Nu mai nițică răbdare, ascultă aici afișul. Rar, cu glas tare și cu o intonație de discurs oficial, directorul începu a citi. Societatea funcționarilor publici. Cu ocazia împlinirii a unui an de la fondare și pentru mărirea fondului ei filantropic, va da un splendid bal cu muzica regimentului de infanterie. Salonul va fi fermecător decorat în stil venețian și luminat a giorno, rezervându-se astfel publicului cele mai frumoase și amuzante surprize. Comitetul de organizare, făcând numeroase sacrificii pentru ca să rămâie un suvenir neșters pentru toți care vor lua parte, pe lângă celelalte surprize, va aranja în seara balului o luptă amuzantă cu confete și serpentine între cavaleri și domnișoare. Pentru ca modul de petrecere să întreacă toate așteptările și distracțiile să nu mai contenească, la ora 12 fix din noapte se va proclama prin vot secret regina balului, căreia îi se va decerne de către societate un frumos coșuleț cu flori ca cadou. Un cavaler, 2 lei, o doamnă, 3 lei. Familie compusă din un cavaler și 2 dame, 5 lei. Ținuta cuvincioasă e de dorit. Pentru cavaleri va fi cea de bal, redingot, iar pentru domnișoare, mai cu seamă, e de dorit costumul național. Eu am dorit să punem costumul național. Știi, e mai frumos decât cu falbarale franțuzești. Nu trebuie să ne fie rușine de portul nostru țărănesc. La orice ocazie trebuie să fim mai patrioți. Nu-i așa? Spune sincer dacă n-am dreptate.
Petre Corbu, în starea de spirit în care se găsea, nu putu să răspundă la întrebarea care îl strâmtora decât prin câteva cuvinte fără șir. Da, sigur, natural. Și deodată își reveni în fire. Domnule director, dar ce-i de făcut cu nenorociții aceia? Cred că nu o să-i lăsați așa. N-au niciunde să se adăpostească, nici mâncare. Ceva, în sfârșit, trebuie să faceți. De ce nu dați o telegramă la Ministerul de Interne să vă trimită bilete de drum de fier? Ha, ce copil ești! Păi ne vine peste 3 săptămâni. Se cunoaște că ești om de carte, filozof de cabinet. N-ai fost în administrație. Nu ești hârșit pe aici ca să știi tot mecanismul. Îmi pare rău că te bagi în lucrurile astea, zău, îmi pare rău. De asta porți grija dumneata că ce or să facă ăia? Când ai ști ce necaz tragem noi cu dânsii. Ascultă-mă pe mine, lasă-i în pace. Ce-ți pasă, dumitale? Ăsta e cel mai bun lucru. Niciodată nu trebuie să-ți bagi singur capul sănătos sub Evanghelie. Crede-mă pe mine, că am îmbătrânit în administrație, îndal de astea. Dacă ții numai decât, vorbește-i prefectului sau primarului, dar nu face pentru dumneata ca să te bagi în lucruri de astea. Zău nu face. Ascultă-mă pe mine. Tocmai în capătul scării, bădița Sandu încercă să întrebe. Oare ne dă, ha? Ce zici? Da, sigur că trebuie să vă dea. Nu-i prefectul aici și directorul n-are bilete la el. Mergem acum la primărie, îi răspunse Petre Corbu, cătând preocupat în jos. Stăi, nu mai sui scările degeaba. Au șters-o toți de la birou înainte de 12, zise Iuliu Dudescu, un advocat tânăr care se întâlnise cu Petre Corbu în ușa primăriei. Ai vreo treabă cu unchiul? Și observând că Petre nu înțelege întrebarea, Dudescu îi explică. Așa-i spunem noi primarului. Unchiul Naie și, de când cu furnitura pentru pavarea orașului, i s-a mai adăugat și numele de Bazalt. Aș vrea să-i vorbesc într-o afacere. Nu știu unde l-aș găsi, îi spuse Corbu îngrijat. Dacă ai ceva urgent, trebuie să-l prinzi acum, că dacă o apuca să intre în conclav, cum e obiceiul, nu mai apare decât după 48 de ore. Hai cu mine, e ora aperitivelor. Îl găsim la băcănia din colț, la tase sau, cum îi zice el, la biblioteca din centru. Și plecarea amândoi alături pe strada mare. În urma lor mai departe venea și bădița Sandu încet, șchiopătând. Corbu mergea tăcut și chinuit de gânduri. Dudescu era vesel și radios. Repurtase o victorie strălucită la judecătorie împotriva unui adversar politic și nu putea să-și potolească pofta de vorbă. Vrea să zic că nu-l cunoști pe unchiul? Ba da, îl cunosc, dar puțin. N-ai idee ce tip nostim și original. Când îl vezi așa scurt și gras cu burta lui de arhimandrit, ai zice că e tipul burghezului respectabil, părintele comunei. Când colo, el e cel mai rafinat boem, mă rog, artist în viață, ce mai vrei. Chefurile și le face cu tabiet și în papuci acasă. 48 de ore stă în conclav și vardistul la poartă ca să nu-l supere nimeni. Altfel, e un om admirabil și de spirit. Are o bibliotecă plină de sticle în loc de cărți și pe etichete scrie numele autorilor de drept. E nostim să-l vezi la el acasă. Când intrau pe ușa băcăniei, se auzi un glas puternic din fundul sălii. Îl ia ca și pisălogul de Dudescu. În fund, în jurul mesei încărcate cu gustări, se aflau la țuică primarul, inginerul comunii și capitanul de jandarmi rurali. Care-i nou?" începu vesel și zgomotos primarul la vederea lui Corbu. Au început și dascălii de la liceu să mai consulte biblioteca noastră. Era de dorit, domnilor. Se poate tocmai intelectualii să trăiască într-o ignoranță completă? Ionică, adă 5 volume din autorii cei mai vechi. Domnul Corbu, ca profesor de istorie, trebuie să-și dea părerea asupra autorilor din antichitate. Eu vă declar de la început că am o pasiune pentru clasici. Îi sorb, nu-i gust. Nu, eu nu beau, nu pot, zău, nici nu am vreme. Venisem numai să vă fac o rugăminte, încercă să spuie Petre Corbu, îngrozit parcă de încurcătura în care intrase. Nu ascult nicio rugăminte înainte de a-ți da părerea asupra acestui autor.
și primarul făcea un haz nespus, râzând așa de tare că îi tremura pântecele, iar ochii lui mici abia se mai vedeau licărind, îngropați cu totul în grăsimea obrajilor. Până să aducă Ionică paharele, inginerul se apucă iar să-și explice planul, schițând cu creionul pe masa de marmură albă. Era vorba de parada de 10 mai, pentru care se lua măsuri din vreme, căci avea să se facă ceva deosebit anul acesta, în ciuda opoziției locale. Anul trecut, la 10 mai, sub fostul regim, se întâmplase în oraș un scandal unic în felul său. Fostul prefect se certase cu generalul comandant al garnizoanei și acesta, după Tedeum, în ultimul moment, a schimbat locul defilării. Pe când prefectul, autoritățile, damele și tot poporul așteptau pe bulevard unde se construiseră tribunele, generalul, numai cu statul său major, a primit defilarea în celălalt capăt al orașului spre gară. S-a vorbit mult asupra acestei nenorocite afaceri care a învrăjbit lumea civilă și militară. Până în ziua de azi, deși pacea s-a încheiat cu mutarea generalului și schimbarea prefectului, totuși părerile sunt deosebite și orașul se găsește împărțit în două tabere. Unii care susțin că prefectul e mai mare și alții că mai mare e generalul, comandantul garnizoanei. Bravo, inginerule! Nu degeaba umbli cu figuri în text, zise primarul privind cu admirație la schița tribunelor. Ei, nu, când vă spui că anul acesta o facem lată ca să plesnească amicul ispravnic de anul trecut care mi-o făcură fiartă. Așa, la mijloc e strada autorităților, un spațiu gol pentru general și statul major. Sigur că o să fie toți călări, în față muzica, la dreapta tribuna damelor, în stânga tribuna militară. Mă rog, când vă spun că o facem ca la București, o să vorbim cu revizorul pentru micii dorobanți. Splendid ar fi să aduceți și pe veteranii din județ, adică de ce să nu defileze și ei dacă e așa?" zise capitanul de jandarmi, trântind cu pumnul în mânerul sabiei și așa de tare încâtea ca să izbi cu zgomot de un butoi cu măsline. O idee genială, pentru care ți se va aduce mulțumiri în public," adăugă primarul râzând cu hohot. Mă rog, tot complet ca la București. Ca ce provincia să rămâie mai pe jos decât capitala?" Petre Corbu, care ascultase tăcut, măsurându-i pe fiecare în parte, crezu momentul potrivit. Tocmai aveam să vă rog pentru niște veterani care au sosit azi în port. Vor să se întoarcă din Dobrogea la locul lor din Bacău. Au isprăvit banii de drum, n-au nici de mâncare. Nu s-ar putea face ceva? Mi se pare că primăria are și un fond de ajutor pentru cazuri de felul acesta." Păi bine, onorabile, dar știi că ești slab în materie de fonduri?" începu primarul grav și glumeț totodată. Eu, părintele acestei comuni, abia pot îndestula pe copiii legitimi. Dar să mă mai gândesc și de soarta celor orfani sau abandonați. Ba nu, zău, judecă drept. Ionică, bibliotecarule, mai dă-ne 5 volume tot de același autor." Eu trebuie să plec," și Corbu puse mâna pe pălărie, dar primarul îl și cuprinse de mijloc. Nu te las fără să bem încă un rând. Asta înseamnă că te-ai supărat pe mine. Eu sunt un om care n-am dușmani. Nu, zău, te rog, chiar să mergi la prefect. Știi? Ele cu daraver de astea. Ia de aici o bucățică de lacherdă, dacă nu iai, înseamnă că te-ai supărat pe mine. Îmi pare rău pe onoarea mea. E teribil, domnule, cu umanitarismul ăsta al dascălilor idealiști. Ionică, băiete, ce idee ai tu despre umanitate?" Nu are în băcănie marfă de asta," se grăbi capitanul să răspundă în locul lui Ionică băiatul, care aștepta cu tava în mână neștiind ce răspuns să dea. Și Petre Corbu, aruncându-și ochii din întâmplare spre ușă, tresări deodată. Bădița Sandu, care așteptase smerit afară în stradă, neîndrăznind să intre în prăvălia plină de boieri, se încerca, aplecându-se cu sfială, îndoit de la mijloc, să privească înăuntru. Într-o mână ținea căciula, iar în cealaltă își strângea legătura de cârpe, căci se gândea și el că poate să facă trebuință decorațiile și hârtiile lui îngălbenite. Acolo unde era sigur că se vorbea și despre dânsul. Trebuie, mă așteaptă," îngână Petre Corbu repezindu-se spre ușă,
pe când toți ceilalți cu paharele în mână cătau nedumeriți pe urma lui. În stradă, ținând încă pălăria făcută ghem în mâna stângă, se opri cu capul gol în fața bătrânului care aștepta să-i vorbească. După ce își trecu mâna dreaptă într-o încleștare dureroasă pe frunte și pe ochi, îi zise încet, stăpânindu-se: "Bădiță, întoarce-te și dumneata în port, așteaptă-mă acolo, că o să vin eu să vă aduc răspunsul. Las că fac eu tot ce trebuie. Apoi așa om face, om aștepta, nu ni lăsa, că e greu tare de străbătut pe aici fără nimeni, între străini. Și dacă a fi, te-om pomeni și noi și copiii, că dacă trăia și dascălul Dumnezeu să-l ierte, se cheamă că se bucura și el. Dar vezi pe semne așa-i. Ce să zic și eu?" Și bădița Sandu își înecă vorba într-un oftat adânc, în loc de a-și limpezi gândul pe care l-avea în minte. Clătinând din cap, își grămădi cu degetele lui noduroase legătura de cârpe, hârtii și decorații iarăși în sân, la locul lor, și după ce își îndreptă la gât cămașa și sumanul, o porni la vale spre port, trăgând încet cu greutate piciorul stâng, rămas beteag din timpul războiului. Iar Petre Corbu o loși el la deal spre casă, călcând șovăitor cu genunchii îndoiți, cu brațele moi, căzute în lungul trupului curbat. Părea că urcă sub povara unei greutăți cu mult mai mare decât îl ajutau puterile să ducă. Un grup de băieți zgomotoși veneau dinspre liceu. Sigur că era să-l salute și, ca să nu răspundă, se abătu din drum, cotind pe altă stradă. Un fel de teamă fără de înțeles îl chinuia amar pe când mergea abătut cu ochii în pământ, singur, să nu vadă pe nimeni și nimeni să nu-l vadă, nimeni să nu-l simtă. Ar fi voit să treacă așa cum se strecoară o umbră. Din câte socoteli și planuri își făcuse în minte Petre Corbu, nu izbuti să îndeplinească nimic până la amiază. Dar era hotărât să o ducă până la capăt. Avea să meargă până la prefect, la polițai, să facă o listă de subscripție și, dacă nu putea să-și ia leafa de la școală, are să se împrumute. În sfârșit, trebuie să găsească un mijloc de ajutor și cât se poate de repede pentru nenorociții care le așteptau un port, căci numai întrânsul își pusese ei toată nădejdea. Era ora 3 când Corbu suia scările prefecturii. Începuse a se plictisi măsurând sala de așteptare și, totuși, ce politeță și bunăvoință din partea prefectului când l-a primit. Ce surpriză! Poftim, colega! Trebuie să știi că nu-mi uit niciodată bresla din care am ieșit. Întotdeauna îmi face deosebită plăcere. Ia loc, te rog. Hai să mă scuz numai câteva minute să termin afacerea asta și sunt cu totul al dumitale." Prefectul se așeză la birou. În picioare în fața lui aștepta un inspector comunal cu teancul de hârtii la subțioară. Petre Corbu căuta a se îndepărta cât mai mult de birou, căci se temea să nu-i stingerească de la lucru. Din fund, de pe scaunul lui, cerceta tot cuprinsul acestei săli reci și impunătoare. O mobilă de birou greoaie, masivă. Jilțurile îmbrăcate în marochină roșu erau așa de mari că te afundai cu totul în ele. În ramelate aurite, portretele suveranilor și 2 tablouri mari. Copiii după Grigorescu. Jumătate din peretele din față era acoperit de o bibliotecă mare cu o înfățișare de catedrală, lucrare de artă, stejar sculptat, imitând un fel de stil românesc. Sub sticlele ușilor erau întinse niște pânze verzi, așa că nu se puteau vedea cărțile din rafturi. La un colț, pânza era desprinsă și se putea zări un teanc de monitoare oficiale. Privirea ei se opri la biroul unde lucra prefectul. Îngropat în jilțul lui monumental, mândru și grav, prefectul impunea oarecum prin felul de a se prezenta. O figură mare, pătrată, un păr aspru roșietic, tăiat scurt ca peria, mustățile scurte și răsucite, scoase de curând din bandaj, ciocul ascuțit îi acoperea bărbia rotundă. În ochii lui albaștri se cetea tărie, voință, încăpățânare. Un trup bine legat, chinuit parcă în redingotai strâmtă, colțurile gulerului alb prea înalt se îngropau în gușa care începuse a se forma. Petre Corbu, neavând ce face, căuta să-și dea seama de sfiala fără de rost pe care o simțea așteptând în biroul acesta, în fața unui om care nu era străin.
Pe Jean Stroiescu îl cunoștea foarte de multă vreme din universitate, pe când toți îl cunoșteau sub numele de Ioan al Stroii, deloc din comuna Netoții de Jos, din județul Telorman. Făcuse seminarul și, în loc să-și urmeze meseria începută, se înscrisese la litere. Dar, pentru că îi se păruse și aici un câmp prea mic de acțiune, făcuse și dreptul. Sănătos, muncitor și calculat, izbutise a băga în buzunar deodată 2 diplome de licență. Întotdeauna trecuse victorios prin toate cotiturile și piedicile puse în calea vieții studențești. Puțini erau acei care îl cunoșteau bine, dar tot se găseau unii care pe șoptite îi ziceau echilibristul. Ca profesor în provincie n-a stat decât 3 ani. După ce trecuse cu nerăbdare prin toate culorile, își găsise în urmă o aripă protectoare. În schimbul serviciilor aduse partidului, îl băgase și pe el în cameră odată cu o întreagă pleiadă de talente tinere ridicate din popor. După 2 ani, nu se știe prin ce împrejurări, făcuse o partidă strălucită, o văduvă bogată a unui senator mort de apoplexie. Se lăsase de dăscălie, făcea numai advocatură și politică. La venirea partidului său din nou la putere, îi se dase pe mână întreaga situație a județului. Și Petre Corbu, cum sta deoparte urmărind din colțul lui mișcările prefectului, se încercă să surprindă în trăsăturile feței urmele vechi, regăsind în nuanțe chipul acela așa cum îl văzuse pentru întâia dată. Își amintea bine de el, era cu vreo 2 ani mai vechi în facultate. Parcă îl vedea, deșirat, cam îndoit, cu părul dat în sus, cu figura mare și numai câteva fire de mustăți, iar un puf neras îi umbrea fălcile late. L-a întâlnit întâia dată într-o căsuță tupilată din înfundătura noroioasă în dosul halei Traian. Venise la un prieten să ceară un caiet de note. Acolo, într-o singură cameră cu 30 de lei pe lună, ședeau 3 studenți la un loc. Câtva timp mâncase la același birt, la pârjoala ideală, în șelari. Era un grup mare de studenți săraci care mâncau acolo. Domnul Nae Capama, patronul, scurt și gras, cu favoriți albi ca Franz Iosef. Ce tip original era acest birtaș bucătar? Și Corbu, cu un fel de mulțumire, își opri gândurile asupra lui. Nu-l văzuse de multă vreme până anul trecut, când l-a întâlnit în tren mergând la Ploiești să mai facă ceva în casări, după cum spunea el. Se lăsase de birt și, cu multă răbdare, urmărea datoriile vechi ale foștilor studenți. Avea un carnet gros, catalogul universității, cum îi zicea el, ținut la curent după monitorul oficial. Acolo erau trecuți datornicii cu numărul meselor, anul, luna și ziua de când și până când aveau de plătit, și în dreptul fiecăruia, domnul Nae scria pe rând numirile care se făceau cu data, funcția și locul unde se afla fiecare. Erau acolo înscrise câteva generații de profesori, magistrați, avocați, doctori, funcționari mici și mari, toată scara ierarhiei sociale într-o statistică desăvârșită. Carnetul lui domnul Nae Capama ar fi, desigur, un prețios document de cercetare pentru istoricii care ar căuta să pătrundă spiritul și prefacerea societății românești din a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Și Petre Corbu începu să zâmbească la ideea ciudată care îi venia în minte. Ce mutră ar face prefectul dacă i-ar aminti că i-a văzut trecut în carnetul nenorocit numele și suma ce avea de achitat pentru mesele de la pârjoala ideală de pe vremea când era student? Zbârneitul tremurat al unei sonării îl făcu să tresară. Domnul prefect, supărat, chemase pe registrator. După o bătaie sfioasă în ușă, registratorul intră îndoindu-se de șale. O figură veștedă îmbătrânită înainte de vreme. Un surâs sacru îi încrețea buzele subțiri pe când își încheia nasturii jachetei. Făcuse desigur vreo greșeală ceva la înregistrare, căci prefectul se încruntase privind hârtia ce o ținea în mână. "Ți-am spus, domnule, să-ți bagi mințile în cap. Uită-te la număr. Asta e pentru a 30-a oară." "Nu sunt eu vinovat. Am spus lui domnul șef ca..." Dar prefectul îi taie scurt vorba. "Am terminat." Și după ce îi aruncă hârtia jos, făcu spre ușă cu mâna un semn hotărâtor și stăpânit. "Știam că e o secătură.
Nu-i spuneam eu lui Vasilescu când mă plictisea la alegeri cu protejații lui?" Și prefectul, parcă simțind nevoia de a se explica, se întoarse către Corbu. E groaznic, mon cher. Sunt sătul până în gât de politică." De când crezi că lupt să scot politica din administrație în județul meu? Uite, citește aici." Și el arătă mândru spre ușă. Numai atunci Corbu văzu lipit pe sticlă un aviz pe care nu-l observase la intrare. Prefectul ceti rar și apăsat. Aviz. Funcționarilor din acest serviciu le este absolut interzis de a recurge la intervenții exterioare, meritele lor proprii și interesele serviciului fiind singure bazele aprecierii șefilor lor. Orice fel de intervenții în acest fel constituiesc o notă rea pentru funcționarul respectiv. Ei, nu-i clar? Spune. Ei bine, te desperează uneori pe onoarea mea. Și prefectul se ridică din fotoliul în care șezuse înfundat. După ce și agăță degetele în răscroiala jiletcei subțioară, scoțând pieptul înainte, bombat, făcu vreo câțiva pași largi în lungul camerei. Lângă fereastră, în dreptul lui Corbu, se opri. He, nu-ți închipui, mon cher," începu prefectul dându-și capul pe spate și privind pe geam afară. Nu știi cât am avut de luptat aici. Aveam adversari tari, politiciani vechi. Acum pot zice că sunt aproape stăpân pe situație. Dar nu ai spus încă afacerea pentru care ai venit." Sunt niște veterani care vin din Dobrogea și..." Corbu îi lămuri cazul, înșirând toată istoria pe care o mai repetase încă de câteva ori în ziua aceea. Chestiunea e mult mai dificilă decât ți-ai închipuit. Nu pricep de ce nu rămân oamenii ăștia în Dobrogea. Guvernul face sacrificii colosale pentru dânsii și ei nu vor să stea acolo. E de speriat, frate, cât e de ignorant și de îndărătnic țăranul nostru. Nu trebuie să ascundem defectele." Bine, dar nenorociții ăștia nu vezi că sunt victimele administrației?" se încercă să spuie Petre Corbu. Prefectul însă îi tăie vorba. Exagerații, mon cher. Dacă te-ai potrivi la toate pretențiile, apoi nu știu zău unde am ajunge. Nu, cu sentimentalism nu se poate face administrație. Voi care nu faceți politică aveți o mentalitate curioasă. Ministerul dă ordine severe pentru a înlesni mutarea și stabilirea veteranilor în Dobrogea. Și eu să fac contrariul, să mă apuc să-i transport din Dobrogea înapoi la locul lor. Nu vezi că e absolut imposibil? E absurd, mon cher. Ce-ar zice prefectul din Constanța care îmi dă telegramă să-i trimite înapoi? Și n-ai idee ce tip susceptibil și foarte tare la centru. Ei bine, dar ce-i de făcut? O să-i lăsați așa să moară de foame?" Și Petre Corbu se sculă enervat de pe scaun. Dar până acum, de ce n-au murit? Lasă-i cum au mers până aici, merg și de acum încolo. Nu le purta grija. Mai întâi că nici nu sunt oameni din județul meu. Ce o să mă amestec eu în atribuțiile altora? Mă rog, dacă ții numai decât o să dau ordin polițaiului ca să-ți dea concurs pentru o listă de subscripție. Dar cred că cel mai bun lucru ar fi să-i îndemn să se întoarcă înapoi. Dacă nu vor, atâta pagubă. Las că nici nu avem bilete de drum. Dar și dacă aș avea, îți spun sincer că nu le-aș da, pentru că aș lucra contra convingerilor mele." Și prefectul începu a-și desfășura o întreagă teorie asupra colonizării Dobrogei după sistemul din antichitate al romanilor, asupra drepturilor și naționalităților din această provincie, adevărat mozaic de rase, trecând apoi la mica și la marea proprietate, cultura intensivă și extensivă, pentru a sfârși tot cu chestia raselor, partea sa favorită, că a fost profesor de geografie pe care o predase după noile metode. Inspectorul comunal, care regula dosarele la birou, își ridicase capul privindu-și cu admirație șeful, iar Corbu, care la început ascultase și el, la urmă își pierdu răbdarea. Sta privind nedumerit la bustul lui Costache Rosetti, care părea că și-a întors capul ca să vadă mai bine și el pe prefect. Statuia aceasta de teracotă îți făcea la prima vedere o impresie stranie. Cercetată mai de aproape, găseai pricina. Fusese stricată și îi se lipise gâtul strâmb. După ce se lămuri și asupra privirii lui Costache Rosetti, Corbu se găti să plece, iar prefectul înfierbântat izbi cu pumnul în soneria de pe birou. "Alecule, dă-mi pardesiul."
Datorii uitate. Pista 4. Când a ajuns Corbul la liceu, nu mai era decât directorul și încă 2 profesori. Salutare, Corbule! Dar parcă azi n-ai curs, ce cauți pe aici?" Venisem pentru leafă, am mare nevoie de parale." He, tocmai peste 6 zile încasez mandatul." Și după câteva momente de șovăire, Corbu se hotărâ să încerce. Mi-ai face un mare serviciu dacă ai voi să-mi girezi o poliță." A, îmi pare rău, dragă, că nu mă cunoști. Apoi nu știi că eu din principiu nu dau giruri? În viața mea n-am iscălit o poliță. Îmi pare rău, dar mi-e imposibil. Nici lui frate meu nu-i girez pe onoarea mea. Dar uite, Tuduriu se ocupă cu daraver de astea." Sache Tuduriu, profesorul de matematici, era un om scurt, gras și roșu, care gâfâia într-una de osteneală, căci era în adevăr foarte activ. Avea atâtea ocupații încât umbla toată ziua cu una din trăsurile primăriei, care l-aștepta la poartă până își făcea ora de clasă. Pe lângă slujba școalei, mai era și consilier comunal, director la o casă de economie și ajutor, membru în Consiliul de Administrație al Băcăniei Cooperative și cultiva sistematic o vie din apropiere, pentru care primise medalia de aur la expoziția jubiliară, căci prezentase cea mai frumoasă varietate de struguri din județ. Tuduriu îl trase pe Corbu deoparte, lângă fereastră, și, pe când îi vorbea încet, asigurându-l că va cerceta el să-i facă un bine, știe el undeva într-un loc sigur, se pipăia prin buzunare necăjit că nu găsește ceea ce caută. De obicei avea asupra lui câte o poliță în alb pentru orice întâmplare. Numai funcționarilor și ofițerilor le găsea el bani, pentru alți străini niciodată nu putuse să facă rost de împrumuturi. Uite, trece și domnul prefect Arivescu," zise râzând Aurel Stamatin, profesorul de franceză, care se oglindea în geamul celeilalte ferestre, răsucindu-și firele unei bărbuțe blonde frizate. Păcat că nu l-ați văzut ce poză avea în trăsură. E tipul clasic de arivist, pe cuvânt de onoare." Stamatin, care avea conducerea ziarului opoziției din localitate, își făcea o plăcere necăjind pe director pe tema aceasta. Stroiescu," izbucni directorul. Stroiescu, orice mi-ați spune dumneavoastră e un om de resort și a pus în joc toate mijloacele ca să ajungă acolo unde râfnește oricare. El a triumfat în viață, a învins, a dovedit că e mai tare decât noi toți în lupta pentru trai. Ce-mi vorbiți mie de scrupule, cinste, morală, mofturi de idealiști impotenți? Până când, mă rog, cu tare loc în conducerea statului să-l ocupe vreun ciocoi bogat sau un imbecil cu pretenții, și nu un om de valoare cu talent și calități reale. Tocmai pentru că Stroiescu s-a ridicat de jos cu drept cuvânt, îi se poate spune că e fiul meritelor sale. Ce? Țara n-are nevoie de talente tinere și viguroase? De unde vrei să le ia dacă nu de jos din popor? Și pe tema aceasta urmau discuții înfierbântate, nesfârșite în cancelaria liceului între profesori, care de multe ori aduceau ca martori umbrele lui Darwin, Nietzsche și ale altor răposați cugetători, pentru a sprijini cu teoriile lor unele păreri care se desfășurau ceasuri întregi, chiar după sunarea clopotului de intrare în clasă. De 2 ceasuri Petre Corbu se frământă pe scaun fără a putea prinde un moment de hotărâre. A băut 2 cafele și a fumat vreo 6 țigări. Venise la cafeneaua din centru, la clubul lui Tiliucă, cum îi spuneau orășenii, pentru a vorbi polițaiului. El ar putea găsi vreun adăpost și hrană veteranilor din port, sau, în tot cazul, ar aduna câțiva lei printr-o listă de subscripție. Sala geme de lume, de fum și de zgomot, strigăte în gura mare, ciocnituri de bile și tacuri de biliarde, izbirea pietrelor de domino pe marmura meselor, rostogolirea zarurilor la jocul de table. Un amestec de atâtea zgomote deosebite, înnecate în forfotul nesfârșit și monoton al celor 2 lămpi mari, sistem modern, care sfârâie întocmai ca 2 oale de fasole grasă puse la fiert. Singur, de la masa lui din colț, Petre Corbu urmărește toate mișcările polițaiului, care joacă poker cu 2 necunoscuți la masa din față. Din când în când, capul acela chel rotund și lustruit dispare învăluit în norii de fum de tutun. Și când fumul subțiat se risipește, îi apare iarăși deslușit figura șefului poliției locale.
obrajii plini și fălcile mari, ochii mici și reți și sub nasul scurt cu nările lărgite, o pereche strașnică de musteți sure și afumate. Șeful pare a fi un jucător foarte calculat. Cugeta adânc în fața problemelor jocului, strânge crunt din sprâncene la fiecare carte aruncată pe masă. Pentru a recăpăta puteri nouă, soarbe setos dintr-o veche țigaretă cu un capăt de chihlimbar cât nuca de mare, o jubaieră foarte antică, suvenir de când cu anchetarea crimei grecilor din port, le spunea el celor care admirau această piesă vrednică de Muzeul de Antichități. Petre Corbu nu îndrăznește să întrerupă jocul. Are să aștepte, își zicea el în gând, momentul potrivit, când s-o termina partida și s-o face cărțile din nou. Are să-i explice cazul, așa ca să-l miște, să-l facă să se intereseze. Și, mai la urmă, e chiar dator în slujba lui să se îngrijească de soarta acestor nenorociți. E cel mai în măsură să meargă cu lista. Cunoaște pe toți din sală, ce Dumnezeu! Tot trebuie să se strângă ceva dintr-atâta lume. Un pic de inimă numai și... Oricum, nu poți lăsa niciun câine să piară de foame afară în ploaie. Hotărât, cere o foaie de hârtie și scrie cu litere mari. Listă de subscripție pentru ajutorul celor 3 familii de veterani care mor de foame în portul nostru. Numărul curent, numele și pronumele, suma subscrisă. Afară toarnă cu găleata. De câte ori se deschide ușa, apare câte o umbrelă luarcă de ploaie. Din întunericul de afară o suflare rece de vânt străbate făcând să tremure flacăra lămpilor, de pare că se clatină întregul cuprins al cafenelei. Petre Corbu începu să se neliniștească și a pierdut răbdarea așteptând. Atâta vreme de când amână și nu e în stare să găsească un moment hotărâtor de voință. De necaz începe a se judeca mustrându-se de slăbiciunea asta revoltătoare. De ce atâta sfială? Ce are de riscat? Parcă cere pomană pentru el? E chiar o faptă frumoasă a contribui la o facere de bine. Oricum ar fi mulțimea asta, dar în simțirea fiecărui om există o coardă care vibrează de mulțumire, când știi că ai făcut o faptă bună. Și Petre Corbu își freacă tâmplele necăjit. Îl doare capul. Afumat se vede prea mult. E așa de acru și necăcios aerul acesta cald din cafenea. Prin ourașii de fum albastru care plutesc într-o încolăcire moale și leneșă, abia se zărește ceasornicul din părete purtându-și în cadență limba lui neobosită. O sforțare eroică. Se sculă hotărât în picioare, dar tocmai în același moment îi trece pe dinainte un tânăr elegant care se oprește drept la masa polițaiului. E Trăienică, grefierul tribunalului, sau arbitrul eleganței, cum îi spun prietenii. Firar al dracului de secătură pomădată, acum așa găsit și el să vie, borborosi cu necaz Petre Corbu, trântindu-se din nou pe scaun. Grefierul însă avea gând de stat. De obicei el nu juca, dar îi plăcea grozav să privească. După ce și-a târnă în cuier cu multă grijă pardesiul cenușiu vărgat, mlădindu-și talia, se așeză pe scaun, își scoase mănușile gri perl, instalându-se de-a binelea la masă. Petre Corbu, amărât, ca să-și mai liniștească necazul, ia o revistă de pe masa vecină. Un număr vechi din Illustration. Gravuri cu scene din Revoluția rusească. Foametea în Rusia de Sud. Vânzarea copiilor. Se văd țărani zdrențuiți, figuri sălbatice cu părul vâlvoi, cu bărbile mari încălcite. Femei slabe cu priviri rătăcite, cu plete în vânt, își târâie copiii goi și diformi, ducându-i la vânzare pentru o bucată de pâine. Îi făcu rău atâtea grozăvii. Întoarce foaia. Popa Agapon și turburările din Petersburg. O mare de capete în clocotul nebuniei răzvrătirii. Mii de brațe ridicate amenințător, strângând în degetele încleștate pietrele scoase din pavajul străzii. În fund, un escadron de cazaci crunți, aplecați pe cai, șerpuind cnuturile în aer, se reped la șarjă în zidul omenesc al mulțimii turbate. Înfiorat, Petre Corbu închise revista și o aruncă pe scaunul de alături. Ridicându-și capul, dă cu ochii de afișul care se legăna atârnat la globul lămpii. Cu litere mari pe hârtie roșie se anunța splendidul bal al Societății Funcționarilor Români. În colțuri scris oblic cu litere de o șchioapă, Regina balului, Regina balului, un cavaler 2 lei, o damă 3 lei.
Și secătura aceea care nu mai pleacă de la masa polițaiului. Visător pe altă lume dus, arbitrul eleganței cu privirea pierdută în vag, își freacă între două degete cârligele mustăcioarelor și vița de păr lins ce-i cade pe frunte drept la mijloc. Ce lume fericit de stupidă!" își zice Petre Corbu și, pe când își scotea ceasornicul din buzunar, îi se pare că trebuie să se corijeze. Ce lume stupidă, fericită! Se uită și la pendula din perete. 9 ore fără 5 minute. Și el care încă n-a reușit să facă nimica. E teribil să nu fii capabil nici de atâta acțiune. Înseamnă că nu are niciun pic de voință. Când va bate ora 9 punct, se va scula de la masă și va da lista polițaiului. Cu ochii țintă înainte, pe când numără bătăile ceasului, își stăpânește bătăile inimii ce îi se par de 2 ori mai dese. La ultima lovitură se scoală hotărât și, pe când își pregătește lista, zărește în fund spre ușă pe comisarul cel tânăr din port, care își scutură pelerina de ploaie. Fără a-l slăbi din ochi, îi ține calea zâmbindu-i bucuros. Simte bine că e un sprijin tare de care trebuie să se apuce. "A, salut, domnule Corbu! Ce făcuși cu protejații dumitale din port? Ai fost la prefect?" "Da, însă n-a vrut să le dea bilete de drum." "Dar primarul, dar cu lista de subscripție?" "Nici el n-a voit să le dea niciun ajutor. Lista tocmai acum voiam să o dau domnului polițai." Eram sigur, mă așteptam eu la asta din partea dumnealor. Dați lista încoa, trebuie să scoatem ceva de la atâta lume." Și comisarul se duse întins la masa polițaiului. Fără a-și ridica ochii de pe cărțile de joc, ascultă toată povestirea cazului până ce, deodată, domnul polițai explodă, adresându-se celor 2 jucători. "E teribil, domnule, pe onoarea mea, cu filfizonii ăștia care au intrat în poliție. Ce-mi umblă mereu dumnealor cu traviate de astea?" Traviată numea domnul polițai orice fapt pe care îl considera prea modern. Petre Corbu urma mașinalicește pe comisar care întindea lista la mese spunând în gura mare: "Pentru niște veterani care mor de foame în port, domnilor." "Ei, asta îmi place, iar cu liste ciupitoare. Nu se mai sfârșesc pomenile astea, domnule," zise indignat șeful poștei. "E rușine, monșer, să umblați cu cerșitul," adăugă furios un altul. "Cu veteranii ăștia a ajuns o adevărată halima. Nu te mai poți întoarce de răul lor. Pe toate drumurile îi întâlnești. Atâtea pretenții e scandalos pe onoarea mea." "Nu sunt ei de vină. Statul care i-a învățat cu nărav. Când spuneam eu să nu le împartă porumba astă iarnă, că îi învață rău, nu voia nimeni să mă asculte," zise un bătrân respectabil, fost membru în Consiliul Județean. Unii se făceau că nu aud, își găseau de lucru și se arătau din ce în ce mai adânciți în socotelile jocului. Alții se iscăleau cu îngrijire pe listă și, în schimbul gologanilor pe care îi numărau, se simțeau în drept a face câte o morală bine simțită. "Foarte rău că nu stau în Dobrogea. Statul face sacrificii. Țara noastră are nevoie de o populație românească viguroasă acolo, în mijlocul străinismului." "Sunt nărăviți, domnule. Nu trebuie încurajați, de atâtea ori am zis și zic că cea mai mare crimă este de a încuraja în asemenea ocaziuni lucruri de astea. În loc să muncească într-un mod sărac și curat, dumnealor îmi umblă după căpătat ca și calicii." "Dar i-ați văzut? Mor de foame în ploaie, domnule, cu femei și copii," se încearcă să spuie comisarul. Vreo câteva voci deodată se amestecară strigând: "Nu moare nimeni de foame în țara românească. Muncă, domnilor, muncă! În străinătate cum trăiesc oamenii?" Sfârși convingător rentierul Danilă Zălogeanu, veneratul președinte onorific al Societății pentru Protecția Animalelor din localitate. Arbitrul eleganței, care se sculase îndată ce văzu pe comisar venind cu lista la masa polițaiului, izbuti să se strecoare printr-o manevră iscusită, așa că nu se mai întâlni cu lista fatală. Căpitanul Lulea, un bătrân pensionar, își făcea ca de obicei somnul de după masă la cafenea, ținând sub cot jurnalul Timpul spre necazul celor care voiau să-l cetească. "De ce n-o fi dormind omul ăsta acasă?" întreba adesea câte unul. "Ca să țină pe loc sub mâna lui Timpul cât mai are de trăit," răspundea altul,
încântat de înțepătura spiritului, ce trebuia să usture pe bătrânul capitan, care totuși sfărăia înainte liniștit și senin. Ușurel, ca să nu-l sperie, comisarul îl trezi din somn. Domnule capitan, vă rog, pentru niște veterani. Știu că dumneavoastră sunteți un om care..." Și capitanul, după ce își potrivi ochelarii pentru a citi lista de la depărtare de 1 metru, își scoase din punga lui de mărgele o patacă de 2 lei și zise tare cu glas răgușit și aspru: "Hai, remonților, puneți-ci câte 1 franc. Rușine pentru oștirea de azi să-i lăsați pe drumuri pe cei bătrâni care au făcut războiul și au ridicat țara asta." Ofițerilor tineri, strânși în jurul biliardului, le era rușine să nu se înșire și ei pe listă, dar mai toți se jurau că nu mai au parale. "Dacă vine acum înainte de soldă, punem câte 1 leu, dar și câte 10 tigri, când vom lua solda." S-a hotărât ca să puie pentru toți remonții capitanul și să-i încaseze pe urmă la 20 ale lunei. 2 greci și un evreu de lângă masa capitanului au pus câte jumătate franc, iar Tauc, turcul cu chiristigia din port, scoțând din brâu o pungă de ibrișim roșu, numără tacticos 1 leu și 30 în gologan de câte 10 bani. Apoi, înșirând pe 2 linii niște cârlige strâmbe, își puse pe listă cu sfințenie iscălitura lui a la turca. "Este greu tare asta nume Brez, scrisă la Franca," sfârși el oarecum rușinat. După ce se depărtă comisarul cu lista, Tauc zise în gura mare ca să audă și ofițerii de la biliard: "Asta mare rușine vine la obraz bre. Om sărac este asta, veteran. El fost așchir ama bre." Când a ajuns cu lista la masa cea mare din fund, jucătorii erau înfierbântați la culme. Da un banc monstru, domnul Tase Ostroveanu, un arendaș din județ, om bogat și sărbătorit de toată lumea cafenelei, căci el însuflețea jocul de câte ori se repezea de la moșie cu afaceri prin oraș. "Domnilor, niște veterani care mor," dar înainte de a termina vorba, 30 de glasuri izbucniră deodată în furia aprinsă. Câștigase bancul și pierduse ponții. "Ce te văr, domnule, aci să ne strici jocul?" "De pomeni ne arde acum? De unde dracu ați mai ieșit cu sfănțuiala asta? N-aveți nici rușine, domnule, să umblați ca orbeții." "E teribil, pe onoarea mea, cu obiceiul ăsta oriental. E o mizerie care numai la noi o poți vedea. Zi țara românească și pace. În altă parte se cere la ușa bisericii, la pod, dar nicăieri nu se permite așa ceva într-un club civilizat." După ce s-a mai potolit zgomotul infernal pe care îl ridicase indignarea și revolta generală, Lică Tiberian, care făcea pe crupierul, aruncând și culegând banii cu o ușurință uimitoare, zise cu un ton dramatic și plin de duioșie: "Nu-i așa, coane Tase, că în țara românească nu moare nimeni de foame? Dar, vai, câți n-or fi murind de sete? Max, 2 halbe aci la conutase." Și jocul urmă în hazul tuturora. Corbu rămase câteva minute lângă ușă, căutând în jurul lui la toată lumea aceea care foia în cuprinsul cafenelei, dar simți că nu se mai poate stăpâni. Sângele îi se suise în obraj, îi vâjiau urechile și, fără a-și da seamă, strângea cu degetele încleștate speteaza unui scaun. Scuipă în jos, răstit și ieși trântindu-și după dânsul. Afară începu să soarbă cu lăcomie aerul rece care îi umfla pieptul. Aer, avea nevoie de mult aer ca să nu se înnăbușe. Simțea o trebuință de a se judeca, de a se lămuri, vorbind cu sine însuși, fără milă, fără slăbiciune. Ce ridicul, ce naiv! Să nu cunoști lumea în care te învârtești. Asta e lumea din care faci tu parte. Mai este o lume, dar aceea e departe, afară, necunoscută. Desigur, sunt 2 lumi aparte. Nu-i venea să se întoarcă acasă. O trebuință de a rătăci îl împingea înainte. După ce ocoli câteva străzi fără de țintă, mergând grăbit, alunecând la fiecare pas prin noroiul cleios, se pomeni fără să știe iarăși pe drumul dinspre port. Ploaia încetase. O ceață deasă ca fumul se lăsa în jos greoaia apăsătoare pe stradele pustii întunecate. Portul era gol. Lucrul încetase de mult și în noaptea asta neagră și ploioasă nu se vedea țipenie de om.
Era o umezeală rece care pătrundea până la oase și un aer încărcat, înăbușit de mirosul greu și acru de canale, de la butoaiele cu pește sărat și de la niște porumb stricat, aprins într-un șlep din port. După ce trecu peste câteva rânduri de șine, strecurându-se printre vagoanele cu cereale, se opri pe cheiul vechi de piatră. O umbră mare îi închidea drumul. Se apropie cu grijă, recunoscu o movilă de saci cu grâu pregătiți pentru încărcarea de a doua zi. Un surâs amar îi încreți buzele și nu putu să-și stăpânească un gând care îi venise în minte fără să știe cum. Grâu, pâinea noastră cea de toate zilele. Să mor de foame lângă sacii cu grâu. Ce crudă ironie! Dar unde s-o fi băgat ei? Se întreba Petre Corbu, căutând în jurul lui prin întuneric, pentru a-și da seamă de locul în care se găsea. Nicăieri nu se simțea nicio mișcare. Felinarele, abia licărind, ca niște pete roșii, se înșirau în lungul digului, departe. Târziu recunoscu un rând de magazii. Pe aci, desigur, trebuie să fie îngrămădiți. S-or fi adăpostit de ploaie. Și dacă i-ar vedea, ce-ar putea să le spuie? Desigur că ei l-au așteptat toată ziua. Ce rușine ar simți dacă ar da ochii cu dânsii. Nu, nici nu trebuie să-l vadă până mâine, când o putea să-i ajute într-un fel. Și, deodată, un fluier ascuțit, prelung, ca un strigăt plângător, venind dinspre apă, îl făcu să tresară o clipă. Era, desigur, vreun vapor care plutea prin ceață. Surprins, se întoarse și se opri pe marginea cheiului. Pe Dunăre nu se putea zări nimic din haosul întunecat pe toată întinderea fără de capăt. Numai jos, la picioarele lui, apa neagră lucioasă se vedea fierbând, răscolită în valuri. Pe când se chinuia cu ochii ațintiți ca să străbată noaptea, îi sfâșie iarăși auzul un fluier lung și repetat, care vibra ca o chemare de ajutor parcă, din ce în ce mai tare. Cu încetul se desluși o umbră neagră care creștea prin ceață și coada uriașă părea că se târăște în urma ei pe apă. Și deodată îi apăru un ochi viu de lumină roșind prin întuneric. Era un remorchier cu 4 șlepuri care forfotea pe dibuite, tăindu-și cu frică drumul prin ceața și noaptea întunecoasă. Corbu se întoarse iar printre magazii. Ar fi voit să-i vadă numai dacă mai sunt acolo. La spatele unei clădiri se desprindeau în forme ciudate umbrele carelor cu toată încărcătura lor. Câteva pete se zăreau albind printre carele înșirate la rând. Erau boii de jugați care rumegau ghemuiți de frig și umezeală. Ca să nu fie simțit, el pășea încet în vârful picioarelor, ținându-și răsuflarea. Acolo jos, pe pământul ud, în noroi, dormeau oameni și vite grămadă la un loc. Se auzeau sfărăituri adânci răgușite, un oftat prelung. Din grămada de jos venea un scâncet slab de copil și parcă cineva gemea încet înăbușit. Deodată izbucni fără de veste un lătrat furios și se ivi la 2 pași capul unui câine, lățos, zbărlit, cu ochii scăpărând printre roțile unui car, de unde se afla legat. "Cine e acolo, mă?" "Ia să-i, mă, Neculai, că pe aici la oraș sunt mulți pârlaci," se auzi un glas răgușit de sub un car. Și Petre Corbu, tresărind de spaimă și de rușine, se depărtă în fugă. La marginea cheiului se opri. De pe apă, de departe, venea un scârțâit jalnic, sfredelindu-i chinuitor auzul. Cârma vreunui vas, învârtindu-se în țâțâni, se văita bătută de valuri. Începuse a sufla un vânt rece dinspre apă și picături mari de ploaie își fichiuiau prin aer. Și el, cu nervii atâțați, înfierbântat, își săltă pălăria ca să-și recorească fruntea anecată de sudoare. O suflare repede de vânt îi smuci pălăria înainte ca el s-o poate apuca. Se repezi după dânsa cătând soreție în rostogolirea ei de-a lungul cheiului prin noroi. Dar vântul o mâna de-a dura cu atâta repegiune că n-a fost chip să o prindă până la capăt, când s-a oprit privind-o cum se duce plutind pe fața apei. Jos, înaintea lui, la capătul cheiului, valurile gemeau de mânie învârtite în loc, după ce izbeau furioase în colțul de piatră care li se împotrivea cu îndărădnicie în drumul lor la vale. Un fior de groază îi săgetă prin trup și îl cutremură silindu-l să plece de acolo de pe chei. Și atunci o teamă copilărească îl cuprinse, teamă neînțeleasă și cumplită, care îi îngheță suflarea.
O luă la fugă pierdut și în neștire, așa de-a dreptul prin noroi și apă, năuc, gonit parcă de cineva din urmă. De câteva ori se împiedică de șinele drumului de fier în fuga lui nebună prin întunericul nopții, prin ploaia care îi curgea pe capul gol, înfiorându-l din creștet până în tălpi. Departe, după ce ieși din port, se opri reculegându-se. Ce copilărie! Îi era frică să nu întâlnească pe cineva care să-l vadă în halul în care se găsea. Stradele erau pustii. Huruitul unui șir de trăsuri răsuna, făcând să zbârneie ferestrele caselor. Trăsurile intrau în curtea prefecturii, unde se zărea lumină la geamurile din rândul de sus. Balul funcționarilor publici începuse. De acolo, din lăuntru, scăpau afară picurând sunete dulci, pe care vântul le fura purtându-le răzlețe prin aer și prin ploaie. De undeva de departe se auzea un câine lătrând îndrăjit, cu dușmănie, prin negura acelei nopți urâte și întunecoase. Corbu, când a ajuns acasă, era ud până la piele. Suia scara pe din dos, când îi ieși înainte servitoarea. "Vai de mine, conașule!" începu uimită mama Marghioala. "Dar păi pe unde v-ați băgat?" "Stați să vă aduc papucii, că prăpădiți covoarele cu noroiul ăsta." "Lasă că nu-i nevoie." Și Corbu intră înăuntru. Se așeză pe un scaun și începu să-și pipăie părul ud cu batista. Pe ușa deschisă din camera de alături se repezi în fugă un copilaș ca de vreo 5 ani, grăsuț și roșu, venea numai în cămașa de noapte, lipăind cu picioarele goale. "Ce, nu te-ai culcat încă, sorică?" Și Corbu îl luă pe genunchi, mângâindu-i părul creț inelat. Simțea nevoia de a-l avea aproape, de a-l strânge la piept. "Dar de ce n-ai mai venit, tată?" "Am avut treabă în oraș. Dar tu ai fost cu minte? Ce-ai făcut toată ziua?" "Nu, n-am plâns deloc, dar eu credeam că și mata ai plecat cu mama. Să vezi, fără ca să fiu vinovat, mama Marghioala m-a făcut că sunt țăran. A spus că numai băieții de țăran umblă desculți, boierii umblă cu pantofii prin casă. Și apoi dacă am umblat așa, sunt țăran?" "Da, sigur, dacă umbli așa," murmură Corbu, ducând în brațe pe copil până la pat. "Hai, culcă-te." "Și lui tata ei somn?" După ce făcu vreo câțiva pași nesiguri prin casă, abătut, Petre Corbu se trânti pe pat, zdrobit de oboseală. Voia să adoarmă, să uite totul, să scape de gândurile negre care îl chinuiseră în ziua aceea. Dar somnul nu venea să-l prindă. Gazeta pe care o citea în fiecare seară, acum o aruncase chiar de la primul rând. Ce scârbă era de aceeași comedie proastă care se repeta pe aceleași coloane zilnic, mereu cu titluri mari, așa de strigătoare. Triumful opoziției, glasul poporului. Câți vicleni și câți naivi. Nu, n-are să mai citească gazeta. O lună, două, câteva zile la început e mai greu, ca și când te lași de un obicei. Pe urmă e ușor, nu ai nimic de pierdut. Ca să mai uite, l-o să răsfoiască o carte de-a lui Tolstoi. Dezneticiți-vă! Ultima scriere din timpul războiului ruso-japonez. Rândurile îi jucau sub ochi și, fără a-și da seamă, îi căzu cartea din mână. Cătând printre gene, cu ochii în tavan, în lumina slabă ce tremura de para lumânării, se desprindea din ce în ce mai clar chipul acela de bătrân cu barbă albă, răsfirată peste cămașa de pânză groasă țărănească. Ce sfântă și măreață figură de apostol, rămas parcă din alte vremuri, ca să propovăduiască pacea, făcându-și din dragostea către aproapele cel mai înalt scop al vieții sale. Datorii uitate. Pista 5. Dar e târziu și ar voi să adoarmă odată. Așa-i de obosit că îi pare peste putință de greu să sufle în lumânare. Abia își urnește mâna turtind cu cartea mucul lumânării care se stinge înăbușit. Cu cât se chinuiește să ție ochii închiși, cu atât îi se luminează în minte oglinda trecutului uitat. Vedenii, culori și chipuri se perindează unele alungate de altele, ca într-un vârtej de joc amețitor. De ce nu poți să fii stăpân întotdeauna ca să oprești când vrei morișca asta ce se învârtește într-una fără de voința ta? Și în învârtirea ei, de unde scoate oare imagini prinse odată și reținute în umbră undeva, ca să le treacă numai prin cercul de lumină și apoi să le întoarcă iarăși la loc în întuneric? Și ploaia care nu mai încetează afară,
Curg streșinile într-una cu un zgomot așa de uniform și de nesuferit, că îi se pare un sfredel ce se învârtește în urechi, adânc până la creier. Și parcă cineva îi repetă prin ropotul de ploaie cuvintele pe care le auzise de atâtea ori în timpul zilei. Domnilor, sunt niște veterani care mor de foame în port. Și îi vede înșirându-se zgribuliți în ploaie, târându-și opincile în noroi, femeile strângând la piept copiii slăbănogi ca să le dea căldură, vitele slăbite mugind și tremurând de foame și udeală, și carele în drum cu lucruri grămădite, restul gospodăriei risipite, puținul rămas din tot avutul pe care îl mai pot duce pribegii în rătăcirea lor. E parcă o mână nevăzută care anume îi poartă vedeniile acestea în șir pe dinaintei. Și, ca să scape odată, el se întoarce cu fața la părete, trăgându-și plapoma pe cap. De teama de a gândi, voiește să adoarmă pe loc, nimic să nu mai simtă. De câte ori se încearcă să fugă, parcă îl întoarce cineva înapoi, un glas care îi suflă în ureche mereu, chinuitor. Sunt frații tăi, nu-i mai cunoști? Risipite vin amintirile, într-un amestec zbuciumat de umbre și lumini. Cu încetul se limpezesc și se întrupează icoane din trecut, pe care cu ochii închiși le vede din ce în ce mai vii. Un băiețel desculț pe prundul trotușului, departe, se chinuiește să adune un cârd de gâști și îl frige la tăl pietrișul care arde în arșița de amiază. În poarta bisericii un om negricios tăcut și necăjit. E tatălui, stă de vorbă cu un uncheaș care se jeluiește că s-a uscat pământul, că dacă s-or pierde păpușoii, ce mai mânca la iarnă. Și parcă se vede prin mulțimea aceea care se trăgănează încet pe drum înspre ogoare, părintele Ilie în veșmintele de slujbă. Tot satul a ieșit cu prapuri și icoane la câmp să facă rugăciuni. Și toți îngenunchează pe bulgării uscați din arătură, cătând toată mulțimea cu ochii în zarea albăstruie a cerului de vară, rugând pe Dumnezeu ca să dezlege ploaia. Apoi se revedea în dealul de la Coman, unde șezuse zile și săptămâni întregi la târlele de vite. Târziu spre asfințit, când creasta cea mai din fund se rumenea în zare, atunci se auzeau tălângile sunând și începeau să fie spre bordeie flăcăii și băieții mai mărunței cu vitele de la păscut. La focul de găteje uscate care trosneau în bătătură, fierbea ceaunul până se strângeau cu toții la mâncare. Își amintea cum se așezau cu toții roată la pământ în jurul mesei mici cu 3 picioare joase, cum cei bătrâni își făceau cruce, scoțându-și căciulile din cap, și muți, fără a scoate vreo vorbă, rupeau din mămăliga ce aburea pe fund și întingeau în strachina cu o zamă roșie spălăcită. Saramură de ardei cu mămăligă. Desigur că și acum cu asta se hrănesc cei care au rămas acolo. Dar dacă rămânea și el în sat în loc să plece la școală la oraș, desigur că ar fi ca și toți ceilalți. Și el se chinuia cu mintea aprinsă să se vadă așa cum ar fi fost, dacă o întâmplare nu l-ar fi ridicat acolo unde se găsea acum. Cu un fel de plăcere crudă și îndărătnică, își răscolea trecutul și se vedea sub altă înfățișare, căci creierul lucra cu iuțeală și cu putere înfierbântat de friguri. Se vedea pe drumuri noroioase îmbrăcat țărănește, zdrențuit și flămând, dormind pe pământul gol. Și, îndesându-și capul în perna moale de puf, simțea că o pasăre greoaie îl înnăbușă. Își grămădi pumnii amândoi sub cap, cercând să oprească zvâgnirea sângelui sub tâmple. Și din mulțimea care-i trecea pe dinainte, i se opri un chip bălan cu ochii mari albaștri. Mitriță, băiatul lui Zamfir, morarul, tovarășul copilăriei lui. Oare ce s-o fi făcut săracul? Ce ager și priceput era la toate! Ieșise cel dintâi în școala lor din sat. În câteva clipe îi se închegă o întreagă judecată, care îl apăsa ca o nedreptate cumplit de strigătoare. Pe același drum, 2 oameni merg alături și, la o cotitură, se despart. Unul pe drumul lui se ridică pășind din treaptă în treaptă pe scara lumii în sus, iar celălalt rămâne jos fără a putea vreodată să se înalțe. Și poate cel rămas era cu mult mai bun, căci numai întâmplarea i-a despărțit odată. De ce atâția ani n-a mai văzut pe nimeni dintre ai lui? De ce i-a părăsit și i-a uitat cu totul? Și toate îi se luminau când le punea în fața unei imagini care îi se înfipsese în minte.
pomul scos din țărâna lui și răsădit aiurea. Își amintea de cele dintâi zile, când a intrat în viața de oraș, cât de străin și rătăcit era, ce chin până să prindă rădăcinii în lumea în care se înălțase. Își aducea aminte de atâția fii de țărani care își ascundeau tulpina și unii care își schimbaseră și numele părintesc de acasă. Intrase în altă lume, trecuse în cealaltă tabără și căuta cu ea să se asemene. Și el își răscolea păcatele făcute. Nu s-a ascuns și el? Nu s-a rugat, nu s-a umilit de atâtea ori în viață? Își amintea de tatălui când, pentru întâia oară, a venit la școală ca să-l vadă. Ce rușinat era atunci! Dar conferința pe care o ținuse odată la o sărbare națională, patriotismul, lupta pentru moșia strămoșească. Cum? Care moșie? Dar nu umblau în judecăți de ani întregi pe drumuri? Și ca o mustrare aspră îi reveni în minte glasul lui Bădița Sandu. Și vorbele care îi treceau prin minte erau așa de limpezi că parcă le auzea. Deodată îi se păru că în mugetul vântului s-aud strigăte omenești, țipete de copii, fluiere ascuțite, un zgomot de mulțime tulburată. Își aținti auzul. Ploaia bătea așa de tare în geamuri, parcă ploua cu piatră. Buzele îi ardeau de sete, își simțea capul greu cercuit. Făcu o sforțare și deschise mari ochii în întuneric. Numai în fund o lumină slabă bătea în geamul pe care se scurgeau șiroaiele de ploaie și în puterea nopții părea că e un ochi necat în lacrimi. Pipăi cu mâna pe măsuța de lângă pat, dar nu găsi cutia cu chibrituri. Își reculese puterile și se sculă. La primul pas tresări ferindu-se în lături. I se păruse că a pus piciorul pe un cojoc, că doarme cineva lungit acolo jos. Călcase pe o blană de lup pe care o avea în loc de covor la picioarele patului. După ce aprinse lumânarea, bău pe nerăsuflate un pahar cu apă și se așeză pe un scaun, parcă era groază să se mai culce în pat. Deodată se ridică în picioare, împins de un gând care-i fulgeră prin minte. Găsise o scândură de scăpare. Se duse întins până în fundul camerei, la un dulap mare cu oglindă. Zgălțâie ușa de vreo 2 ori. Era încuiat, desigur că nevasta uitase să-i dea cheia la plecare. Răscoli prin câteva săltare, căută prin toate cutiuțele de pe masă, fără să poată găsi ceea ce căuta. Începu a se necăji, încercă un smoc de chei străine. Niciuna nu se potrivea. Se opri din lucru, ștergându-și sudoarea de pe frunte în fața ușii care îi se împotrivea. Îi era așa de necaz că îi venea să izbească un picior în oglindă și să o sfărâme în țândări. Se stăpâni și, luând lumânarea de pe masă, se apropie, observând de aproape broasca. Cu ajutorul unui cuțit de tăiat foile și cu o cheie care prindea zăvorul pe jumătate, izbuti să deschidă ușa dulapului. Începu să răscolească grăbit printre lucruri. Tocmai în raftul de sus, printre batistele curate, păturite în teancuri, din care venea un miros de levănțică, dădu cu mâna de ceva tare, o carte, un carnet. Îl scoate afară și-l apropie de flacăra lumânării. Era libretul casei de economii, scos pe numele copilului. De 4 ani depunea câțiva lei pe lună, economii din leafă. Citi de câteva ori suma totală și, pe când își făcea socoteala cât ar costa drumul și cât ar mai rămâne de împărțit veteranilor, i se păru că aude un zgomot. Ușa din odaia de alături era deschisă. Cu lumânarea în mână, pășie în vârful picioarelor până la patul copilului. Sorin, cu fața în sus, cu mâinile sub cap, se prefăcea că doarme. Printre genele pe care le strângea ușor, se vedeau jucând globurile ochilor. Corbu, fără să-și dea seama, trase la spate mâna în care ținea libretul pe când se apleca deasupra patului. Nu dormi, sorică?" Ba, dorm, tăticule, dar dacă mi-i sete, ce să fac?" îi răspunse copilul, fără să deschidă ochii. Corbu se întoarse și, după ce băgă libretul sub perină, îi aduse copilului un pahar cu apă. Haide, liniștește-te, dormi odată că-i târziu." Ia ca dorm." Și copilul strângea ploapele ochilor cât putea mai tare. Întors în camera lui, Corbu puse lumânarea pe fereastră și se așeză iarăși pe scaun, lăsându-și capul greu între mâini. Îl chinuia un gând de grijă și mustrare. Oare l-o fi văzut copilul când se lupta ca să deschidă ușa dulapului?
Desigur, a făcut atâta zgomot cu cheile. Ce s-o fi petrecut în mintea lui de copil? De unde poate el să priceapă? Dar nevasta? Ce-o să-i spuie Marioarei când o vedea că i-a luat libretul? Oare o să-l înțeleagă ea? Și Petre Corbu rămase până târziu așa în prada gândurilor, privind flacăra lumânării ce pâlpâia bătută de vântul strecurat prin crăpăturile ferestrei. Din vijelia dezlănțuită afară, suflări răpezi intrau din când în când, gemând cu răutate, și para lumânării se zbătea tremurând, atinsă parcă de o aripă nevăzută. Se întindea clipind, din ce în ce mai mică, până se potolea vârtejul acela răutăcios care bătea în răstimpuri. București, 10 februarie 1909. Bădița Gâlcă. Pista 1. Cum se preface omul cu vremea? Nici n-ai crede. Ca ieri parcă ar fi fost când, pentru întâiași dată, m-a dus bunicul la târgul din Cuzăni. Când s-a oprit căruța în bătătura crâșmei, zborel, plin de sudoare, era tot alb de spume, că într-o goană suisăm dealul Berzei. Dar slujba bisericească tot n-a fost chip să o prindem. Leturghia tocmai se isprăvise atunci și poporănii, ca în zi de sărbătoare, se coborau în pâlcuri pe drumul ce desparte livezile de meri domnești. Mulți se opreau la casa primarului Ghimperea, că era masă mare acolo în ziua aceea, boteza al 7-lea băiat. Nu știu de ce, prin atâta lume adunată, eu am rămas cu ochii țintă la un român voinic și oacheș, care vorbea râzând cu hohot. Îl măsuram din creștet până în tălpi și nu mă săturam privindu-l. Vezi că găsisem la el ceva deosebit, cum la nimeni de acolo nu mai vedeam. Pe cojocelul scurt și fără mâneci, așa de mândru înflorit în cusături de arnici roșu, în rând prinse la stânga, purta o cruciuliță neagră, o stea strălucitoare și un ban câtui un gologan de 10. Erau decorații primite în război. Când a pornit să umble, atunci băgai de seamă că își capătă puțin și că la mâna dreaptă îi lipsea degetul mare. Câțiva flăcăi sorțari se dau pe lângă dânsul și prind a lispiti să înceapă povestirea din vremea răzbelului cu turcii. Hai, bădiță, că zău, ca mâine ne ia și pe noi. Mai trage un gât și ne mai zi ceva, că mări, frumos le zici. Și plosca cea pântecoasă trecea din om în om, până se oprea la urmă în mâna ciunga lui Bădița Gâlcă. Dar el se lasă greu, că așa e felul. La început numai cât râdea și, încetul cu încetul, îl fura vorba, iar când se înfierbântă să stai să-l tot asculți. Amu, ce să mai spun, că am isprăvit de mult poveștile cu turcii. Ia le iar de la cap, bădiță, că tot ne-i drag să le ascultăm. Știi, cu turcul cela, când i-ai dat drumul să fugă. He, săracul Mehmet, o fi ajuns el în satul lui. De păgân nu pot zice, păgân era. Da, și suflet bun de om așa mai rar. Eu l-am cunoscut cu un an mai înainte de a se începe focul. Eram cu paza graniței pe Dunăre. Stam în bechetele din jos de Brăila, drept în fața ghecetului. Pe atunci se cheamă că era tot parte turcească celălalt mal, că vezi numai după război ne-o dat și nouă pământul Dobrogei. Am ce să zic, pe atunci ne aveam bine cu turcii din bechetele de dincolo, așezate la gura măcinului. Când el la noi, când noi la dânsii, treceam slobozi așa ori când ne poftea inima câte o cafea turcească, ori când nu mai aflam fier de tutun prin gibernele noastre. Ba, de la o vreme începusem și noi, gheaurii, a rupe câte ceva pe turcește, iar ei, așchirii, prinsese vreo 2 vorbe de ale noastre. Mă rog, cu Mehmet trăiam ca și cu un frate. Gândei că i leat cu mine, ori din același sat. După ce ne-a venit ordinul cela de plecare și noi ne-am tras în sus la Calafat, nicio știre n-am mai avut de dânsul. Vezi, chideam eu că și pe ei au fost chemat în foc. Și uneori mă încerca un gând. Măi, și ce-ar fi să-l întâlnesc odată? Și îmi părea oarecum adecă ar da el în mine, ori eu aș da în el. Păi, cum, că în bătălie te mai gândești la frate ori la părinte să fie chiar? N-ai chip nici să mai vezi. Da, vorba veche-i sfântă. Munte cu munte se întâlnește, da apoi om cu om.
Ia că și eu m-am întâlnit cu Mehmet când nici nu gândeam. Mă rog, ce să vă spun, trecuserăm Dunărea cea tulbure. Ne bătusem și noi opincarii cum toți aveți știință. Unii scăpaseră teferi, nevătămați, alții ologi și ciungi, ca mine. Iar mulți au putrezit, Dumnezeu să ierte, în țarinile bulgărești, cum îi Butnariu Petre de aici din sat, săracu, ce mai mândrețe de român era. Dar-i vorba că Plefna căzuse. Amu ne rânduiseră să ducem în iscortă prizonierii turci peste Dunăre dincoace în țară. Măi, dar apoi ce vreme de iarnă, mămulică! N-am mai pomenit de atunci. Tăiam troianul de omăt cu câte 30 de părechi de boi, că alt chip nu era de mers înainte. Aveam câteva sute de turci pe care îi duceam prin Nicopoli la Măgurele. Dager descăpăra piatra și turcii sărmanii, numai în spențere subțiri și în papuci, de-ți era mai mare milă când îi vedeai. Îi mai înțoleam și noi cu ce puteam, parcă uitasem că ne erau dușmani. Dar mulți s-au prăpădit, că au murit degerați de frig. Numai ce-i vedeai zgrebuliți că se zgârcesc și rămâneau în urmă până se abăteau pe marginea șoselei. Și apoi amin. Acolo rămâneau pentru vecie, țapeni și vineți cum îi porumbrica. Iar ninsoarea ce fulguia într-una îi acoperea încet și molcom, anume parcă să nu-i mai vadă nimeni. Hei, mulți au rămas pe acolo îngropați fără să aibă parte de morminte mai omenești, săracii. Într-o seară poposisem la un sat bulgăresc, nu mai țin minte cum îi zicea Bătular Pozna, că pustiu și calicos era. Tocmai se rânduiseră posturile și se făcuse apelul, când nu știu cum de-am dat cu ochii de el. Era chiar el, Mehmet. Da, în ce stare! Cât pe ce să nu-l mai cunosc. Parcă îmbătrânise cu 20 de ani, așa-i crescuse barba. A prins el a spune câte o fost pățit și mă ruga cu lacrimi să cad vreun chip să-l fac scăpat. Și nu i-ai dat drumul, bădiță?" întreabă de colo o fetișoară miloasă cu niște ochi albăstri, înnecați în lacrimi. Da, unde se pomenește una ca asta, fa? Dar ce te gândești, că-i joacă?" Îmi rămânea și mie ciolanele pe acolo." După ce i-am dat o pereche de căpute și una de obiele din ranița mea, am deșertat și sacul de pesmeți și tutunul ce-l mai aveam la mine. Toată noaptea am stat și am chibzuit până am pus la cale că, a doua zi pe drum, el să rămâie în urmă de tot pe la coada coloanei, unde am să mă țiu și eu. Deodată să se facă așa căzut în drum, că eu de colo am să sar chip să-l mân la drum, apoi să zic că-i gata să moară și să-l lăsăm acolo ca pe un hoit. Și cum prubuluisem, așa s-a întâmplat. Eu mă țineam tot pe flancul stâng, unde se încheia coloana, cu ochii tot la grade ca să pândesc când ne veni mai bine. Și când am socotit că-i vremea, îi zic încet, acum vreme, Met. Dar el de colo numai ce se îndoaie de mijloc și se lasă jos gemând adânc. Eu mă opresc în loc și cad spre el, pe când coloana se tărăgăna înainte. Când ne-o zărit în urmă și-o prins a ne întreba, eu mă făceam că dau cu patul armei și strig că a căzut un turc și gata să moară, își trage sufletul. Bun mort l-o fi crezut cu toții. Și el cum sta săracul de jos, numai cât s-o uitat la mine, apoi și-o ridicat ochii în sus, șoptind încet în taină. Bre, gâlcă, om bun la tine, vede sus Allah bre. Și l-am lăsat grămada acolo cu mâna țeapănă pe inimă, cu ochii țintă în cer, cu urmele de lacrimi parcă înghețate pe obrajii lui vineți de ger. Și viscolea într-una de prăpădea pământul. Din mers, mi-a mai întors încă o dată capul în urmă, dar n-a mai zărit pe luciul alb de zăpadă decât un punct roșu. Era fesul lui Mehmet, săracul. De fi ajuns orba în satul lui, n-am putut ști nici până azi. Sfârși povestirea bădița gâlcă, clătinând ușor din cap și căzând apoi pe gânduri. Mulți ani de-a rândul n-a mai dat prin Cuzăni și nici pe bădița nu l-a mai văzut de atunci. An vară m-am abătut întreagăt. Aveam să întreb ceva la primăria din Cuzăni. Pe când ședeam de vorbă cu vreo 2 săteni, nu știu cum de mi-am adus aminte și de bădița gâlcă. He, apoi rău a ajuns sărmanul. Ia-că-te-l colo, chiar lângă zaplaz. Privesc pe fereastră. În curtea primăriei, un moșneag gârbovit se chinuia să taie un lemn cu ferăstrăul în mâna stângă. M-a minunat. Doar nu-i bătrân,
De ce s-o fi trecut așa? A avut multe necazuri bietul. Un proces lung l-a sărăcit cu totul. Nevasta i-a murit acum 3 ani și singurul fecior care l-avea s-a anecat când cu revărsarea siretului acum 1 an. Ții mai mare mila, adăugă un altul, să-l vezi la vreme de bătrânețe că umblă așa printre străini. N-are pe nimeni, îi mai dăm noi câte ceva de lucru pe aici, pe la primărie. Dar vezi că nu prea poate munci, că-i și beteag. Odată el a fost fruntea comunei, că 2 am avut de aici duși în război, Budnariu, care a murit la Grivița, și el care s-a întors cu 3 decorații pe piept. Îl chem înăuntru. El își lasă căciula după ușă, apoi încet se apropie cu ochii în pământ. Îl privesc și simt că îmi vine a plânge. Nu pot să cred că el... Veșnic îmi vine în minte icoana luminoasă a lui Bădița Gâlcă, frumos povestitorul din vremea de pe când eram copil. Nu mă cunoaște. Îi spui al cui sunt și încerc să-l mai îndulcesc la vorbă. Dar nu-i chip. Ea mai zice, Moș Gâlcă, cum o duci? Unde-ți sunt decorațiile cele mândre de le purtai pe cojocelul înflorit? El își ridică ochii tulburi și cătă lung, măsurându-mă de sus până jos. Adică la ce bun să știți, domnișorule, cum o duc eu pacii? Ea bine o duc, și bătrânețea și calicii ale târâi, cum târâi și piciorul istolog. Dar decorațiile nu le pun, că nu le stă frumos pe sumanul ăsta zdrențuit. Măcar pe ele să nu le necinstesc. Tăcu și, pironindu-și ochii pe un tablou, oftă lung și zise încet, așa ca pentru sine. He, săracul Budnariu, Dumnezeu să-l ierte, a fost mai norocos ca mine. Odată cu mărirea și el o închis ochii. La ce bun să întârzie ca mine pe aici? Și clătinând din capa jale, rămase mult cu ochii țintă la rama de stejar, care încununa cu frunze verzi tabloul așezat în sala primăriei. Pe el stă scris cu litere de aur. În amintirea viteazului Budnariu Petre din comuna Cuzănii. Mort pentru țară în războiul de neatârnare. Patria recunoscătoare. Constanța, 1902. După 20 de ani, doamnei Armonica G. Cu bucurie am simțit când, îmbarcându-mă pe vaporul care cobora Dunărea, am dat cu ochii de Miluță. Cu ce mulțumire sufletească ne-am strâns în brațe! Prieteni buni și vechi pe care vremea ne despărțise, aproape să ne pierdem urma. Mână în mână, ca 2 școlari, ne uitam acum unul în fața altuia. Ne măsuram din ochi, ne cercetam trăsăturile cunoscute și totuși oarecum schimbate de cutele adânci săpate de vreme. Și, pe când ne admiram laba de gâscă care începuse la amândoi să ne încrețească pielea de la coada ochilor spre tâmple, același regret ne alunecă într-un suspin ușor pe buze. Așa-i că îmbătrânim, fără să știm, mereu pe nesimțite. Ce iute trece viața! Numai când o măsori privind în urmă o vezi cât de scurtă a fost și cum s-a risipit fără să o prețuim cum trebuie. Amândoi parcă simțeam o nevoie ascunsă de a ne mângâia, încurajându-ne unul pe altul. Milu tătă cu o clipă, apoi cu ochii la părul încărunțit, îmi zise: Altfel te văd destul de verde, doar pe la tâmple a nins cam mult la tine. Cât despre mine, adăugă el râzând pe când își descoperea capul chel strălucitor, e fil deșcurat, nu-i așa? Tot singur, Miluță. Veșnic flăcău tomnatic? Nu te-ai mai hotărât să te însori? Tu care ai plasat atâtea acțiuni de simpatie prin toate garnizoanele pe unde ai trecut? Tot singur, dragul meu. Tu știi ce greutăți am avut de dus. Apoi firea mea poate-i de vină, tu mă cunoști. Și după ce tăcu puțin, îmi zise clătinând din cap: Și mai la urmă pe mine nicio femeie nu m-a iubit cu adevărat așa de mult cum îmi cerea inima. După ce ne-am ales un loc retras pe punte în fața a 2 halbe spumoase, am început să legăm firul rupt al trecutului, depănând amintiri de tinerețe pe ghemul vremii. De mai mult de 20 de ani îl cunoșteam pe Miluță. Ce natură ciudată! În viața mea n-am mai întâlnit o asemenea alcătuire sufletească. Școala n-o făcusem împreună. Ne-am cunoscut mai târziu ca ofițeri tineri. Știam vag ceva despre originea macedoneană a familiei lui,
Suferise și muncise mult. Pe când noi ceilalți în câteva zile ne tocam solda, el trimitea regulat o parte la cei rămași acasă. Am legat cu el o prietenie strânsă pe când ne aflam îmbarcați pe același vas, lucrând la harta Dunărei. Câțiva ani i-am trecut trăind viața monotonă de mică garnizoană prin porturile din sudul Dunărei. O vară întreagă am petrecut-o în portul C. Călăraș, unde Eugeniu Botez a fost capitan de port în anii 1905-1906. Eram vreo 6, toți tineri și niciunul însurat. Apariția noastră făcuse oarecare senzație în oraș. Părinții și fetele începură de-a doua zi vânătoarea și pontajul pentru căsătorii. Dar ce dezamăgire, iluzii pierdute, speranțe înșelate. Deprinși cu viața publică, ocoleam societatea, fugeam de viața intimă de familie. Steam toată ziua pe apă, lucrând și măsurând pe arșița soarelui. Seara ne mulțumeam să ascultăm o serie de cântece răgușite la o grădină de varietăți, unde ne cheltuiam banii și tinerețea. Unul făcea teorii ca să-și îndreptățească purtarea. Marinarul nu trebuie să aibă legături cu uscatul. El e logodit cu apa. Altul, mai sincer, spunea curat: mi-e frică de încurcături. Sunt păcătos în chestii de inimă. Când încep să alunec, mă duc de-a dura ca un bolovan până în fundul prăpastiei. Singurul care făcuse cunoștință era Miluță. Lui toate ușile îi se deschideau. Avea un talent deosebit de a se lipi de unele familii. Ajungea în scurt timp amicul intim al casei. Noi începurăm a-l tachina. Cum era firesc, la început n-a fost cruța de gura lumii. Dar, lucru rar, cu toții au amuțit când au văzut la dânsul dovezi de prietenie curată. O trebuință sufletească, nevoia de o inimă amică, îl silea pe omul acesta să-și lege viața de câteva familii. Devotat până la sacrificiul vieții, rămânea în serviciul unor femei frumoase pe care poate că le iubea în taină. Nici o dorință nu arăta pe față. Părea cuprins de un fel de pasiune încătușată, neîmpărtășită. Desigur că nu era adevăratul, unicul amor, divina flacără, puterea aceea suverană care-i deasupra oricăror alcătuiri de legi și stabili omenești. Nici ceea ce se numește flirt, jocul ușor și distractiv de galanterii periculoase, și nici amorul platonic, înclinarea aceea mutuală de o ideală candoare. Un amestec bizar de sentimente. Uneori părea robit de o dragoste fără speranțe, iar alteori lega prietenii de felul celor din melodrame. Trebuința sufletească de a iubi părea să fie la dânsul cu mult mai mare decât aceea de a fi iubit. Dacă era mulțumit sufletul lui cu această prietenie durabilă și senină, dacă această prietenie se schimba apoi în dragoste adevărată și mistuitoare, niciodată n-am putut ști sau distinge felul și nuanța iubirilor lui Miluță. Pe când alții ne apăreau limpezi ca sticla transparentă, el rămânea același, închis și neînțeles. Niciodată n-avea numai o singură legătură. În fiecare oraș avea 2 sau 3 simpatii, cărora părea că-i gata să-și închine viața. Împărțea tuturor aceeași egală iubire. Așa s-ar fi putut spune că forțele sentimentale se neutralizau. Poate asta îl susținea să nu cadă. Nu știu să fie avut în viața lui vreo aventură. Nici o umbră de gelozie nu deștepta în inimile bărbaților însurați. Primea confidențe, făcea servicii, scria și primea scrisori, dădea cadouri fără să provoace supărări sau grijă. De la dânsul am învățat că unei femei măritate îi este permis să primească flori, parfum și bomboane, căci după cod aceste 3 articole nu sunt considerate drept cadouri. Colegii, ca să-l necăjească, în fiecare zi îi scorneau câte o poreclă nouă. Miluță, inimă largă, sultanul din Bagdad, cavalerul servant, monopolul confidențelor. Înțepătura glumelor, uneori nesărate, ajungea până la cruzime. Salvadentul sexului frumos, discreția garantată, curtezanul public, domnul Căzăturescu, locotenent Crampon. Dar el nu se supăra decât atunci când credea că una din simpatiile sale ar putea fi atinsă prin vreo glumă.
Nu pot să uit o scenă după care am putut cunoaște firea acestui om. Era în orașul acela o doamnă văduvă cu 4 fete mari, frumoase, dar fără nicio zestre. Miluță, în rolul de tutore pe care și-l luase singur, reușise să le căpătuiască cum nimeni nu s-ar fi gândit. Un ofițer mai tânăr, care era în vorbă cu cea mai mică, părea că stă încă pe gânduri, căci fata nu avea zestrea cerută de regulamentele militare. Atunci l-am văzut pe blândul Miluță înfuriat și hotărât. Pentru ce ai compromis fata? Dacă în 3 zile nu înaintezi actele de dispensă de dotă, să știi că te provoc. Te bați cu mine la 10 pași distanță cu Manlisher." Și ochii lui mici erau tulburi și fulgerători. Scund, slab și nervos, cu trupul încordat, avea înfățișarea unei hiene zburlite. Un coleg șopti atunci. Vocea sângelui. Numai la furie apare antartul macedonean. În orașul în care ne aflam atunci, avea 3 simpatii. După anumite calități, el da fiecăreia câte o numire de admirație. Nevasta unui doctor, o pianistă de talent cu părul mat și ochii catifelați, era femeia genială. O profesoară mică vioaie, cu părul retezat la ceafă, cu pălărie băiețească, pentru că fuma și citea la berărie pe Nietzsche, era femeia superioară. Iar Geta Ulmeanu, o blondă cu ochii mari albaștri, măritată cu un inginer mai bătrân și cartofor, era femeia sfântă. Geta, femeia sfântă. De câte ori în viața mea nu mi-a venit pe buze numele ei șoptit în taină ca o rugăciune. Pe femeia asta am iubit-o eu în prima tinereță. O iubire ciudată, eterică. Mă întreb și azi dacă n-a fost numai un vis în prima palpitare a vieții, numai o umbră a amorului adevărat, a acelui sentiment unic și etern. Și totuși, în acordul sufletelor noastre de atunci, câtă armonie, câtă căldură. Momentele acelea de fericire divină nu pot să le asemăn cu nimic altceva în lume, căci nu le-am mai putut simți a doua oară în viață. Pe vremea aceea abia scăpa dintre zidurile școlii, numai în pragul vieții mi se zicea sălbaticul. Privit ca un animal de o specie rară și curioasă, treceam liber prin lume, cătând țintă înainte, fără a privi în lături. Tocmai târziu am căzut târât în vârtejul valurilor vieții. Ofițerii ceilalți plecaseră în susul Dunărei cu lucrarea hărții. Miluță și cu mine trebuia să rămânem toată vara în același port, pe o șalupă mică, cu o singură cabină, așa de strâmtă încât abia ne puteam învârti. Ne îmbrăcam pe rând afară pe punte, căci între cele 2 paturi era întinsă o masă imensă cu hărți și planuri. Pe când prietenul meu se chinuia calculând și desemnând, eu, fumând, citeam sau visam. Pe timpul acela am cunoscut-o pe Geta. De mai multe ori o zărisem de la distanță, dar niciodată nu mă apropiasem de ea. O teamă instinctivă mă ținuse departe. Ne-am întâlnit într-o zi pe la sfârșitul lui mai cu prilejul unei excursii pe Dunăre. Ne-am dus cu șalupa la o carieră de piatră de pe malul fluviului să-l luăm pe inginerul Ulmeanu, care avea acolo niște lucrări. Veniseră și câțiva ofițeri și magistrați cu familiile lor, bucuroși că se pot plimba pe apă. Ce întipărire mi-a lăsat în minte momentul întâlnirii, misterul acelei sclipiri electrice când ochii noștri s-au oglindit unii în alții pentru întâiași dată. Am văzut-o pe mal, la capul schelei din fața șalupei. Trebuia să pășească încet, cu atenție, pe o scândură îngustă, de aceea se uita țintă în jos. M-am repezit să o ajut. Mi-a întins cu grație mâna ei fină, fără să-și ridice privirea. Numai când a călcat ferm pe bordul șalupei, și-a ridicat ochii ei albaștri adânci, cătând țintă în ochii mei. Din clipa celei dintâi priviri, părea că licărise scânteia acelui foc lăuntric ce pâlpâie în inimi, înăbușit în taină. M-am prezentat singur. Miluță, care tocmai atunci se urca pe punte, adăugă râzând. Ăsta e sălbaticul de care ți vorbeam." Din câte am auzit, mi se pare că vă cunosc de mult," răspunse ea, învăluindu-mă într-o privire blândă și prietenoasă. Simți o neliniște și bătăile inimii deveniră mai repezi. Aveam nevoie să umblu și n-aveam loc să mă mișc. Îmi găsi de lucru la provă și începui să sorb până în fundul pieptului, unde simțeam un gol
aerul proaspăt și rece al dimineței. După ce am plecat, m-am liniștit puțin și, pe când șalupa aluneca ușor pe oglinda străvezie a Dunării, m-am apropiat pe nesimțite la pupă de grupul care se formase acolo, vorbind și admirând frumusețea naturii. Așezat la pândă, o priveam pe Geta cu atenție. Vroiam să prind toate nuanțele figurii, toate liniile acestui minunat profil feminin. Căutam în liniște să-mi dau seama de unde vine armonia pe care o întrupa această ființă, farmecul tainic pe care îl răspândea de la prima vedere. Era înaltă, foarte mlădioasă, delicată, aproape fragilă, cu mișcări încete, elegante, de o naturaleță desăvârșită. Peste bluza ușoară de mătase neagră, o dantelă de Irlanda ca un val de spumă albă îi acoperea tot bustul. Gâtul gol de tot, ovalul figurii cu trăsături fin modelate străluceau scăldate în lumină. Și în razele soarelui, pielea albă, fragedă, părea o țesătură satinată. Vântul nebunatic ce adia pe apă flutura, plutindu-i în jurul capului câteva bucle desprinse din părul auriu roșiatic, cu tonuri de aramă topită. Câte tipuri de frumusețe feminină nu mi-au văzut ochii prin diferite țări cât am umblat prin lume, dar nicăieri n-am întâlnit asemenea ființă care să radieze în jurul atâta farmec atrăgător de la cea dintâi privire. Mai mult decât în desemnul acelei figuri gingașe, secretul cred că sta în ochii mari, umbriți, cu irisul albastru, culoarea peruzelei, în adâncimea cărora o taină sufletească părea că se ascunde. Atras, învăluit de razele privirii calde, de un zâmbet dulce ca o desmerdare, simțeai că te apropii de armonia vieții, suprema fericire pe care o visăm cu toții. Din locul în care stam, nu înțelegeam ce spune, deși îmi ascuțeam auzul. Dar glasul ei îmi alinta urechea și timbrul muzical mi se părea o melodie dulce. O comparam pe rând cu toate celelalte femei ce se găseau acolo. În nici umbră de asemănare, părea de o altă rasă, străină și rară. Cum de se rătăcise aici această creatură? Căzută parcă dintr-o altă planetă în fundul acesta de provincie obscură, într-o lume atât de banală. După câtva timp, apropiindu-mă, intrai în vorbă. Am văzut îndată că ea mă asculta cu atenție deosebită. Vorbind, mă însuflețeam pe măsură ce apropierea se stabilea mai mult. Eram de o vervă neobișnuită. Îmi aduc aminte că povesteam întâmplări dintr-o călătorie din Scandinavia, unde fusesem cu un an mai înainte. Vorbeam de blondele nordului cu părul auriu, cu ochii albaștri și cu minți, care stau câte 10 ani logodite, așteptându-și iubitii duși peste ocean să-și facă stare pentru ca apoi, întorși, să poată întemeia căminul. Ea asculta cu atenție, cu un fel de mulțumire sufletească, care îi colora obrajii, surâsul și privirea-i prietenoasă. O sorbeam privind-o pe furiș, cum își apleca ușor capul să prindă cuvintele pe care vântul le fura. Apoi, după ce am tăcut, ea n-a mai ascultat pe alții. Și-a tras puțin scaunul lângă balustradă și a rămas mult cu ochii duși pe luciul apei. Pierdută ca într-un vis, părea că urmărește ceva în jocul sclipitor al razelor de soare pe solzii argintii ai undelor de apă. Tot drumul am fost ca într-un vis frumos, într-o beție dulce. Mi se părea că sorb cu deliciu dintr-o băutură spumoasă amețitoare. Ne-am întors târziu pe una din acele nopți clare, când cerul întreg se răsfrânge scânteind în adâncul tremurător al Dunărei. Un colț de lună nouă ce străpunsese un nour poleit ne urmărea sclipind pe oglinda apei ca lama unui paloș de argint. Bădița gâlcă. Pista 2. De a doua zi începură a se arăta simptomele acelei boli care se încuibează în noi, fără să știm cum, și ne copleșește viața. În firea mea și în lumea din jurul meu simțeam ceva schimbat. O putere nouă parcă mă însuflețea la umblet și la vorbă. Uneori, senin, vioi, călcam sprinten hotărât, cu pieptul înainte, cu ochii scânteind, vibrând de fericire. Alteori, nervos, neliniștit, cu un gol chinuitor în suflet, cuprins parcă de friguri, cu trupul fără vlagă, îngreuiat ca plumbul. Mâncam puțin și fumam toată ziua. Nu mai puteam dormi decât 3-4 ore, iar de lucrat deloc.
Nu-i vorbă că nici înainte nu prea lucrasem mult. Umblam pribeag pe malul apei ca un școlar fugar. De 10 ori pe zi treceam prin fața casei ei. În fiecare seară veneam să văd dacă luminile erau aprinse acolo și rămâneam cu ochii la un geam luminat de razele aurii trecute prin mătasa perdelei care cădea în falduri. De ce aș ascunde azi curatul adevăr? La început mă lingușeam chiar și de câinele din curtea ei. Cu ce plăcere îi mângâiam blana zburlită și ce duios căteam în ochii lui cei blânzi și parcă așa de iubitori. Leul, deși nu era de rasă, un câine ciobănesc lățos și nespălat, dar era îndestul de fin să-mi simtă slăbiciunea. Știuse așa de bine să-mi speculeze pasiunea, încât reușise îndată să fie primit în porție la cazanul soldaților de pe șalupă. Simțeam bătăile grăbite ale inimii, de cum zăream departe boneta cu panglicile pe spate pe care o purta frau Berta, bona ce venea în fiecare zi să plimbe copilul prin port. Stăpâna ei știam că trebuie să vie în urmă. Frau Berta, cu care mă deprindeam să vorbesc nemțește, avea un păr roșu dezlânat, urâtă, dar foarte simpatică îmi părea pe atunci. Copilul, purtat în cărucior, un băiețel bălan și rotofei, mi se părea un îngeraș din cer căzut într-o movilă de horbote legate în panglici albastre. Bărbatul getei, inginerul Cristea Ulmeanu, trebuie să fi fost om frumos în prima lui tinerețe. Acum avea figura obosită, părul zburlit și ochii înroșiți. Era mai totdeauna nervos și agitat. Se spunea despre el că fusese un inginer distins, făcuse școli prin străinătate, avusese lucrări însemnate și câștigase bani mulți pe care îi pierduse la jocul de cărți. Umbla mult pe drumuri după lucrări și afaceri, iar cât sta în oraș, nopțile le petrecea mai mult la club decât acasă. Era dintre bărbații care nu știu de ce se însoară. Nu era gelos deloc, simțindu-se bine în siguranță cu o femeie frumoasă, deșteaptă și cu minte, avea un fel de mândrie, plăcerea stăpânului ce-și vede calul frumos, că e admirat de toți câți îl privesc. La început făceam plimbări pe malul Dunărei cu toții împreună. Eu o întovărășeam pe Geta. Bărbatul ei venea în urmă cu Miluță, pe care îl cunoștea de mult, înainte de a fi însurat. După scurt timp, inginerul fu nevoit să plece în Germania pentru comanda unor mașini ce avea de instalat la niște lucrări. De pe puntea șalupei mele așteptam ora când Geta venea să-și facă plimbarea zilnică în port. Stam cu binoclul la pândă, o cunoșteam de la distanță. Avea un fel de ritm în mersul ei sigur și grațios. Venea întotdeauna cu lucru sau cu o carte. Mergea pe malul apei până la o salcie bătrână, unde se așeza la umbră. Sub salcia aceea am stat și eu ceasuri întregi, robit de glasul și de privirea ei, trecând prin toată gama emoțiilor nedeslușite ce turbura iubirea înflăcăratei tinereți. Când mă gândesc la starea aceea sufletească, la mulțumirea tainică în care pluteam, orele ce le trăiam acolo mi se par cele mai frumoase din toată viața mea. În schimbul de observații ce făceam cu ea, avea un chip de a privi și înțelege viața și lumea din prejur, care mă încânta și mă uimea adânc. În fiecare zi descopeream mai multă putere și finețe în judecata ei. Adesea surprindeam câte un val de tristeță care-i umbrea privirea. Dar nu se plângea niciodată de soarta ei, deși simțeam că e nefericită. Cu vorba și zâmbetul cu minte mă potolea, îmi îmblânzea asprimea cumplită de câte ori mă aprindeam, vorbind cu pasiunea și avântul tinereții. Îi sorbeam cuvintele de pe buze și urmăream orice mișcare. Un gest, o intonație mă încânta, mă urmărea vibrând în mintea mea zi și noapte, până o vedeam din nou. Mă aruncasem în valurile iubirii fără să-mi dau seamă. Uneori pluteam deasupra legănat de undele dulcelor iluzii, alteori mă zbăteam în neștirea chinuitoare a îndoielii. Simțeam de la început că îi place să o întovărășesc, că e drag să stea cu mine de vorbă mai mult decât cu ceilalți. În strângerea de mână în fiecare zi, înțelegeam din ce în ce mai bine acordul stabilit în inimile noastre. Și totuși niciodată n-am reușit să-i spun ce aveam pe inimă, deși în fiecare zi mă hotăram să încep. Avea un fel de tact în vorbă și în purtare care mă dezarma. Era la ea un echilibru sufletesc, un resort puternic, care simțeam că mie îmi lipsește.
Văzusem că îi place cum citesc și uneori, pe când lucra la o broderie și eu citeam alături, o surprindeam cum se oprea din lucru și rămânea așa privind în nemișcare. Fără să-mi ridic ochii, simțeam cum mă ardea privirea ei, dar într-o clipă își revenea și mi-arăta în zarea albăstrie vreo pânză de barcă ce flutura în vânt sau vreun stol de păsări călătoare care zburau spre baltă. Odată, într-o seară, când ne întorceam din port sub pletele de salcii de pe mal, tăcurăm amândoi. Părea că ne ascundem sub calmul aparent, furtuna ce-o simțeam gata să izbucnească în sufletele noastre. Ne-am oprit din drum. În fața noastră o parte din cer ardea nasfințit și soarele roșu aluneca în apă ca într-o baie strălucitoare, amestec de purpură și aur topit. Era răcoare și ea cu brațele goale, cu o bluză de vară. I-am învelit umerii cu pelerina mea. Pe când mă apropiam ca să o închei la gât, aprins și tulburat de răsuflarea caldă care îmi suise tot sângele în obraz, m-am aplecat într-o pornire bruscă, strângându-i mâinile amândouă pe care le apăsai pe buze și pe ochi cu o patimă arzătoare. Până în adâncul inimii simți înfiorarea ei. Vibrând și izbucnind în lacrimi, cu gesturi furioase, își smulse pelerina și, fără nicio vorbă, mi-o aruncă plecând cu lacrime în ochi. Amețit, cu brațele întinse, am rămas pe loc fără să o pot opri și fără să scot o vorbă. Simțeam că lacrimile sunt gata să mă înnăbușe. Ca un copil umilit, m-am aplecat să ridic pelerina și, în loc să mă întorc acasă, am luat-o înapoi pe malul apei, șovăind, abia târându-mi picioarele, până sub salcea bătrână la rădăcina căreia de atâtea ori am stat. Acolo m-am trântit jos pe pământul umed, zdrobit învins, rănit de moarte. Îmi era parcă groază de mine însumi, rușine de stângăcia mea. Mă judecam și mă găseam vinovat, nenorocit și ridicol. Până târziu noaptea am zăcut așa părăsit în nedumerire, cu mintea zăpăcită de zbuciumul lăuntric, de vijelia stârnită dintr-o dată, care îmi zdrobise viața cu o singură suflare. În zadar făceam sforțări să prind firul gândirii clare. Nimic, nicio rază de lumină, niciun sprijin de nicăieri. Resturi de gânduri frânte se încrucișau în jurul aceleiași idei fixe și negre, care mă chinuia în disperare. S-a sfârșit. Am pierdut totul dintr-o dată. Viața parcă s-a întrerupt brusc. Ciudat, cum numai într-o clipă se poate schimba soarta unui om. Ce-mi mai rămâne de făcut? Cu mâna mea singur mi-am zdrobit viața, mi-am distrus fericirea. Ce mai am de așteptat? Ce sens mai poate avea viața, viitorul, lumea, întreaga omenire fără ea? Simțeam mereu că mă înnăbuș. Un nod chinuitor mi se oprise în gât. Un gol dureros părea că se lărgește în mine și în jurul meu. Peste tot era pustiu și întuneric. Părea că mă cufund în adâncul mării pe o noapte întunecoasă. Cu capul gol, cu haina descheiată, cătam o ușurare oftând adânc. Răsuflând din plin, simțeam cum năvălea în mine aerul rece al nopții. Un vânt ascuțit sufla pe fața apei gonind val după val, iar murmurul apei care bătea în țărm se îngâna cu un șopot prelung de trestii îndoite sub biciuiri de vânt. A doua zi am scris o scrisoare. Tot ce nu putusem să-i spun prin grai, scuze, mărturisiri, jurăminte, lacrimi, toate le-am așternut în scrisoarea aceea lungă și disperată. Vreo 10 zile am fost bolnav. Mă aflam într-o cumplită stare nervoasă. Pe Miluță îl ocoleam și de câte ori încerca să-mi vorbească, îl opream și plecam furios. Ce zile grozave! Rătăceam tot timpul în voia întâmplării, stingher, părăsit, simțindu-i lipsa, parcă aș fi pierdut o călăuză care mă conducea în viață. Hoinăream așa mut, cu fălcile încleștate, cu ochii tulburi, desprețuindu-mă, simțindu-mi slăbiciunea ca o povară care îmi zdrobea viața necăjită. Numai noaptea mă apropiam pe furiș de casa ei privind lung la geamul cu perdeaua de mătase aurie. Cu un fel de lașitate mă strecuram pe stradele întunecoase, târziu noaptea și adormeam apoi în visuri nebune și obositoare. Mă sălbăticisem de tot. Când negura albăstrie se risipea de boarea dimineții, plecam cu o carte și cu pușca spre baltă. Treceam Dunărea colotcă mică,
trăgând singur la lopeți și mă afundam în ostroavele pustii și păduroase. Câte o zi întreagă nu întâlneam țipenie de om. Eram într-o lume aparte, pe un petic de pământ rămas parcă fără stăpân și fără legătură, uitat în singurătatea tainică a bălții. Pe deasupra mea vedeam zburând stoluri de rațe stângace de lișițe cernite, care fugeau la adăpost prin foile de nufăr, caravane de cocori care pluteau în unghiuri înșirate cu șefii lor în cap. Și uneori, cum mă simțeam departe, se înălța în șir câte un căr de lebede sfioase, care își mișcau domol aripele în zare ca niște steaguri albe de pace, lin fâlfâind în vânt. Stam lungit cu fața în sus, cu brațele sub cap, în lotca mică și neagră, legănată pe apa bălții, cu ochii țintă în albastrul cerului de vară. Nu mișcam nici dintr-un deget, zăceam singur în mijlocul naturei primitive și mă afundam pierdut în voluptatea durerii mele. Cum stam așa întins în amorțire ceasuri întregi, adesea mă urmărea câte un vultur care plutea pe bolta văzduhului albastru. Zărindu-l printre gene, îl observam cum se lăsa plutind în cercuri mari, rotindu-se pe sus în jurul lotcei negre, așa de mică și îngustă, încât părea din depărtare un sicriu rămas fără capac, ce rătăcește pierdut, mânat de vânt pe apa moartă a bălții. Pușca o luam degeaba. Nu-mi venea să trag niciun foc. Zadarnic îmi încordam mintea să pot citi. Nu eram în stare să urmăresc în șir câteva rânduri. Voiam să dorm, să uit totul. Mă hotăram cu toată voința, dar cum închideam ochii, îmi apărea imaginea ei așa cum o văzusem atunci în seara aceea. Ochii ei albaștri și cuminți, înnecați în lacrimi, buzele fragede cu zâmbetul lor blând și dulce, strânse de o indignare furioasă. Ca o mustrare chinuitoare mă urmărea neîncetat aceeași imagine, mereu și pretutindeni. La fiecare pas îmi reveneau aceleași gânduri cu un avânt copilăresc. Ce-i de făcut? Cum pot să-i dovedesc cât o iubesc de tare? Să sufăr orice, să risc totul, să dispar, să-mi dau pentru ea viața cu zâmbetul pe buze. Rar, când ațipeam puțin, de cum alunecam pe nesimțită din lumea reală, mă pierdeam în vise nebune și fantazii rătăcitoare. De la o vreme mă prinsese o teamă. Mi se părea că încep să înnebunesc. Oarecum, să mă controlez, mă apropia să-mi ard de Miluță, a cărui blândețe mi-atâța mai mult nervii bolnavi. Într-o seară, pe când ne plimbam amândoi prin port, ne ieși drept în față Geta cu o prietenă a ei. De departe, cum am zărit pălăria ei albă pe care o cunoșteam așa de bine, simți cum începe inima să-mi bată mai tare, tulburată. Se îndreptau spre noi. Trebuia să ne întâlnim. În clipele acelea de așteptare, aveam o senzație ciudată. O bucurie de-mi venea să strig în gura mare, în același timp, o teamă copilărească mă împingea să o iau la fugă înapoi. Cu același ritm ușor și elegant în mers, senină, pășea în fața noastră. Se opri și ne întinse mâna cu o grație prietenoasă, cu același surâs alintător de altădată și pe buze și în ochii ei albaștri. Ce scumpi sunteți la vedere!" îi spuse prietena ei lui Miluță, care începu a râde cu pofta lui obișnuită. Toți patru o luarăm încet de-a lungul malului. Micșorând pasul, rămăsei cu Geta mai în urmă. Călcam rar și în același tact, dar nu scoteam o vorbă. Mergeam așa cu ochii în pământ. Ne apăsa ca o mustrare, parcă pe amândoi aceleași gânduri. Deodată ridicai ochii, hotărât să încep o explicare ce atâta vreme înfrământase mintea, dar în același timp ea mă opri și, cu o privire dulce rugătoare, mă îmblânzi, părea că instinctiv ea îmi ghicise gândul. Apoi șopti cu glas moale tremurător. Te rog mult să-mi promiți că nu o să mai scrii. E mai bine pentru amândoi." Pe când vorbea, îmi furișai o clipă privirea pe chipul ei. Mai trasă și mai palidă la față, avea în ochii umezi altfel de lumină și în surâsul ei părea că se răsfrânge secretul unei mâhniri ascunse. Înduioșat, învins, îmi venea să-i cad în genunchi, să-i spun cât sunt de vinovat de cele întâmplate. Zadarnic mă încercam să încep. Ea nu mă lăsa să vorbesc și, apucându-mi brațul, plecarăm înainte. Cu încetul, redeveni senină, calmă, stăpână pe sine în resemnarea ei. Ești vinovat, desigur.
îmi spuse cu o asprime dulce în glasul blând și protector. Ca pedeapsă n-ai să vorbești deloc. Să mă asculți pe mine. În viață ai să suferi mult, căci ești o fire aprinsă și pasionată. Rău ai făcut fugind. Unde ai umblat de atunci de când nu ne-am văzut? Eu nu vreau să suferi din cauza mea. Din contra, vreau să-ți fiu o prietenă, un sprijin sufletesc. Și îmi vorbi mult cu minte ca un prieten vechi. Iar când ne-am despărțit, odată cu strângerea de mână hotărâtă, caldă, mi-a șoptit cu o grație intimă, cu un fel de gingășie în vorbă și în privire. Așa-i că ne-am împăcat și pentru totdeauna. Toată noaptea n-am putut închide ochii. Strângerea ei de mână pe care o simțisem tare, fierbinte, din toată inima, îmi pricinuise atâta emoție și bucurie, încât nu mă puteam liniști. De a doua zi începu iar să calc sprinten, cu pieptul înainte și capul sus, cu ochii senini scânteietori, căci eram mândru, eram fericit. După 3 zile primesc o telegramă. Trebuia să mă prezint imediat la Ministerul de Război. Urma să plec pentru 2 ani de stagiu în marina italiană. Am rămas împietrit cu telegrama în mână. Nu plec, îi spun scurt și hotărât lui Miluță, care se uita nedumerit la mine. Ce, ești nebun?" îmi răspunse el răstit. N-ai să sfârșești odată cu toate copilăriile tale, nici acum când ții în joc soarta și viitorul tău?" Cu telegrama în buzunar am plecat întins acasă la ea. N-a fost chip să o văd atunci. M-am întors necăjit și nehotărât. Miluță i-a anunțat pe toți prietenii că a doua zi dimineața plec cu vaporul. N-am dormit toată noaptea. Am fumat și am oftat. Miluță mi-a făcut bagajele și m-a spovăduit până dimineața. La plecare au venit să mă petreacă vreo 2 familii cunoscute. Geta nu era singură. Venise întovărășită de bărbatul ei. Am surprins un moment când toți priveau la mașina vaporului care forfotea sub presiune și, luând-o pe Geta de braț, am ieșit pe punte. Deodată am simțit încleștarea brațului ei care tremura strângându-mă. O privi cu spaimă. Nu o mai recunoșteam. Fața era palidă, buzele strânse de o sfâșietoare durere, ochii înroșiți sclipeau în lacrimi. Tresărea înfiorată și respira adânc ca să-și revie în fire. I-am strâns mâna care mă frigea, șoptindu-i apăsat. Spune un cuvânt, un singur cuvânt, să știu ce trebuie să fac. Să pleci. E mai bine pentru amândoi. Îmi răspunse ea încet, dar hotărât, pe când își chinuia nervoasă batista făcută ghem între degetele strânse. O clipă a avut un gest nestăpunit de disperare mută și, în același timp, zări pe Miluță cu toți ceilalți în urmă, urcându-se pe punte. Am înaintat câțiva pași, făcându-mă că-i arăt ceva pe Dunăre, departe. Ea, plecându-se să vadă, pe când îmi strângea mâna înfiorată, îmi sufla aproape în ureche. Să ai încredere, curaj, nu vreau să te pierd, să-mi scrii, ca să știu ce-mi rămâne de făcut în viață. Nu mai aveam niciun moment de stat. Lumea era lângă noi. Clopotul bordului suna ora de plecare. Sirena vaporului începu să fluiere, să se vaite ca o fiară rănită, pe când ne dezlipeam ușor de mal. Rămas singur pe marginea punții vaporului care se depărta treptat, îmi ascuți vederea o clipă împânzită de un val trecător de lacrimi fierbinți. Mă sileam să prind cu ochii încă o dată, să rețiu, să sorb din depărtare forma aceea armonioasă care se micșora pe mal, îmbinarea acelui desemn de umbre și linii grațioase, în care știam un suflet înlănțuit de-al meu, în taină părtaș la aceeași suferință, o inimă vibrând la unison cu a mea. Zadarnică sforțare. Vaporul alunecând pe apă, ne depărta unul de altul din ce în ce mai mult. Malul părea că fuge în urmă, ștergându-se în zare și forme și culori. Până târziu, când se pierdu de tot, am urmărit un fulg plutind în ceața diafană. Era voalui alb, cel desfăcuse și-l flutura în vânt. Apa, depărtarea, lumea, păreau anume între noi să ne despartă. Am plecat având amintirea ei așa de vie și luminoasă, încât mă însoțea plutind în jurul meu, în mintea, în inima mea.
purtând-o parcă cu mine, o simțeam pretutindeni în drumurile mele pe mări și prin țări, pe unde am umblat. Și acum mi-aduc aminte cum o chemam în gând, cu ochii ei cuminți, să împărtășesc cu dânsa bucuria de cele ce vedeam când admiram răpide frumusețele de artă și natură ce le întâlneam în cale. Pe mare, în carturi lungi de noapte, singur sub cerul țintuit, cu ochii pierduți la câte o stea ce scânteia în spațiu, mă întrebam dacă în aceeași clipă și ea nu urmărește aceeași stea pe bolta uriașă, sub care stam amândoi la atâta depărtare. Căzusem tocmai în timpul manevrelor escadrei italiene. Încrucișam tot timpul în largul mării și rar ne opream prin rade și prin porturi. Poștea aveam foarte neregulat. Scrisorile către ea le adresam lui Miluță, care trebuia să îi le dea în taină. I-am scris scrisori pline de iubire înflăcărată, de durere sfâșietoare, de desperare cumplită. Nimic, niciun răspuns. Târziu am primit de la Miluță o scrisoare lungă, cu sfaturi prietenești. Să mă gândesc la viitor, la viața mea, la a ei, stric o casă, distrug o familie, o vei uita, vremea care trece și vindecă toate, și celelalte obișnuite sfaturi. De atunci multă vreme a trecut, resorturile sufletești s-au ruginit cu încetul și s-au distrus aproape. Totuși, privirea acelei femei care mi-a scăpărat în suflet scânteia divină a iubirii, supremul bun al vieții, eu n-am putut să o uit. Sunt 20 de ani de atunci și cum ne minte vremea, cu atâta repegiune zi după zi s-a scurs, ștergând totul în urmă, de parcă nimic nu poți să vezi când te întorci o clipă cu ochii înapoi. Nimic nu pare că s-a schimbat de atunci pe locurile acestea, unde am trecut o parte din tinerețea mea. Dunărea liniștită și largă, cu aceeași nepăsătoare maestate, de mii de ani alunecă spre mare în leneșe încovăieri. De o parte și de alta, aceleași maluri joase se prelungesc în zare. Zăvoaie mari de sălcii își schimbă haina verde în fiecare an. Ostroave, pustii și păduroase se leagă în depărtare cu întinderea de mlaștini în care viețuiesc și acum sălbăticiuni în cărduri. În ochiuri de luminiși, prin stuh, lucește apa bălții ca cioburi dintr-o oglindă spartă. Și în ele se răsfrânge același cer albastru, întins deasupra mării verzi de trestii șoptitoare. Împrejurul nostru, și locuri și priveliști parcă au rămas aceleași. Dar noi cât ne-am schimbat de atunci! Mergând încet, vaporul se apropia de mal. Făcându-i se semn că n-are nimic de încărcat, se îndreptă la vale pe drumul obișnuit. Noi tăceam cu halbele de mult golite dinainte, privind apusul și cerul înroșit deasupra orașului tăcut, în care viața începe de vreme să ațipească. Trecutul tot și fapte pierdute depărtate se înlănțuiau în minte și parcă le trăiam a doua oară, pe când treceam de-a lungul acelui mal pe care îl cunoscusem cu deamănuntul odată. În capăt, unde se termină portul, văzui și salcia bătrână sub care am suspinat pe atunci. Și voiul apei, rozând acolo malul, slăbise rădăcina și, acum, salcia zăcea culcată, cu trunchiul în două despicat, cu pletele în apă, o sândită să fie smulsă de Dunărea ce curăță orice stabil ca să-și lărgească patul. De când n-ai fost pe aici?" mă întreabă Miluță într-un târziu. Eu de mult, de atunci chiar de când am plecat în Italia. Am trecut adesea, dar niciodată nu m-am hotărât să mă opresc aici. Amintirea acelui timp, vezi tu, mi-a rămas în minte ca un vis frumos, o reverie dulce. Mi se pare ecoul unui cântec din vremea tinereții ce îmi place să-l ascult și mi-i milă ca să-l tulbur. Eu am fost aici acum un an, cu prilejul unei comisii de rechiziții. Ei, ia spune-mi, ce mai fac simpatiile tale, ale noastre, adică, le-ai văzut? Trebuie să fie îmbătrânit și ele, biata Geta. Ce admirabilă ființă, știi? Femeia sfântă, cum îi spuneai tu. Când stau și mă gândesc acum la timpurile acele, mi se pare că n-am fost eu, ci altcineva care a trăit pe aici, care a iubit și a suferit odată cu focul și frăgezimea vârstei. Ți-aduce aminte cum mă înflăcărasem eu? Ce patimă cumplită mă zbuciuma pe atunci! Uite, mă crezi? Emoții ca acelea așa de dulci și gingașe
chinul și fericirea care mă înspăimântau și mă îmbătau pe atunci, pasiunea aceea așa de furtunoasă, eu n-am întâlnit-o a doua oară în viață. Nu pot să spun că n-am avut mai târziu și alte legături, dar întotdeauna a fost altceva și nu ceea ce a fost întâia oară. Nu, dragul meu, e sigur. Acum înțeleg pe cei care susțin că numai odată iubește omul în viață. Ți-aduce aminte ce speriat erai tu? Ce luptă a fost pe tine ca să mă potolești? Zău, nu știu fără tine unde aș fi ajuns cu pasiunea mea. În neștire, cu ochii închiși, fără să știu să înnot, mă aruncasem în valurile oceanului iubirii. Parcă îmi dasem drumul într-o prăpastie fără să știu unde aveam să mă opresc, unde aveam să o tărăsc și pe ea. Poate ajungeam să pătesc viața ei, care era așa de senină și curată, încât o slăveam amândoi. Pe când vorbeam, furat pe nesimțite de parfumul trecutului duios, Miluță sta mut, cu ochii duși pe luciul apei. Tăcui și eu cu gândul dus departe, sub vraja atâtor amintiri tainice. Târziu, fără să-și ridice ochii, el mă întrebă încet, vorbind aproape în șoaptă. De când n-ai mai văzut-o?" Acum 2 ani, odată la teatru în București. Era într-o lojă cu fata ei mai mare. Ce asemănare! Mi se părea că o văd pe ea în vremea tinereții noastre. Închipuieți, nu m-am dus nici să-i vorbesc. Nu m-am putut hotărâ. Nu știu de ce, parcă m-a reținut ceva. Simțeam un fel de vină, era ca o mustrare că odată voisem să tulbur seninătatea aceea. Din locul meu de jos am salutat-o. Ea a înclinat ușor capul și o clipă am recunoscut același surâs dulce și trist pe care îl văzusem de atâtea ori că îi flutura pe buze. Nu știu nimic din ce s-a jucat pe scenă în seara aceea. Cu ochii într-acolo am stat cătând la cele 2 chipuri în care găseam atâta asemănare. Păreau 2 portrete ale aceleiași figuri la vârste diferite. În sclipirea luminilor din sală zăream părul sur, argintiu, parcă pudrat anume pe la tâmple. Ciudat, niciodată nu mă gândisem că femeia asta putea să îmbătrânească. Am surprins de câteva ori privirea ei alunecând pe deasupra capetelor, oprindu-se la mine cu aceeași senină blândețe din trecut. M-am simțit parcă atins de un fior dulce și dureros. Cutele de pe obraz, desigur, de la distanță, nu s-au putut vedea, dar chipul meu așa de sur, cum i-o fi părut oare? Miluță căzuse iar pe gânduri. O durere surdă părea că îl stăpânește. Cum sta așa pierdut, cu ochii aproape închiși, cu capul rezemat pe pumnul strâns sub tâmplă. Deodată se ridică în picioare și, apucându-mă strâns de umeri, mă privi țintă în ochi. Tu niciodată n-ai să poți ști cât te-a iubit femeia asta. Tu singur ai fost și ai rămas în inima ei. Pe mine ea mă urăște. Nu, niciodată n-are să mă ierte că am oprit-o să facă pasul la care se hotărâse atunci. Tu nu știi tot ce s-a întâmplat după plecarea ta în Italia. E mult de atunci și pot să-ți spun acum. Toate scrisorile ce mi-ai trimis ca să îi le înmânez, le-am rupt când am văzut ce luptă se da în sufletul acestei femei nefericite. Totuși, la un moment dat, s-a hotărât să-și părăsească totul, casa, bărbatul și copilul pe care l-adora. Era gata să înceapă procesul de divorț când, după un complot pe care îl organizasem cu părinții, am reușit să o împac și să o aduc iarăși în căsnicia ei. Părea apoi că s-a resemnat. Vezi tu, aveam pe atunci credința fermă că fac un bine. Voiam să sting de la început iubirea asta dintre voi. Mi se părea o cădere, o învingere pentru ea. Parcă pierdeam un ideal. În mintea mea mi-apărea ca o statuie coborâtă de pe un piedestal de unde o văzusem dominând senină, stăpână, triumfătoare. Ce vrei? Așa vedeam, așa judecam pe vremea aceea. Azi văd altfel, dar e prea târziu. Am crezut că fac un bine și am fost cauza unui imens rău ce nu se mai poate îndrepta. Îți spuneam că, acum 1 an, am venit aici și, cum am sosit, m-am repezit să văd pe Geta. N-a fost chip. Încredințat că mă ocolește, i-am scris și după vreo 10 zile mi-a răspuns. Ce rău îmi pare că nu e la mine scrisoarea aceea ca să vezi câtă durere concentrată e în rândurile acelea. După ce se scuză de faptul că nu m-a primit, îmi descrie nefericita ei viață mie, care, după cum spunea ea,
Am fost amestecat în întâmplările vieței ei, încât am o parte mare de răspundere de care nu mă pot descărca. Îmi mărturisește că ani de zile mi-a purtat pică pentru faptul că am contribuit să nu se despartă și am lucrat să sting iubirea dintre voi. Cu drept cuvânt, biata femeie mă întreabă azi: cui credeam că fac bine? Ei, bărbatului, sau ție ca prieten al meu? Niciunul dintre toți trei nu este fericit, pe când dacă o lăsam să se despartă, cine știe? Bărbatul ei din ce în ce a ajuns mai rău, căci bolile și patimile cresc cu vârsta. Au venit apoi copiii și ea s-a resemnat. Când stai și te gândești la atâtea alegeri nepotrivite, doi oameni care niciodată nu se pot măcar stima, forțați să trăiască alături continuu în ceartă mută, zilnic în luptă surdă de roadere și istovire. Lanțul pe care nu l-ai rupt la timp se strânge din ce în ce mai mult. Dar omului slab îi trebuie stăpân. Termină ea, rugându-mă să o iert și să o plâng. Stam mut și ascultam, dar nu mai puteam urmări șirul cuvintelor care îmi sunau în minte prelung și fără legătură. Urechile îmi vâjâiau și sub palmele care îmi sprijineau capul greu, amețit, simțeam bătaia tâmplelor fierbinți. Cuvintele lui mi se înfipseră în minte și le auzeam mereu chinuitor. Iubirea aceasta voiam să o sting chiar de la început. Vremea a stins-o. Dar oare sub cenușă acolo n-a mai rămas nimic? De la o vreme nicio vorbă nu mai puteam auzi, căci începu pe punte să sufle un vânt răutăcios. Se întunecase de tot. Am rămas amândoi tăcuți, într-un fel de amorțire vagă, cumplit de dureroasă. Noi singuri mai stam încă afară pe puntea vaporului, în neagra întunecime a nopții. Dar nu puteam vorbi. Niciun cuvânt n-a mai schimbat tot drumul. Ce aveam să ne mai spunem? Căci inimile noastre erau acum golite până la fund de tainele păstrate atâta vreme acolo. Știa mai mult decât ar fi trebuit. Acum ne apăsa mai greu povara acelor noi mărturisiri, căința pentru cele ce au fost odinioară și regretul pentru cele ce n-au putut să fie. Târziu de tot m-am ridicat cu trupul amorțit de vântul tăios ce sufla pe fața apei. Eram pătruns până la oase de umezeala nopții reci de toamnă întârziată. Nicăieri nimic nu se vedea. Cerul era înourat și totul în jurul nostru cuprins de întuneric. Vaporul vechi, cu încheieturi slăbite ce scârțiau mereu, lupta din răsputeri să învingă apa și vântul dimpotrivă. Iar zgomotul mașinii cu piesele uzate care băteau suflând greoi și în cadență, părea o răsuflare de om bătrân și gârbov ce-i pus să facă o muncă prea grea pentru puterea lui. De câte ori ne apropiam de mal, se desprindea de ceață un șir de umbre negre care se clătinau trezite de ropotul de valuri. Erau sălcii bătrâne cu trunchiuri scorburoase, cu crengile plecate ca niște vrăjitoare din basme cu pletele încălcite, spălându-se în apa aceea neagră, răscolită de helicea vaporului în mers. Înainte de a dormi, am mai privit odată în golul depărtărei, să văd de se zărește ceva în calea noastră. Nimic nu se mai deslușea înainte, nimic nu se arăta în haosul pustiu și plin de întuneric, spre care goneam orbiși, fără răgaz. Pe când în urma noastră, pe drumul cel făcusem, o dungă de fum rar se prelungea plutind ușor un timp, până se topea de tot pierdută în spațiu. Și mai departe nu rămânea nimic, nimic în urma noastră. Sulina, 1915